fie mai puțin teamă de mine, iar noi trebuie să stăm de vorbă cu toată seriozitatea." Și, fără să mai țină seama dacă l-a auzit sau nu, se sprijină cu coatele pe masă și își freacă fața cu palmele. Zăbovește așa câteva minute, cufundat într-o dublă tăcere, cea din el și cea din jurul lui. Când își ia mâinile de pe ochi, o zărește pe Silva stând în fața lui pe marginea scaunului, încordată ca un atlet ce așteaptă doar semnalul de începere a întrecerii. Îi zâmbește îndurerat și îi spune: "Va să zică așa, până într-atât v-ați schimbat. De când v-ați întors din Franța, parcă ați fi cu totul alta." Martina îngălbenește, dar se bucură de adăpostul pe care îl oferă clar-obscurul încăperii. Nu i-a surprins spaima, căci iată-l continuând: "Ați uitat până și de promisiunile și jurămintele pe care mi le-ați făcut. Nici nu vă mai amintiți de ele, nu-i așa? Chiar nu mai vreți să știți nimic?" Martina strânge pumnii sub masă cu o încrâncenare convulsionată. Nu-și poate desprinde privirea de pe chipul acesta bărbătesc și aspru, de la ochii scânteitori ce o fac să amețească, de la buzele cărnoase și expresive, acum umflate și împietrite de dispreț și dezamăgire, de la bărbia energică cioplită parcă de mâna tăioasă a violenței. Cum să-și aducă aminte? Cum? Când aceea nu eram eu, îi vine să strige. E silită însă să-și încleșteze dinții din răsputeri. Nu de alta, dar își dă seama de un lucru. Caral n-ar fi în stare să tacă, Caral s-ar răzbuna. "Știu," murmură ea încet, cu capul plecat. Caral zâmbește din nou cu și mai multă amărăciune. "Știți deci că mi-ați jurat strâmb." Înțelege că a căzut într-o capcană, dar e prea târziu. Tremură toată. Acum însă nu de frig, ci cuprinsă de fierbințeală. E îngrozită de puterea pe care acest om o exercită asupra ei. Parcă ar avea două perechi de mâini. Unele se odihnesc liniștite și blânde pe tăblia mesei, iar celelalte, invizibile, îi încolăcesc trupul și o trag spre el cu o putere irezistibilă. De unde izvorăște această putere? E totuși cam de o vârstă cu ea, sau, cel mult, cu un an, doi mai mare. Ar putea să fie frate. Deodată îi apare în fața acel uriaș buchet de trandafiri roșii, în sclipirea de mătase a soarelui de dimineață, și, fără voia ei, retrăiește cu aceeași intensitate acea stranie și magică beție în înrăurata și răcoroasa lor îmbrățișare. E în puterea acestui om ceva nălucitor, nefiresc, de un farmec ce te subjugă. Clar obscurul din jurul ei se îngroașă și se îmbibă de aroma grea a vinului roșu. E amețită și totul se învârtește cu ea, căci în același timp, dinspre albul imaculat al nordului, răzbate până la ea o chemare, palidă, dar neofilită, îndepărtată, dar stăruitoare. Martina e ca un ac magnetic vibrând cu încordare între doi poli. Se pierde întrucâtva pe ea însăși din propriul câmp vizual, ori se mistuie risipindu-se în ceață. Se dedublează și din nou se contopește într-o singură ființă. Nu e îndeajuns Silva ca să poată continua o iubire moștenită și nici îndeajuns Martina ca să reziste multă vreme farmecului seducător al acestui bărbat întâlnit pe neașteptate în drumul spre viața surorii sale. În fiecare zi înmormântăm cel puțin o iluzie, domnule Caral. Ce putem face? Asta-i soarta oamenilor. Vedeți, nici măcar Oto nu mai spuneți, o întrerupse el. Înainte, așa îmi spuneați. Ce să-i răspundă? Ce? Deodată își revine și, prinzând curaj, își lasă mâna pe mâna lui. Gestul ei e la fel de primejdios pentru amândoi. Îi simte fiorul a idoma femătului unei coroane de copac tânăr, ușor scuturat, dar atât, nimic mai mult. Nu putem face nimic, dragă Oto. Așa stau lucrurile, se încumetă ea să-i vorbească, dându-și seama că începe să fie stăpână pe situație. Trebuie să plec acolo, să-i asigur un ajutor atât timp cât mai există vreo speranță de salvare.
Gândește-te că el nu mai așteaptă nimic decât această salvare și o așteaptă numai de la mine, cu credința că numai eu voi pune în mișcare cerul și pământul ca să-l salvez. E totuși soțul meu și nu e singur Otto. Mai sunt cu el alți 13 tovarăși de suferință și fiecare dintre ei are o soție, o mamă, un tată, o logodnică, o iubită, o familie. Aceștia n-au nicio posibilitate să-i ajute. Dintre toți, numai eu dispun de mijloacele necesare pentru salvarea vieților a 14 oameni aflați în primejdie, sau cel puțin pentru a încerca acest lucru. Așa gândesc eu. Cum văd însă, dumneata nici nu te-ai gândit la așa ceva. Îți închipui oare că aș putea fi fericită alături de dumneata, cu conștiința că n-am făcut nimic ca să-l ajut, deși a fost în puterea mea să o fac? Toată viața mi-aș reproșa că a pierit din vina mea. Ești un mare egoist, Otto. Stă pe scaun în fața ei, posomorât, cu fruntea plecată. Martina își dă seama că se simte umilit, dar că în adâncul lui, spiritul dreptății se înfruntă cu orgoliul rănit. Un egoist, izbucnește deodată cu o voce întunecată. Da, egoist pentru că te iubesc, pentru că te iubesc atât, atât. Nu, niciodată nu vei ști cât de mult te iubesc. Dacă m-ai iubi în aceeași măsură, ai fi și dumneata o mare egoistă. Și văzând că Martina tace, se grăbește să întrebe. Ăsta e ultimul dumitale cuvânt, Silva. Silva. Cel puțin dacă ar spune Martina. Cât de frumos ar suna numele ei pe buzele lui jignite și dezamăgite. Își încordează toate puterile ca să poată da din cap un semn de aprobare, fără să rostească un singur cuvânt. Caral se ridică și ea. Sfârșitul. Stau față în față, țintuit unul de altul cu privirea. Între ei nu-i decât o masă. Și totuși, ce distanță! Caral se uită la ea cu ochii întristați și plini de reproș. Martina se uită la el cu o sete nepotolită, de parcă l-ar vedea pentru ultima oară. Ah, dacă acum n-ar ține seama nici de masă, nici de cuvintele ei și... Împăcănit de ușă și a rămas singură. Singură, cu o furtună răscolitoare de sânge în inimă, în suflet. Cât de ușor i-a dat ascultare, prea ușor. E profund decepționată. De fapt, dorise să nu plece, să rămână, să fie din nou acel Caral de odinioară care gonea sălbatic peste toate obstacolele, acel Caral cu brațele atât de puternice, atât de cuceritoare. Se repede la fereastră, o deschide, se apleacă în beznă, împinsă de o dorință nestăvilită. I se pare că vede o umbră mișcându-se, dispărând printre arbori și toată ființa ei strigă. Otto, Otto, dar buzele încleștate refuză să pună în libertate chemarea ei deznădăjduită. De altfel, poate că totul nu-i decât o amăgire, o iluzie. A plecat fără să-i spună o vorbă, fără să-și ia rămas bun. Nu se mai gândește la nimic, așa cum e, se furișează din odaie, dă fuga pe scări și coboară în grabă spre ușa din spate și iese în grădină. Cunoscuta cărare o trage tot mai departe. E o noapte întunecată, fără lună, fără stele. La tot pasul câte o ramură își fituiește obrajii. Zidul, cu inima gata să-i spargă gâtlejul, umblă de colo până acolo de-a lungul lui în sus și în jos, încă o dată și încă o dată. Nisipul îi scârție sub picioare. Și zgomotul se aude de bună seamă și peste zid. Și totuși nimeni nu vine dintr-acolo, nimeni. Îi arde gâtlejul, o ustură ochii. Liniștea câștigată atât de greu în ultimele luni și despre care își închipuia că e indestructibilă, s-a spulberat. Ce o atrage spre acest om care a pătruns în viața ei cu dreptul îndoielnic al erorii? În viața ei, când de un an aproape nici nu mai știe de o viață proprie. De altfel, dacă el ar afla ceea ce ea nu-i va spune niciodată, n-ar putea oare să o întrebe cu același drept de ce s-a strecurat în viața lui ca să-i transforme fericirea într-o nedreaptă suferință? Nu poate fi pus totuși la îndoială faptul că, alături de Silva,
de adevărata Silva, a fost fericit, și că ar fi fericit și acum, cel puțin în amintire, dacă n-ar fi survenit schimbarea pe care el n-o bănuiește. Ghimpii semnelor de exclamație îi se înfigă în inimă ca niște piroane, dar în același timp o șoaptă subțire venind din ascunzișurile cele mai adânci ale sufletului îi spune ca un avertisment: du-te, nu mai sta, îndepărtează-te de el cât poți de mult, fugi până nu e prea târziu. În grădina de peste zid nu se aude nici cea mai firavă suflare de ființă omenească. Doar frunzele copacilor foșnesc nepăsător și rece. O ploaie măruntă începe să se cearnă încet, încet. Nimeni. Așadar, sfârșitul. Sfârșitul adevărat. Târziu abia, cu mult peste miezul nopții, trecu Martina pragul somnului, spre a păși pe acele meleaguri despre care nimeni nu știe dacă sunt într-adevăr preimaginea morții. Pentru câteva ceasuri încetă să mai fie și Silva și Martina. Era doar capitolul 7. Turner Soc se răzbună. Cu mâinile împreunate, Martina sta pe scaun aplecată asupra telegramei semnate doar cu inițialele A.A. O telegramă scurtă, o singură frază. Un ultim salut și la revedere uscatului și dumneavoastră A.A. Neînfricatul Alvin Anderson, neînfricatul și nobilul Alvin Anderson. Nu acceptă nicio plată, deci în cazul în care expediția se întoarce așa cum a plecat. Dacă norocul va fi cu noi, recompensa mea vor fi viețile salvate. Așa i-a spus înainte de a părăsi portul și Martina vede mereu în fața ei ochii lui albaștri viorii, aspri și totuși fermecători, care o țintuiau cu o privire plină de admirație, cu atât mai evidentă cu cât se străduiau să o ascundă. Telegrama, datată 15 iunie, fusese expediată din Vardo. Așadar, A.A. respectase termenul cu o punctualitate exemplară. În clipa asta, Martina își croiește drum spre Terra Nova, navigând printre ghețurile mobile ale Mării Barents. Martina. Acum e mulțumită că a știut să se împotrivească amabilității lui curtenitoare în alegerea denumirii vasului. Anderson pretindea că numele de Silva ar fi un simbol frumos, menit să influențeze reușita expediției, întrucât numele la provă al femeii care n-a precupețit niciun efort ca să-și salveze bărbatul, ar avea un efect moral nemaipomenit asupra întregului echipaj. Martina fusese însă de altă părere, amintindu-și cu acest prilej că nici celebrul citat din Sofocle, nimic mai puternic ca omul, gravat de oamenii profesorului Rauchberger pe puntea de comandă, nu salvase Vindobona de la pierzanie. Și totuși nu putea spune lui Alvin Anderson pur și simplu: nu, domnule, asta ar fi mai grav decât un pavilion fals deasupra vasului dumneavoastră. A avut și așa destulă bătaie de cap până să-și impună punctul ei de vedere. În cele din urmă vasul fu botezat Martina, în cinstea surorii dispărute, care toată viața l-a iubit pe acela pe care vașnicul echipaj se ducea acum să-l salveze cu numele ei la provă. I-a ascuns firește satisfacția pe care o încerca la gândul că măcar această navă, de-a cărei reușită depindea totul, nu va purta la provă un nume substituit. Așadar, vaporul a pornit la drum, iar ei nu rămâne acum decât să aștepte întoarcerea la Tromso a neînfricatului Alvin Anderson, la începutul iernii ori abia în vara anului viitor. 4 luni, sau cine știe, poate chiar 11. Preferă să se împace de bunăvoie cu această perspectivă, nu de alta, dar cu o situație de care oricum nu poți scăpa, e mai bine și mai înțelept să te împaci. Vara hotărâ să o petreacă în Șumava și, pe urmă, o îngrozea singurătatea, populată numai de gânduri veșnic încordate spre tăcutul și întunecatul nord. Ar putea să plece la mătușa Fanny, ori să-l invite pentru o scurtă perioadă pe bătrânul ei socru, care, dintr-un reproș viu, se transformase în adoratorul ei cel mai smerit. Nu, mai bine nu. După această radicală schimbare în felul lui de a gândi, care îi se părea cumpărată,
îl suporta și mai greu decât înainte. În definitiv, ar putea să mai facă o călătorie ca anul trecut sau, cine știe, poate că Toman ar saluta cu bucurie dacă s-ar familiariza măcar un pic cu domeniul lui de activitate. Ar putea să se înscrie ca externă la... Nu, o pufni râsul închipuindu-se cum stă pe băncile sălilor de cursuri ale universității și se străduiește să urmărească niște prelegeri din care nu pricepe mare lucru. Nu realiză nimic din aceste planuri și totuși vara trecu repede, aproape neobservată. Asta datorită excelentei idei de a-și invita colegele de la pensionul unde, cândva, petrecuse 4 ani împreună cu Silva. Însăși corespondența cu direcția pensionului și căutarea cu mijloace aproape de detectiv a unor nume pe jumătate uitate și a unor adrese absolut necunoscute, îi oferi prilejul unei destindere atât de necesare și atât de binevenite. Până la urmă tot izbuti să pescuiască 5 dintre ele. Fostele colege se arătară destul de surprinse de interesul ei neașteptat, dar în ciuda faptului că toate erau căsătorite, nu refuzară invitația, fie și din simplă curiozitate. Și astfel, grădina uriașă de pe Șumava, cufundată de obicei în adâncul unei jalnice tăceri, se învioră deodată de ecoul unor sunete noi, neobișnuite. Ca o cupă veche de cristal scoasă proaspăt din vitrină, care prinde să freamăte în timp ce după ani și ani de zile e umplută din nou cu vin. Aveau atâtea să-și spună. Forfote, zarvă, excursii, evenimente înlănțuite, agitație neîntreruptă, nici o clipă de răgaz sau de singurătate. Ce minunat! Și cât de bine îi făceau toate astea! Un zid gros, ce o despărțea de amintirile anului trecut, când fusese cu Silva la Karlovy Vary. Curând se împlinește 1 an de când au plecat împreună în Franța. Și Martina se îmbată de numele pe care îl rostesc și îl strigă 5 guri vesele și lipsite de grijă. Silva, Silva! Se deprinsese de mult cu noul ei nume și, totuși, de data asta, cât e de pur, nicio umbră de bănuială nu-i tulbura firescul. Și ce frumos sună! Silva, Silva! Martina are sentimentul că a ajuns la un punct de răscruce. Da, de aici încolo totul se va schimba. Desfășurarea evenimentelor va cunoaște o întorsătură fericită. Vântul prielnic a și început să adie. Cealaltă Martina, adevărata, alcătuită din lemn și metal trainic, zilnic o vede în închipuirea ei, azvârlind colaci de fum negru prin labirintul sloiurilor rătăcitoare, se și apropie de țintă și, cine știe, poate a și atins-o dacă, firește, capriciile imprevizibile ale gheții nu i s-au împotrivit. Să nu fi fost mătușa Fanny, care a considerat întotdeauna a fi de datoria ei să țină evidența datelor importante ale familiei și să vegheze asupra respectării lor cu strictețe, Martina nici n-ar fi realizat poate apropierea comemorării propriei sale morți. Scrisoarea intransigentei mătuși a avut darul să trezească în ea cele mai triste amintiri. A trecut deci 1 an de când a încetat să mai fie ea însăși. Croazi, stația de tranziție de la o viață la alta. Încearcă din nou același sentiment ca atunci când, după ieșirea din sanatoriu, se afla la cimitirul central din Viena, în fața criptei pe al cărei frontispiciu, alături de numele părinților, era gravat și numele ei. 1 an întreg. Devenise oare în acest timp Silva cu adevărat? Redobândise oare ceea ce îi se furase cândva prin tragerea la sorți? Și se tot asigura în sinea ei că totul era așa cum își dorise și aștepta cu nerăbdare ca vestea din nord să-i confirme și ea, printr-un verdict irevocabil, că izbutise în sfârșit să depășească acea nefastă oră dintre cele 2 nașteri. Toamna o surprinse din nou la Praga. Ispitele grădinii în ceasurile înserării, vecinul primejdios, Aș, își sugera singură credința că e înarmată împotriva lui cu o imunitate desăvârșită. Caral nu avea loc în viața ei, nu l-a avut și nici nu o să-l aibă vreodată, își repeta mereu cu încăpățânare în sinea ei, până când îi se părea că e convinsă.
și în acest timp se agățea cu toată ființa și cu toate gândurile de vasul lui Anderson, de Martina ei. Aceasta se odihnește, desigur, de multă vreme în împresurarea docului de gheață, iar săniile trase de câini flocoși și rezistenți de mult brăzdează întinsele câmpii de zăpadă ale insulei Terranova, croindu-și drum spre miază noapte. Rachetele semnalizatoare țâșnesc spre cer în nopțile senine, sporind splendoarea constelației polare cu jerbele colorate ale meteorilor căzători. De la prova vasului se trag din când în când salve de tun prelungite. Echipajul, distribuit cu ingeniozitate, construiește în perimetrul unor marșuri de câteva zile piramide de gheață prevăzute cu alimente și indicatoare de direcție pentru naufragiați. Întreprinde tot, fără îndoială, tot ce stă în puterea minții și a mâinilor omenești, pentru ca 14 oameni, dacă mai trăiesc, să fie smulși direct din fălcile fioroase ale morții albe. De altfel, Martina nu mai e la Praga atât de izolată cum era. În biroul notarului ei o întâlni cu totul întâmplător pe doamna Erlebachova și, curând după aceea, stabili contacte cu niște cunoștințe mai vechi. Doamna Toman, născută Oliciova, nu cumva rudă cu răposatul Antonin Olici, chiar fiica lui, și astfel ieși la iveală că doamna Erlebachova și soțul ei Max, directorul băncii de credit, își aduc aminte de Martina încă de la Viena, de pe vremea când ea era o fetiță mică, iar tatăl ei, marele și puternicul bărbat din spatele fațadei patinate și cât se poate de discrete a palatului din Herrengasse. Martina, de bună seamă, îi făcuse de la prima vedere o impresie bună, și de ce nu? O femeie tânără de 21 de ani, o făptură aparent fragilă și, totuși, înzestrată cu o energie și o fermitate neobișnuită. O femeie care a scos pur și simplu din pământ o expediție pentru salvarea soțului ei, sacrificându-și în acest scop aproape toată averea. Excepțională femeie prin însușirile ei și prin înfățișarea ei nespus de frumoasă. O vizită pe Martina la Bubeneci și, aflând cu acest prilej că trăiește însingurată printre remarcabilele colecții de obiecte artistice moștenite de tatăl ei și conservate cu grijă și înțelegere pentru neprețuita lor valoare, o invită să participe la joile ei culturale, când se aduna la ei o mică, dar aleasă societate de intelectuali, în fața căreia profesorul universitar de filologie clasică, Vilamovici, consilier al curții imperiale, își citea celebrele sale traduceri din operele anticilor greci. Mediul în care ajunsese Martina avea în el ceva neobișnuit și surprinzător. În salonașul de o desăvârșită intimitate nu se aprindea în asemenea împrejurări candelabrul mare. Ardeau aici doar niște lumini reduse și voalate. Într-un clar obscur fermecător, menit să înlesnească puterea de concentrare și în care, de pe pereți, sclipeau cu fulgerări nedefinite ramele late ce încadrau operele unor vechi maestri ai picturii germane și olandeze, consilierul curții imperiale citea din Fedra lui Platon. Frumosul bărbat Vilamovici, un bătrâior înalt cu părul alb pieptănat pe spate, cu mâinile însuflețite de mișcări suple și grațioase, cu o voce plăcută, răsunând melodic în tăcerea adâncă. Spinările încovoiate și frunțile sprijinite în palma ale auditorilor, ce se aplecau smeriți spre fântâna înțelepciunii milenare a unei lumi de mult dispărute. Doamna Șerberova, Șerber și Chionig, pânzeturi angro, excelentă pianistă, absolventă a conservatorului din Leipzig, care, în încheierea seratei, a cântat din Bach cu o sensibilă înțelegere pentru stilul său clasic și cu o devoțiune de-a dreptul evlavioasă. Fiul doctorului Berlach, redactorul șef al ziarului Prager Tageblatt, actor care în pauzele de odihnă ale consilierului curții imperiale a recitat din Divanul Occidental-Oriental al lui Goethe într-un mod atât de captivant, încât li se tăiase tuturor răsuflarea. Toate acestea au avut darul să o impresioneze puternic pe Martina, dezvăluindu-i un climat cu totul nou și neobișnuit.
Săptămâna următoare fu invitată la o seară Sofocle, când a avut prilejul să cunoască alți oaspeți, printre care se numărau tânărul poet Freund, înaltul funcționar guvernatorial Honisch, doi profesori de la Universitatea Germană. Atunci se trezi în ea pentru întâia oară sentimentul apăsător că toate aceste familii germane din Praga trăiau ca într-o seră artificială, închisă hermetic. În ciuda faptului că mai toți erau legați de Praga prin origine sau profesiune, sau prin amândouă deopotrivă, de mai bine de 20 ori chiar 30 de ani, acești oameni nu știau nimic despre Praga cehă, nu învățaseră un singur cuvânt ceh, nu fuseseră atrași niciodată, nici măcar din simplă curiozitate, să viziteze sălile de concert cehe sau Teatrul Național. Și dacă totuși se întâmpla să pătrundă în sfera lor vreo știre despre viața artistică sau științifică a celeilalte Praga, o primeau fără interes și uneori cu un adaos de indiferență disprețuitoare. După tată de neam ceh, Martina se arătă uimită și chiar lezată de atitudinea lor, dar ori de câte ori aducea vorba despre experiența ei personală, o ascultau cu o indulgență curtenitoare, ceea ce voia să semnifice că soției unui cercetător al Arcticii îi se pot ierta asemenea înclinații interesante, chiar dacă oarecum excentrice. După lunile de singurătate, gusta cu pofta acest nou mod de viață. În felul acesta, timpul încărcat de așteptarea veștilor din nord trecea mai repede și mai neobservat. Zilele trecătoare se rostogoleau în noapte ca apa peste stăvilar. Niciodată nu se simțise atât de perfect eliberată de trecut ca acum. Martina, un nume uitat. Nici acasă, când se întindea în pat și, înainte de a țipi întunericul, o închidea în severa claustrare, nu mai era în stare să gândească sub acest nume. Era încredințată că dacă întâmplător cineva ar striga o Martina în loc de Silva, nici nu i-ar da prin minte să se întoarcă. Nu, sigur nu s-ar întoarce, sigur nu s-ar emoționa, sigur n-ar realiza că această chemare i-a fost adresată ei. Și totuși, când s-a întâlnit pentru întâia oară cu directorul Erlebach, care venea adeseori la Viena pentru a participa la reuniunile convocate de tatăl ei, s-a întâmplat un lucru la care, dintre toate, se așteptase cel mai puțin. L-a recunoscut numai decât în timp ce se îndrepta spre ea cu pasul lui caracteristic, lung și energic, străbătând alături de fiul său întregul salon. Imaginea lui îi rămăsese adânc întipărită în minte, mai cu seamă datorită deosebirii izbitoare de ceilalți membri din categoria sa socială, cu care tatăl ei venea în contact la birou și în particular. Avusese întotdeauna o comportare degajată, lipsită de orice rigiditate. Un om deschis, drept, într-un fel poate chiar aspru. Doamna Tomanova, dacă nu mă înșel, începu el fără ocolișuri pe un ton familiar, aproape părintesc, la care îi dădea dreptul părul său cărunt. Abia apucă să încuvințeze și să-i rostească și ea numele, când el continuă. Cum se face că aveți o memorie la fel de bună ca a mea? Pe atunci erați încă Silva Oliciova, o fetiță care tocmai se întorsese de undeva. Da, de la pension, aveți dreptate. Iar eu i-am adus atunci tati în dar o salbă veche turcească. Vă mai amintiți? O am și acum, domnule director, îi răspunse Martina pe un ton convingător. Și acum? Frumos! Dar să nu uit, îmi permiteți să vi-l prezint pe fiul meu și, eventual, să-l recomand favorurilor dumneavoastră? Întreagăt fie spus, un fiu foarte costisitor. Închipuiți-vă, geolog și pasionat călător, întocmai ca soțul dumneavoastră. Da, ăsta era el, nu se dezmințea cu nimic. Privindu-l, Martinei îi reveneau în minte cu o ușurință uimitoare o sumedenie de întâmplări pe jumătate uitate. După ce soția lui o prezentă celorlalți oaspeți, domnul Erlebach o conduse într-un colț al odăii, o servi cu ceai și prăjituri, apoi, așezându-se lângă ea, deveni deodată grav. Mi-ați dispărut din vedere pentru multă vreme, dar acum vă întoarceți la noi."
Spuneți acest lucru ca și când n-ați fi de acord cu întoarcerea mea." Strânse ușor din numeri și spuse: "Scumpă doamnă Silva, uneori mă gândesc că lumea se joacă zaruri cu soarta noastră, în timp ce noi stăm aici să-l ascultăm pe Platon. Și tot uneori îmi pun mie însumi întrebarea, unde e de fapt adevărata mea patrie? Dumneavoastră ați cunoscut vreodată sentimentul dezrădăcinării? Nu? Atunci nici să nu vă doriți să-l cunoașteți." Apoi, fără nicio tăcere, se grăbi să adauge: "Dacă îmi amintesc bine, ați avut o soră cu care semănați ca două picături de apă. Cum o chema?" Deodată Martina cu greu mai izbutește să-și înghită îmbucătura. "Martina," spuse ea nevoios. "Cum ați spus? N-am auzit." "Martina," repetă ea silindu-și vocea. "Da, da, aveți dreptate, Martina. Ca să vedeți, numele ăsta mi-a ieșit cu totul din minte. Frumoasă fată, din nefericire însă pentru ea n-avea temperamentul dumneavoastră. Întotdeauna i-am atras tatii atenția în privința asta. În comparație cu ea, erați un drăcușor și jumătate. Acum, ce-i drept, aș spune că sunteți un picușor mai gravă, dar nu e de mirare, grijile nu-i sporesc nimănui veselia. Și cum o duce sora dumneavoastră? E și ea măritată?" Își lăsă la iuțeală ceașca pe masă ca să nu-și trădeze mâna tremurătoare și spuse încet cu vocea gâtuită: "Nu, sora mea a murit." "Cum ați spus? A murit?" izbucni Erlebach, răsucindu-se pe sofa. Sărăcuța de ea. Știți, întotdeauna a fost, ca să zic așa, mai plăpândă. Poate mă înșel, n-aș vrea deloc să o nedreptățesc, dar mie îmi făcea această impresie." "N-am voie nici să roșesc, nici să pălesc," își impunea cu îndrăjire Martina, numai că voința ei nu fu de bună seamă destul de puternică, deoarece Erlebach se grăbi numai decât să adauge: "Iertați-mă, n-am vrut să vă jignesc sentimentele de soră distinsă, doamnă, dar știu și eu, mi-a lăsat poate această impresie pentru că sunt de o exigență mult prea exagerată, firește în ceea ce privește temperamentul." "Cred că vă înșelați," îi replică ea după ce izbuti să-și domine gâtlejul sugrumat de emoție. "De ce sărăcuța? Martina n-a fost lipsită de temperament, dar n-a avut noroc. Mă văd obligată să o apăr în fața dumneavoastră. N-a avut niciodată noroc, asta-i tot. Până și viața și-a pierdut-o într-o întâmplare nenorocită. Ne-am răsturnat amândouă cu barca în mare. Iar azi ar fi fost măritată dacă pretendentul ei nu m-ar fi cunoscut și pe mine." Într-adevăr, n-ar fi prevăzut niciodată că minciuna avea să-i pricinuiască și acum atâta bătaie de cap și atâta suferință. Erlebach se uită la ea și, lăsând repede ochii în jos, spuse: "Da, recunosc că fericirea și ghinionul joacă uneori în viața omului un anume rol. Uneori un anume rol. Asta trebuie subliniat. Personal, mă socotesc fatalist în proporție de cel mult 50%. În ziua aceea, Martina se întorcea acasă revoltată la culme. Primul om care și-a adus aminte de ea să vorbească despre ea în astfel de termeni. Cum adică sărăcuța? De ce? Dacă ați ști cât de mult vă înșelați, domnule Erlebach. Ce să mai vorbim? Aceste mașini vii de calculat sunt într-adevăr oarbe în fața realității. Ochii în ochi cu sărăcuța o căina pe sărăcuța. Dacă ați bănui, domnule Erlebach, că moartea a auzit judecata dumneavoastră și că ați răscolit în ea cumplita curiozitate de a afla ce mină ați face dacă și-ar putea permite să vă demonstreze. Acasă, fără să mai aprindă lumina, se prăbuși într-un fotoliu și începu să plângă. Din păcate nu-și poate îngădui această demonstrație. E moartă, moartă pentru totdeauna și uitată. Condamnată la tăcere. Singură s-a condamnat și s-a înmormântat. Un regret fierbinte, arzător, îi se ridică din măruntaie spre inimă și i-o strânge fără milă, într-un cerc de fier încins. Erlebach, cel puțin, a vorbit și și-a adus aminte.
pe când ceilalți... Această constatare amară pătrunde în ea ca un incendiator cu torța aprinsă într-o casă lipsită de apărare. 20 de ani a trăit în umbra surorii și acum, din toate, nu i-a rămas nimic, nici numele, nici măcar o vorbă bună și mângâietoare. Tăcerea adâncă se boltește în preajma ei ca o criptă. Afară, peste grădini și peste casele întunecate, se întinde tristețea nopții de toamnă. Martina stă aplecată peste pervazul ferestrei deschise, trage adânc în piept aerul rece și privește fix în pustietatea neagră ca bezna. Felinarul cu gaz, aflat nu departe de poarta cu grilaj a vilei, clipește în bătaia vântului. Sus pe acoperiș, suflarea lui neîndurătoare vuiește și schiaună, un vaier neîntrerupt și dezolant de durere. Un trecător singuratic, pașii lui scrâșnesc ritmic pe nisipul trotuarului. Cu mâinile în buzunar, chircit într-un pardesiu pe care vântul năprasnic îl lipește de picioare, capul strâns adânc în gulerul ridicat. Depășește casa ei, se îndepărtează, zgomotul pașilor slăbește, se stinge. De la gara apropiată răzbate până la ea șuieratul prelung și tânguitor al unei locomotive. Pe Martina o ia cu frig, acolo afară e lume vie, o lume reală, adevărată, și între ea și această lume se înalță un perete de sticlă. Vezi totul, dar nu poți atinge nimic cu mâna. Și în clipa aceea, pe măsură ce pașii trecătorului slăbesc și se sting, crește în ea, trezită parcă de semnalul mașinii, dorința nețărmurită de a striga spre toate colțurile lumii. Eu sunt Martina, n-am murit, veniți să vă convingeți că trăiesc. Îngăduiți-mi să mă întorc înapoi acolo unde se cuvine să fiu, la locul meu, părăsit într-un moment de condamnabilă nechipzuință, de care azi îmi pare rău. Eu sunt Martina, mă auziți? Martina, Martina! Și din nou se vede în stațiunea la Bol cum se furișează în camera surorii sale și cum a doua zi toate lucrurile care până atunci alcătuiseră lumea și viața ei dispar în pântecele vagonului mortuar și trenul se pune încet în mișcare. Măcar o gură de sar a plecat la urechea ei și i-ar spune cu duioșie, Martina, dar asta nu se mai poate întâmpla niciodată, niciodată nu-i va mai fi dat să audă acest nume. Deodată tresare și, dintr-un salt, se îndepărtează de fereastră. Omul acela care acum s-a oprit pe trotuar și se uită în sus spre odaia ei. Sângele în ea începe să fiarbă și, speriat, dă năvală spre inimă. Dar Martina mai are totuși o clipă de ezitare. Îndoiala și refuzul se luptă în ea cu toată înverșunarea. Nu, categoric, l-a uitat. Din fericire l-a uitat. Povestea asta a fost încheiată odată pentru totdeauna. Nu mai constituie acum nici măcar o penibilă amintire. E mai puțin decât nimic. Bărbatul de jos face 2-3 pași pe trotuar și se apropie de felinarul pâlpâitor. Martina închide ochii. Prea târziu. Chipul lui Caral stăruie în ei puternic și adânc. Acum nu mai încape nicio îndoială. Sângele clocotitor face să-i zvâcnească tâmplele. Arterele pe gât și în pieptii se umflă, gata să plesnească sub presiunea potopului înspumat. Și în acest timp, acolo jos, Caral stă neclintit ca o statuie, cu ochii ațintiți spre ea, nevăzută ascunsă în umbra perdelei. Acum încearcă să-și aprindă o țigară, dar multă vreme chibritul se stinge în bătaia vântului. Nu, nici asta nu e acea gură de pe ale cărei buze ar putea să audă vreodată acel unic cuvânt, acel unic nume, acel unic suspin, Martina. Nu, oricât ar mai încerca acest Caral să se agațe de sufletul ei, ea nu-l mai cheamă. N-a întreprins un drum atât de lung și plin de atâtea suferințe ca să sfârșească în brațele amantului. Încet, pe furiș, se retrase de la fereastră. Era o zi însorită și caldă, de parcă nici n-ar fi fost începutul lui octombrie, când Martina se întorcea acasă din obișnuita-i plimbare de după amiază în parcul Stromovka. Tânărul Erlebach, care îi se alăturase acolo,
preamărind pentru a doua oară o întâmplare mult prea străvezie ca să-i poată da crezare, era un însoțitor agreabil. Avea fața băiețandrului ce nu-l dezvăluie încă pe seducătorul ce poartă în ochi lăcomia dorinței, dar și o sfială insurmontabilă în inimă. Un cocoșel încă neîmplătoșat în armura ocrotitoare a penelor tari. Pe Martina o amuzau nespus aceste contradicții care, în prezența ei, aveau darul să-l facă mai stângaci decât era în realitate. Slăbiciunea din seara precedentă se risipise, se ferea din răsputeri să-și mai amintească de ea, ca să nu mai aibă prilej de rușine în fața ei înseși. Omului care a pornit spre un anume cel, urmând un drum atât de... Gata, acum e iar fericită că e Silva Tomanova, căci a fi ea e bine și deschide perspective ispititoare pentru viitor. De altfel, cum și-ar putea îngădui să mediteze asupra unor lucruri atât de minore, când zilnic așteaptă cu o încordare mereu crescândă veștile ce urmează să sosească de la miază noapte? Dacă nu primește nimic luna aceasta, nu-i rămâne decât să aștepte până la primăvară, cu speranța redusă la jumătate. Tânărul Erlebach, flecărind de zor în preajma ei despre America de Sud, despre trecerea lanțului vulcanic al Anzilor, despre imensele inundații din pampasurile aflate în bazinul fluviului Rio Negro, habar n-avea că descrierea peripețiilor sale de călătorie erau ascultate doar cu o jumătate de ureche. Tatălui s-ar minuna probabil văzând ce noroc și ce succes are la fiul său sărăcuța Martina. Numai că sărăcuței nu-i pasă de el nici cât negru sub unghie. Trântie în urma ei portița grădinii. Mâine e joi, își aduse aminte, și consilierul Vilamovici citește din Eschil la lumina volată a lămpilor. În vestiar o întâmpină ca de obicei Cilca. Baia, Cilca, baia, e pregătită, coniță. Azi vreau să fie caldă de tot, Cilca. Postată în fața oglinzii își aranjă un pic părul, cu gândul încă la caragiosul de Erlebach Junior. Zâmbi amuzată. Coniță, da. Și deodată mâna în care ținea pieptenul îi căzu fără vlagă de-a lungul corpului. Lovitura pe care o simțea până în străfundul inimii îi fusese dată de vocea ciudat de ștearsă a Cilcăi. Iar acum nu se mai vedea în oglindă numai pe ea, ci și chipul neliniștit al subretei. S-a întâmplat ceva? S-ar putea să nu fie nimic, coniță, dar, știți, ne-a venit poștă din Norvegia. Pe jumătate răsucită ascultă vorbele Cilcăi, dar încă nu vrea să le înțeleagă. Poștă, da, pentru numele lui Dumnezeu nu. Oare nu s-ar putea amâna povestea asta cu o zi, cu o săptămână, cu o lună? Nu e încă pregătită, nici pentru bucurie, nici pentru durere. Bine, Cilca, deocamdată du-te și mai încălzește apa. Se aude pe ea însăși ca din depărtări. Poate nici n-au fost vorbele ei, ci ale Silvei. Pornește spre camera ei cu pas șovăielnic, de parcă ar purta pe umeri o povară grea ca plumbul, în care sunt îndesate una peste alta teama, bucuria, îngrijorarea și speranțele unui an întreg de așteptare. Ochii o iau înainte, mai iute decât picioarele, căutând telegrama sau scrisoarea, dar în loc de asta descoperă pe masă o lădiță cu adresa ei. Perfect, coletul îi aparține. În privința asta nu încape nicio îndoială, iar expeditorul e Anderson, și asta corespunde. Dar de ce o lădiță? Și ce conține această lădiță? O răceală de gheață îi se așează pe obraj, pe buze, ca o brumă ce se întinde până la rădăcina părului. Acum se va decide totul, odată pentru totdeauna. Acum se va vedea dacă a fost sau nu zadarnic drumul ei chinuit în viața surorii dispărute, dacă au fost sau nu zadarnice toate suferințele și speranțele ei. Acum se va decide odată pentru totdeauna dacă e Silva sau dacă rămâne Martina. Secundele se înșiră cu repeziciune și Martina tot nu e în stare să ia o hotărâre. Ezită. Deodată tăcerea odăii e tulburată de un sunet strident, apoi o scurtă pauză. Martina înmărmurește și nu-și revine decât la al doilea zbârneit de stonerie. Telefonul. Se întinde și apucă receptorul. Alo, alo! Nimic.
Alo, cine e?" În sfârșit o voce nedefinită de la o distanță inconmensurabilă. Alo, acolo e 20513? Nu, aici e 20514. Tăcere. Greșeală. Peste freamătul stins al ghiocului se aud bătând doar ciocănelele arterelor ei. Lasă receptorul în furcă și dă fuga în vestiar. Cilca, repede, Dalta și ciocanul. Sunt lângă lădiță, vreți să vă ajut? Nu, mă descurc singură. Ușa se închide zgomotos în urma ei și în clipa următoare oțelul se înfige cu putere în căpăcelul de scândură. Lemnul trosnește de parcă Martina ar zdrobi niște oase uscate. Cu ce drept își îngăduie acest prefăcut soare de vară să mai ardă peste grădini? De ce are voie să mintă acest potop de lumină, vorbind cu aprindere despre o lume a bucuriei, a veseliei și a lipsei de griji? Martina trage brusc draperiile, se întoarce și cu un aer absent începe să ridice unul câte unul obiectele răspândite pe masă, ca apoi să le pună la loc de unde le-a luat. Aici e totul. Relatarea largă și amănunțită a lui Alvin Anderson, însoțită de o copie a jurnalului de bord. Procesele verbale oficiale prevăzute cu ștampile și scălituri. Hârtiile găsite pe vapor. E plină masa de ele. Documentele au o înfățișare solemnă, chiar ceremonioasă, căci conținutul lor e sugerat de un singur cuvânt în 2 silabe, doar 7 litere. Moartea. Martina stă singură cu ea la masă. Peste câteva zile, ori cine știe, poate chiar mâine, povestea va fi pomenită în ziare. 10-15, eventual 20 de rânduri și gata. Vor veni câteva persoane să o consoleze. Cea dintâi va fi, desigur, doamna Erlebachova. Ori poate fiul ei și gata. Cui să-i mai pese azi de faptul că undeva în oceanul înghețat? Așadar, acesta e sfârșitul drumului. Acesta e rezultatul luptelor și suferințelor ei îndelungate, rodul atâtor nopți fără vise, al zbuciumului ei, oscilând între mustrările de cuget și năzuința spre fericire, între teama de a suporta consecințele și credința în izbândă. Nimic decât moartea. Îmbracă rochia de doliu, văduvă neconsolată a unui bărbat căruia nu i-a aparținut niciodată, și acoperă-ți fața cu vălul tristeții. Da, asta e tot ce-i mai rămâne de făcut. Acum a înțeles. Se poate însuși un nume străin și viața dintre lucruri și oameni. Se poate însuși chiar și un loc străin în lume, dar e cu neputință să-ți însușești ceea ce a fost făurit înaintea trezirii conștiinței în misteriosul atelier al materiei embrionare. Simplul nume și asentimentul oamenilor înșelați de asemănare n-au izbutit niciodată să facă din ea o silvă autentică și n-au devenit acea punte peste prăpastia unicului ceas care s-a întins între nașterea ei și nașterea surorii sale. A curmat prin silnicie desfășurarea fenomenelor și semnificația valorilor statornicite în lumea realităților manevrabile. Dar cealaltă lume care se arcuiește deasupra acesteia ca o boltă înstelată peste orizontul pământesc a rămas neatinsă de opera ei pitică în furnicarul eforturilor omenești. A eliberat din lanțuri minciuna rapace și aceasta n-a făcut decât să-și înfigă colții în propriile ei speranțe. Atâta tot, nimic altceva nu s-a petrecut. Vasul, plutind sub culorile adevăratului ei nume, a sosit la destinație cu întârziere. S-a întâmplat ceea ce probabil a trebuit să se întâmple. Dacă e scris în cartea vieții, spun mahomedanii, și Martina admiră înțelepciunea lor. Dacă e scris în cartea vieții ei că i-a fost dat să trăiască în umbra surorii și să nu iasă din ea decât cu prețul semănătoarei de nenorocire, cum a putut spera că îl va salva pe Toman? Silva ar fi izbutit fără doar și poate, pe când ea... Soarele de mult s-a lăsat în asfințit. În pântecele sângeriu al amurgului cuprins de durerile facerii se zămislește noaptea. Stele reci, clipitoare,
Răsar deasupra orașului, în ale cărui vine sângele licărește în beznă prin șiragul de lumină al lămpilor electrice. La răsărit, înspăimântătorul glob portocaliu al lunii se saltă peste zare. Cortegiul mortoar al orelor pășește într-o tăcere mută pe la fereastra slab luminată. Secundele se preling ca niște picături în susur ritmic de pe pendula ceasului cu picior din spatele Martinei, iar Martina citește fără răgaz, în timp ce filele întoarse foșnesc de zor în mâinile ei înfrigurate. Va să zic că așa a fost. Dacă lui Alvin Andersen nu i-ar fi venit ideea să depășească promontoriul nordic al insulei Terra Nova de la apus spre răsărit, de la capul Nasavski până la capul Middendorf, soarta naufragiaților de pe Vindobona ar fi rămas nelămurită pe vecie. În anumite momente însă Martina îi ia anume de rău această precizie. Are sentimentul că incertitudinea era de preferat cunoașterii unei realități imuabile. Acolo, la 10 kilometri nord-est de țărmul pe care, cine știe, ar fi putut să-și găsească eventual salvarea la vânătorii de animale cu blănuri ce bântuie regiunea, a fost instalată ultima lor tabără. Realitate imuabilă, dar bine, trupul lui Toman încă n-a fost descoperit. Nu, altfel, mai exact, din resturile celor 5 corpuri găsite, sfâșiate și roase de fiarele flămânde, numai 2 au putut fi identificate cu precizie. Se afla oare Toman printre cei ce n-au putut fi identificați? Și de ce numai 5 trupuri în loc de 14? Descoperirea numai a 5 trupuri în loc de 14 poate fi explicată cu ușurință în 3 feluri și cât se poate de repede, scrie AA cu litera lui mare și strâmbă într-o germană stâlcită. Ori 5 dintre naufragiați n-au suportat chinurile marșului nespus de anevoios din țara Alexandrei până la Terra Nova, pe un traseu lung de peste 600 de kilometri în linie dreaptă, ori trupurile lipsă au fost fie înghițite de mare prin crăpăturile gheții, fie târâte și împrăștiate aiurea de fiarele sălbatice, ori naufragiații s-au împărțit dintr-un motiv anume în câteva detașamente mai mici, încercând fiecare să răzbească spre miază zi pe propriei răspundere. Dar după starea în care se afla tabăra lor, pare exclus ca vreunul dintre membrii echipajului Vindobonei să mai fi rămas în viață, căci din cauze necunoscute nouă și pe care probabil nu le vom descoperi niciodată, naufragiații erau în cea mai mare parte echipați atât de slab pentru un marș atât de dificil, încât moartea lor nu mai era decât o chestiune de timp. De altfel, cine știe, s-ar părea ca explicația întregii nenorociri să fie cuprinsă în jurnalul alăturat. Moartea. Orice speranță sfârșește în fața acestui cuvânt. Noaptea a depășit de mult zenitul și se înclină spre zorii unei zile noi. Luna cucoțată deasupra orașului a dormit, aduce cu chipul palid al unui străjer răpus de oboseală, dar Martina e veșnic cufundată în lectura ei. Bănuise vreodată Toman că acestea aveau să fie ultimele scrisori care îi vor parveni de la el? Își închipuise vreodată Silva că într-o bună zi ar fi putut să adauge la scrisorile păstrate în cutia de lemn aceste file rupte, incomplete și parțial distruse de umezeală, dintr-un jurnal destrămat de intemperii? Și oare le-ar fi primit vreodată dacă ar fi fost în locul meu? Se întreba Martina, dusă pe gânduri, în timp ce lacrimile estompau în fața ochilor ei scrisul acesta drag, așternut pe hârtie de o mână înmormântată de mai bine de un an în fundul oceanului înghețat, sub razele nemiloase ale fiorosului soare polar. 31 august. Benson, conducătorul nostru. Bună alegere. Un om de fier. Mai râde voios în timp ce noi, ceilalți, cădem frânți de oboseală. Azi a nins, zăpadă amestecată cu ploaie. Răzbim cu greu prin mocirla de gheață în care săniile grele se afundă la tot pasul. De multe ori trebuie să depunem toate eforturile ca să mai înaintăm câțiva metri spre sud-est. Azi am făcut chiar 5 kilometri mergând toată ziua. Dar veni odată gerurile. Pe gheața întărită, înaintarea noastră spre uscat o să meargă mai repede și mai vesel.
Sau, cel puțin dacă firele de apă s-ar ivi în direcția noastră. Trebuie să străbatem zilnic minimum 10 kilometri dacă vrem să ajungem la Terra Nova înainte de a începe iarna polară. Altfel suntem pierduți. Acum suntem nevoiți, adeseori, să croim drum săniilor folosind casmaua și lopata. Peste noapte săniile înțepenesc în mocir la înghețată. Cumplită muncă până reușim să le scoatem, iar la amiază ne afundăm în ea până la genunchi. Câinii suferă mult, dar noi și mai mult. 1 septembrie. Crăpăturile lungi ale gheții ne țin pe loc îngrozitor de mult și niciuna din ele nu se îndreaptă în direcția dorită de noi. Suntem siliți să le ocolim, ori să căutăm locuri potrivite de trecere. Gheața e mereu în mișcare. Tragem sloiurile cu prăjina și harponul, clădim din ele pontoane șubrede, înșelătoare și în felul acesta, riscându-ne viața și pierderea săniilor cu provizii, trecem apa de la un mal la celălalt. Gheorț, Joil, Kranich s-au îmbolnăvit. Azi din nou la poviță și ninsoare. N-avem pe ce să punem la uscat îmbrăcămintea udă, iar în noaptea suferim cumplit de frig. Trebuie să economisim combustibilul. 2 septembrie. Am făcut măsurători și, spre marea mea uimire, am constatat că, în loc de sud-est, mergem spre est. Ne-am apropiat, deci, de Terra Nova numai cu 40 de kilometri în loc de 70. Cauza, mișcarea gheții pe care curentul mării o împinge spre nord-est, mult mai repede decât înaintăm noi spre sud-est. Așadar, jumătate din strădania noastră supraomenească a fost zadarnică. M-am înțeles cu Benson să le ascundem celorlalți această veste. Sub impresia ei, cei mai mulți ar putea să-și piardă curajul și asta ar însemna moartea tuturor. Ne îndreptăm acum direct spre miază zi ca să anihilăm mișcarea gheții. 8 septembrie. 2 zile fără încetare ne-a năpăstuit o furtună de zăpadă nemiloasă. Am crezut că suntem pierduți, eram cu toții pregătiți pentru clipa cea mai grea, sfârșitul. Gheața ruptă se pusese în mișcare, trosnea și scrâșnea, și sunetele acestea se contopeau toate într-un vacarm asurzitor. Sloiurile se îngrămădeau unele peste altele până la o înălțime de 7 metri, ca apoi să se prăbușească într-un zgomot infernal. De 10 ori ne-am aflat în primejdia de a fi striviți ori îngropați de vii. Prin ce miracol am scăpat! Am pierdut însă jumătate din sănii, jumătate din câini și jumătate din provizii. Rația silnică de alimente redusă cu 50%. Gheorț și Kranich au fost înghițiți de mare în noaptea de 7 spre 8 septembrie. Suntem epuizați și 2 zile au fost irosite în zadar. Mai ajungem oare la timp pe Terra Nova? Sfârșitul lui august și începutul lui septembrie, își aduce aminte Martina. Atunci îi luase locul Silvei, locuia în vila de la Bubeneci. Își atinsese ținta și era uimită la culme de succesul ei și îngrozită de adevărata înfățișare a Silvei. Caral începuse să se furișeze în viața ei și, în acest timp, Toman se zbătea cu desperare să-și salveze viața în luptă cu ghețurile năprasnice, aducătoare de moarte. În această ciudată coincidență temporală era, într-adevăr, ceva aproape monstruos. Martina tremură toată, fierbințel și fior de gheață îi se perindă alternativ în vine, în timp ce, din adâncurile spațiului, din neguri și vijelii înspăimântătoare, se apropie de ea imaginea tragediei pe cale de a se naște, căpătând treptat contururi tot mai clare și mai precise, ca un peisaj privit printr-un binoclu reglat din ce în ce mai bine. Palidă la față, dar cu ochii febrili, citește mereu, fără întrerupere, străduindu-se să descifreze până și paginile mâncate de umezeala sărată. Se ajută cu lupa, pescuiește chiar și cuvinte izolate spre a alcătui din ele noi și noi scene de bătălii și suferințe. Dar pe alocuri multe pagini lipsesc și tocmai această incompletitudine a însemnărilor sporește și mai mult forța zdrobitoare a ultimului mesaj al lui Toman. 26 septembrie. Soarele de amiază la numai 10 grade peste orizont.
Temperatura scade la -16 grade. A murit. Săniile au fost... Cine-o fi murit? Slavă Domnului, nu Toman. 28 septembrie. Am lăsat în urma noastră peste jumătate din drum. Mulțumită gerurilor și gheții practicabile, am recuperat întârzierea. În schimb, alimentele se împuținează amenințător, iar partea cea mai proastă e că ni se isprăvesc cartușele. Acum sunt toate la Benson, cel mai bun țintaș dintre toți. Ne-au mai rămas doar 200. Azi Benson a împușcat o focă. În felul ăsta, cel puțin, avem hrană pentru câini. Cât o să mai dureze până o să ne apucăm să-i mâncăm noi pe ei? Dacă nu găsim animale în Terra Nova, suntem pierduți. Suntem pierduți. Cuvântul acesta revine mereu ca un leitmotiv, chiar și atunci când, pentru o clipă, speranța străluminează bezna deznădejdii. Și de fiecare dată șocul lui e ca o lovitură de ciocan în tâmplă. Martina citește cu sete și palmele îi se umezesc de atâta înfriturare. Citește și în inimă îi pâlpâie flăcăruia mică și naivă a speranței că tot ce a scris A.A. în darea lui de seamă se va adeveri până la urmă a fi o eroare, că jurnalul lui Toman se va încheia cu totul altfel, cu semnul îmbucurător al salvării în ultima clipă, căci totuși nu e cu putință, nu e cu putință ca acum, după ce a învins toate obstacolele, vicleanul, nemilosul și neîndurătorul Torner Sock să îl răpească și să-l prefacă prin vrăji într-un veșnic stâlp de gheață în palatul său de zăpadă. 7 octombrie. L-am îngropat pe Herman în zăpadă. Soarele se rostogolește acum aproape numai pe linia orizontului, ca o uriașă bilă de ceață roșie sângerie. Temperatura -18 grade. Mai avem 2 sănii, 9 câini, 120 de cartușe. Alimente pe o săptămână. Pe urmă vine rândul câinilor. Și mai departe... 8 octombrie. Înaintăm prin furtuna de zăpadă, căci nu ne putem îngădui niciun popas. 10 octombrie. Mai avem încă 14 zile de drum până la capul Mauritius. Mișcarea gheții continuă să ne devieze spre răsărit. Capul Nasavski nu mai poate fi ținta călătoriei noastre. Am înțeles cu Benson să încropim la capul Mauritius o așa zisă tabără de iarnă, sau un cavou, iar noi doi să pornim cu o sanie ușoară spre sud, să căutăm ajutor la Samoezi. Se spune că în regiunea sudică a insulei Terra Nova ar mai exista 2 așezări samoeze. Ori mai exista, și vom avea oare atâta putere să străbatem încă 600 de kilometri prin noaptea polară? Va fi o întreprindere nebunească, dar n-avem încotro, altceva nu ne mai rămâne de făcut. Moartea ne pândește aici ca și acolo, și asta va fi ultima noastră încercare ca să scăpăm de ea. 14 octombrie. Zadarnic ne străduim să dăm de urma animalelor. Nicăieri nimic decât gheață, ultimele ochiuri de apă au dispărut. De aceea nu mai apar nici focile, iar pentru tăiatul copcilor n-avem nici timp, nici putere. Ne dăjduim să se ivească urșii polari, dar în același timp ne e teamă de ei, căci trebuie să facem economie de cartușe. Azi am mâncat primul câine. 20 octombrie. Nimic decât gheață. Suntem la un pas de epuizare. Înaintăm foarte încet. Nu mai avem decât o singură sanie și 2 perechi de schiuri. Câinii sunt peterminate. Ultimii 3 suntem obligați să-i păstrăm cu orice preț, căci renunțarea la sanie ar echivala cu sinuciderea. 22 octombrie. Revoltă din pricina câinilor rămași în viață. Laimer, vienezul nostru șugubăț și vesel, a încercat să ucidă unul pe ascuns, în ciuda interdicției impusă de Benson. Împotrivindu-i se, Benson l-a împușcat pe loc cu un foc de revolver, în semn de avertisment pentru ceilalți. Urmarea a fost însă că s-au revoltat cu toții și au vrut să-l execute pe Benson cu harponul. I-am luat apărarea,
N-am izbutit să-i conving că n-au dreptate decât atunci când i-am amenințat că îi părăsim amândoi cu câini, cu sănii și cartușe cu tot. Revolta e năbușită, dar acum unul din noi trebuie să stea veșnic de veghe și să-i păzească pe ceilalți să nu pună ceva la cale împotriva noastră. Sub aparența calmă simțim cum mocnește setea de răzbunare. Asta ne mai lipsea pe lângă atâtea suferințe. 26 octombrie. O fâșie de pământ la orizont. Primul a zărit-o Benson. Am plâns cu toții. Ne-am îmbrățișat. Dușmânia a fost dată uitării. Benson a ținut o slujbă de mulțumire a Totputernicului. Am îngenunchiat cu toții pe gheață și ne-am rugat, fierbinte. Și eu, da și eu, pe cinstea mea. O mână de oameni în nețărmurita pustietate albă. În jurul nostru nimic decât o întindere uriașă de gheață împrumutând în clar-obscurul tot mai dens niște culori fantomatice, iar la orizont, spre miază zi, o fâșie întunecată, pământul. Azi ne luăm rămas bun de la soare. La amiază ni s-a arătat pentru ultima oară, tocmai atunci când îi stăteam în genunchi și mulțumeam Atotputernicului. O secțiune de disc de culoarea roșului aprins se sălta peste zare. Peste puțin timp o să dispară și nu o să mai apară până în martie. Ce se va întâmpla cu noi până atunci? Câți dintre noi vor mai apuca să vadă reîntoarcerea soarelui? Martina se gândește că în acea vreme nici ea nu mai spera să-l revadă. Zăcea atunci zgâlțuită de febră în sanatoriul Kramer. Tatăl ei murise, iar ea, în visele sale delirante, se lupta. Cu ce se lupta? Se străduiește din răzputeri să-și aducă aminte, dar oricât își forțează memoria, imaginile încetoșate ce se zbat și se zvârcolesc în repezișurile întunecate și vâjâitoare ale subconștientului rămân doar niște umbre imperceptibile. Dacă ar fi bănuit atunci ce se petrece la mii de kilometri departare de ea, în nordul acela fioros. 28 octombrie. Azi dimineață am îngurgitat ultimele resturi de alimente. Prânzul, 20 grame de alcool și o cană de ceai. Mi s-a dus și ultimul câine, de foame, acela pentru care Benson l-a împușcat pe Laimar. 29 octombrie. Micul dejun, 20 grame de alcool și 300 grame de apă fierbinte. Troiene de zăpadă înspăimântătoare, cumplită soartă, zăpadă, frig, combustibilul pe sfârșite, 10 grame de alcool. Ăsta are un efect nemaipomenit, înăbușă foamea violentă, atenuează durerea înțepătoare din stomac și te mai ține în puteri. Suntem ca niște mucuri de lampă pe cale să se stingă. Viața din noi mai pâlpâie doar. Ne menținem numai prin puterea voinței și cu speranța într-un miracol. 30 octombrie. Benson a împușcat un iepure polar. Supă, frig. Speranța noastră e de nedescris. Mai există oare vreo posibilitate de salvare? 31 octombrie. Mâncăm pielea de la harnașamentul câinilor. Benson a contat pe ea și pentru astfel de împrejurări. Suntem sleiți. Fierbem băutură din frunzele de ceai rămase pe fundul sticlelor de alcool. Și iar pornim, spre sud, spre sud. Puține speranțe însă să mai dăm de niște vânători întârziați. Iar să dăm de așezările samoezilor, cine știe, poate Benson, la cină, piele de harnașament și o linguriță de glicerină. Suntem slăbiți și istoviți. Ajută-ne, Doamne! Silva. Silva. Acest tremurător semn de exclamare pe hârtia sfâșiată se transformă pentru Martina într-un strigăt tânguitor. A curmat tăcerea odăii și i-a doborât capul pe masă. Silva. Martina se sufocă de plânsul neputinței. 1 noiembrie. Furtună dinspre sud-vest, ninsoare abundentă. Nu putem înainta. O linguriță de glicerină în apă fierbinte. Consumat ultimul rest de combustibil. 2 noiembrie. Suntem în mâinile Domnului. Împotriva furtunii nu putem înainta.
A rămâne pe loc înseamnă să murim de foame. Am căzut într-o stare de somnolență febrilă. Am visat-o pe Silva. Scumpa mea, soția mea iubită, nu sper să te mai revăd vreodată, dar poate mă vei ierta pentru durerea pe care ți-o pricinuiesc prin moartea mea. Sunt sigur că ți-ar fi ușor să mă ierți dacă ai bănui cât de mult sufăr. Nu numai trupește, ci și sufletește. Îndeosebi gândindu-mă la tine, dar asta probabil tu nu vei afla nicio. Ne-am rugat cu toții rostind în cor Tatăl nostru și crezul. Furtună. Înfiorătoare noapte. 3 noiembrie. Micul dejun. Piele de harnașament și o linguriță de glicerină. Prânzul idem. Furtuna se potolește, dar e prea târziu. 4 noiembrie. Wolf e în agonie. Foamea ne istovește. 5 noiembrie. Wolf a murit la ora 7 dimineața. Sharpner s-a sinucis. Și-a înfipt cuțitul în inimă ca să-și scurteze suferința. Mă bate gândul să-i urmez exemplul. Lupi și urși. I-am izgonit cu 2 focuri de armă, dar n-am nimerit nimic. Îmi venea să plâng de furie și disperare. Am fi putut avea provizii de carne crudă pe câteva zile. Mi-am târât cum am putut, cât mai departe. Adăpostiți în spatele unui sloi de gheață, privim cum fiarele sălbatice sfâșie trupurile tovarășilor noștri. Frumoasă perspectivă pentru viitorul apropiat. 6 noiembrie. Vreme liniștită, fără vânt, tăcere, ger cumplit. Împreună cu Johansen și Benson, stăm îngropați în zăpadă între 2 bolovani de gheață și ne încălzim înghesuindu-ne unul în altul. Nicăieri nici urmă de oameni. Grandioasa auroră boreală. Johansen, în delir, declară că ne-am înălțat la ceruri. Asta din pricina culorilor, a acestor culori superbe, feerice, ale căror reflexe au aprins și gheața din jurul nostru. 7 noiembrie. Suntem atât de slăbiți încât nu ne putem mișca. Benson e singurul care se mai ține. Abia mai scriu. Silva. E un ger înspăimântător. Jale. 8 noiembrie. Fără speranță. Silva. 9 noiembrie. Frig, foame, bolnav. Silva. 10 noiembrie. A murit Johansen. 11 noiembrie. Am senzația că sfârșitul meu e aproape. Silva, soția. Cu această frază neterminată se încheia jurnalul. Să-i fi căzut oare mâna slăită de puteri? Să-i fi scăpat creionul din degetele înțepenite de moarte? Ori poate a mai trăit după aceea câteva ceasuri, o zi, 2. Martina stă cu capul lăsat pe masă și trupul ei e scuturat de un hohot de plâns convulsiv. Silva, Silva, ultimele sale cuvinte i-au fost adresate ei. Așadar, tot ce a făcut a fost în zadar. Încă de când vasul purtând la provă numele Martina a părăsit portul Tromsø, era prea târziu, mult prea târziu. Se întâmpla așa cum prevăzuse ea. Ziarele publicare despre moartea lui Toman doar câteva note scurte. Unele cei drept își procuraseră și fotografia lui, altele, în schimb, se limitară la câteva rânduri inserate printre știrile la ordinea zilei. Primi scrisori de condoleanțe de la familiile Erlebach, Scherber și de la celelalte familii cu care întreținea relații. De asemenea, de la profesorul Rauchberger din Steierburg, unde sărmanul se retrăsese scârbit și plin de amărăciune după ce fusese scos la pensie înainte de termen, și de la mătușa Fanny din Alpii austrieci. Îi scriseră și fostele colege pe care le găzduise în timpul verii, iar ea îmbrăcă rochia de doliu pentru a 2-a oară într-un singur an. Scrisorile acestea îi aduceau mai multă mângâiere decât tipăritele necrologuri impersonale, căci cuprinsul lor citit în singurătatea și liniștea desăvârșită a încăperii se transformau într-o convorbire intimă, plină de afectuoasă compasiune, ca de la inimă la inimă, și mai aveau darul să aprindă o flacără a căldurii în sufletul ei înghețat.
Singurul care nu-i scrise fu Caral. Deși copleșită de durere, faptul nu-i scăpă din vedere și tăcerea lui o frământă nespus. Nu putea să nu-și mărturisească în sinea ei că tocmai scrisoarea lui o aștepta cu cea mai mare nerăbdare, căci silueta lui, surprinsă atunci în dreptul porții cu grilaj, la lumina pâlpâitoare a felinarului cu gaz în bătaia vântului de toamnă, îi mai stăruia și acum în minte ca o imagine de neșters și cu ascuțimea unei xilografii lucrate în puternice contraste albe și negru. Din seara aceea nu-l mai zărise, în ciuda faptului că se uitase pe fereastră cu toată atenția. Să fi încetat să o iubească, s-o fi uitat, întrebarea al cărei ghimpe ascuns înțeapă fără milă. Nu, e mai bine că a uitat-o. Se simte obosită de moarte. I se pare că sensul vieții ei s-a risipit, topindu-se în palmă ca un fulg de zăpadă. La ce bun au fost toate eforturile depuse pentru atingerea unui țel, spre a cărui realizare a mers cu atâta tenacitate, încordându-și la maximum toate aptitudinile ei. Totul s-a spart, izbindu-se de ultima frază neterminată din jurnalul lui Toman. Veniră ploile amestecate cu zăpadă. Răcoarea umedă ce se ridica din covorul de frunze putregăite, așternut peste grădină, împânzea ferestrele casei cu o ceață cenușie, înecând în ea toată lumea, prefăcută deodată într-o îngrămădire de pete fără formă. Martina vegetează, nu se duce nicăieri, nu participă la viața mondenă. Refuză tot, până și invitațiile cele mai prietenești, și nu acceptă nicio vizită, folosind de fiecare dată pretextul absenței de acasă. Abia scrisoarea notarului care îi administrează averea are darul să spargă lacătul claustrării sale voluntare. Cu buzele încleștate de amărăciune și cu inima bătându-i ca o pasăre speriată, citește acest mesaj scris la mașină, plin de menajamente și de o compasiune oarecum convențională, prin care doctor Injur, vei Kral, o invita să vină la el cu toate documentele privitoare la moartea soțului ei, îndeosebi actul de deces, întrucât în testamentul întocmit înaintea plecării sale în expediția nordică, o desemnase pe ea drept unic moștenitor. Martina citește și nu e în stare să priceapă. Cum adică? Ce testament? Habar nu are de existența lui. Moștenitoare unică, tocmai ea? Da, desigur, în fața legii e totuși soția lui. Sigur, notarul scrie aici negru pe alb. Pe dumneavoastră, soția lui. Soția lui. Dacă ar ști, dacă... În clipa aceea își aduce aminte de tatălui Toman. Trebuie să meargă la el, trebuie să-și pună în aplicare fără șovăială ideea care i-a fulgerat prin minte, transformându-se pe loc într-o hotărâre fermă și de nestrămutat. Sare din pat, se îmbracă la repezeală, ia cu ea tot ce i-a trimis Alvin Anderson. Strada Vladislav. O casă șubrezită de bătrânețe, un gang întunecat, o scară întunecată, o cameră întunecată cu perdele groase, o menajeră dezagreabilă cu părul cenușiu, mobila îmbrăcată cu huse protectoare de culoare deschisă, a idoma unor lințolii albe. Peste tot și pretutindeni straturi dense de umbre ca un praf secular. Un țăcănit scurt de baston. Mișcarea ușii din fundul odăii dă la iveală o statură măruntă și sfrijită. Până să se desmeticească, Martina se trezește în brațele sale uscate și zgârcioase. Ah, cât de convulsionată e îmbrățișarea bătrânului! Această ființă firavă se ține de ea ca un scai și plânge neputincios, iar Martina își dă seama că acum ea a rămas pentru el ultimul refugiu, că numai pe ea o aștepta cu un dor nețărmurit. Mai întâi soția și acum fiul, prea multă durere pustiitoare pentru acest amărât. Și cei mai grav e că și acum e nevoită să-l mintă de la primul cuvânt ce iese din gură. A fost bolnavă, greaua lovitură pe care a primit-o a doborât-o la pat, de aceea n-a mai dat pe la el de atâta vreme, căci nu poate să-i spună că iar l-a dat cu desăvârșire uitării. Mustrările ei de cuget sunt însă inutile, bătrânul se pare a pierdut noțiunea timpului,
Nu știe câte zile s-au scurs de la publicarea știrii. Pentru el totul a fost ieri. Martina își dă seama că ar fi un act nechibzuit de o cumplită cruzime să întindă în față hârtiile sosite de la Alvin Anderson. În schimb, scoate la iveală scrisoarea notarului, căci, în definitiv, pentru asta venise mai cu seamă. "Înțelegeți despre ce e vorba?" striga aproape. "Unica moștenitoare, pricepeți? Dar eu nu vreau, renunț. Niciodată nu voi accepta, niciodată. Nu pot, simplu, nu pot. Și știți de ce? Pentru că eu..." Cuvintele mărturisirii dau năvală pe buze cu o forță înspăimântătoare. Deodată însă îl vede în locul bătrânului Toman pe propriul ei tată, ochii lui congestionați, chipul lui schimonosit de atacul de apoplexie, și în clipa aceea își revine în fire. Ce s-ar fi întâmplat oare dacă își rostea gândul până la capăt? Cum de-a putut să cedeze unei asemenea slăbiciuni, fie și pentru o frântură de secundă? Din fericire, bătrânul nu sesiză rostul acestei subite întreruperi la mijlocul frazei, nu de alta, dar a avut nevoie de un timp destul de îndelungat până să priceapă și ceea ce-i spusese în realitate. Pe urmă, firește, se împotrivi cu frică și dezgust, de parcă i-ar fi oferit niște bunuri furate. Martina nu se dădu bătută. Era sigură că până la urmă această ruină nu va fi în stare să reziste insistențelor sale neînduplecate. Trebuie să primească acești bani de la ea, trebuie. Puțin îi pasă ce va face cu ei. Nu e obligat nici măcar să se atingă de ei dacă nu vrea. Poate să-i dăruiască, să-i împartă. Să se ducă la fereastră sau să iasă în stradă și să-i arunce pe trotuar printre trecători. Poate să-i doneze în scopuri de binefacere. Poate să facă orice cu ei. Un singur lucru însă e dator, să-i primească. Când în sfârșit epuiza de enervare și de efortul disputei bătrânul în cuvință, Martina se grăbi să întocmească actul de donație și îl sili să-și pună și el semnătura alături de semnătura ei. Și fără să zăbovească, porni repede spre biroul notarului ei. Dr. Kral o ascultă mai întâi cu mirare, apoi cu descumpănirea omului care se întreabă dacă nu cumva are în fața lui o femeie pe care o lovitură mult prea grea a făcut-o să-și piardă vremelnic rațiunea. Să refuze moștenirea? Ce nechibzuință! Iar motivul? Nu interesează această avere și n-are nevoie de ea. Azi poate, dar cine știe ce va fi mâine? S-ar putea să-i pare rău și va fi prea târziu. Era decis să apere până la capăt interesele clientei sale, în ciuda împotrivirii acesteia. Văzând însă că toată strădania lui e zadarnică, își spuse în sinea sa: "Nu-i nimic, aștept până își revine. Pe urmă o să recunoască ea singură naivitatea copilărească a năstrușnicei idei cu actul de donație." Și, prefăcându-se împăcat cu decizia ei, îi ceru să-i încredințeze pentru un studiu mai amănunțit raportul lui Alvin Anderson și jurnalul găsit, despre care, judecând după relatarea ei fragmentară, nu se îndoia că ar cuprinde mărturii valabile în legătură cu tragicul sfârșit al soțului ei. După care, cu numeroase manifestări de compasiune și înțelegere pentru tulburarea gândurilor ei, o conduse până în vestiar. Nu trecu însă nicio săptămână când, la invitația telefonică a notarului, Martina se afla din nou în biroul acestuia. Intențiile ei nu suferiseră nicio schimbare. În schimb, dr. Kral o întâmpina într-un mod cu totul neobișnuit. Nici vorbă nu poate fi de un act de donație, o înștiință el, cu vizibilă compătimire, căci deocamdată nici ultima dorință testamentară a soțului ei nu poate fi luată în considerație. "Nu vă înțeleg," bolborosi Martina după ce reuși să respingă primul val agresiv al surprinderii. "Din ce motiv nu poate fi luată în considerație?" "Pentru că, după opinia mea, nu suntem în situația de a furniza o probă incontestabilă a morții soțului dumneavoastră. Corpul lui n-a fost găsit, iar noi nu dispunem de niciun martor nemijlocit care să ateste decesul lui. Tot ce știm sunt doar presupuneri. Potrivit codului civil, absentul Toman e numai dispărut. Dacă vreți, dispărut fără urmă. Cu alte cuvinte, poate fi declarat mort abia după 30 de ani, dacă în acest timp nu dă niciun semn de viață.
Se aude într-adevăr că acest termen, mult prea lung, urmează să fie substanțial redus, cel puțin în unele cazuri, dar deocamdată... Mă rog, noi vom depune neîntârziat la Tribunalul Teritorial o cerere, de altfel am și pregătit-o, pentru deschiderea acțiunii judecătorești prin care soțul dumneavoastră să fie declarat mort, dar... Aici notarul strânse din numeri, vrând să sugereze că nu-și face nicio iluzie în această privință. Dispărut, atâta tot, să mai existe deci vreo speranță? Nu, toate astea nu sunt decât raționamente juridice, seci și abstracte, care n-au nimic comun cu realitatea. În cel mai bun caz, o simplă mângâiere stârnită de compasiune. 30 de ani. N-are nevoie să aștepte atât de mult, știe de pe acum pe ce poate conta. Raportul încercatului Alvin Anderson și convingerea profesorului Rauchberger îi vorbesc deopotrivă într-un limbaj cât se poate de clar, deși atât de necruțător, ca să nu mai pomenim jurnalul lui Thoman. Dr. Kral e liber să spună ce vrea, ea însă nu va accepta moștenirea lăsată de Thoman nici acum, nici în viitorul cel mai îndepărtat. Să-și moștenească sora și tatăl e cu totul altceva. În asta nu vedea nimic nedrept, nimic nefiresc. Era averea familiei. Dar să accepte testamentul lui Thoman, ea care niciodată n-a fost soția lui, care niciodată nu i-a aparținut, care niciodată n-a schimbat cu el un singur cuvânt de dragoste. Ea care în taină, în absența lui și fără ca el să bănuiască, s-a strecurat în locul surorii dispărute. Lucrul ăsta îi se părea a fi mai grav decât un furt. Nu, atât de departe nu poate și nu este îngăduit să meargă. Primul impuls o îndeamnă să refuze semnarea cererii propuse de notar. În clipa următoare însă instinctul o avertiză. Oare în felul ăsta n-ar trezi vreo bănuială? Scena din biroul poliției de coastă din Croazi îi reapare deodată în ochi ca o fulgerare năprasnică. Semnă, întocmai ca atunci, la Croazi. Capitolul 8. Lovitura în aripi. Nu se mai recunoștea pe ea însăși, era veșnic stăpânită de bizara, aproape voluptoasa conștiința a dreptății împlinite, legată de sentimentul lăuntric al detașării de trecut și al răscumpărării unei vinovății sub a cărei opresiune trăise atâtea luni în șir. Parcă ar fi dat jos de pe spinare o povară insuportabil de grea. Durerea n-a murit încă în ea, dar e pe cale să se stingă. Liniște și pace. Tămăduitoarea resemnare, cel mai mărinimos dar oferit unei inimi chinuite. Ce s-ar face omul fără ea? Își spunea Martina în acea zi a mohorâtului sfârșit de februarie, când cedă ispitei. Închipuiți-vă, quartetul Roze, da, faimosul quartet Roze, va cânta mai întâi quartetul de Brahms, după care Roze însuși va interpreta la pian grandioasa sonată în do minor de Beethoven. Doamna Erlebachova era pur și simplu transportată de succesul ei. Celebrul quartet în trecere prin Praga, venind de la Viena în drum spre Dresda, acceptase invitația ei. Trebuie să veniți, va fi un eveniment extraordinar. În definitiv, a trecut mai bine de un an de la moartea soțului dumneavoastră și, credeți-mă, e timpul să lăsați doliul, mai cu seamă când e vorba de un asemenea concert. De altfel, muzica de Brahms și Beethoven e un adevărat serviciu divin. Martina e prea obosită și prea puțin îi pasă de ce o să spună lumea, ca să nu accepte în sinea ei cu bucurie perspectiva de a se descotorosi de această culoare neagră atât de apăsătoare, care o persecută și pe care ea o urăște din tot sufletul. Să trăiască, în ciuda tuturor necazurilor, să trăiască. Ca Martina sau ca Silva, asta nu mai are acum nicio importanță. Totul e să trăiască. Cei 21 de ani ai ei, dornici de soare și bucurie, nu mai pot fi reduși la tăcere. Să n-aibă oare dreptul la viață? Dimpotrivă îl are, și chiar mai mult decât oricine altul. Și în plus adoră muzica. Din fragedă copilărie căpătase o serioasă educație muzicală, căci în cercurile ei, muzica era considerată un deziderat firesc al instruirii și al poziției sociale. Doamna Erlebachova
fu ca întotdeauna foarte exigentă în selectarea oaspeților. Cu toate acestea, numărul celor adunați în încăpătorul salon alb, împodobit cu stucatură de culoarea fildeșului, ale cărui ferestre dădeau spre parcul Vrilchi, depăși de data asta considerabil cercul restrâns al prietenilor ei intimi, în frunte cu Vilamovici, consilierul curții imperiale. Martina veni într-o rochie simplă, albastră, cu garnitură albă, a cărei croială pe talie punea în valoare sveltețea trupului ei superb. Pe chipul palid, spiritualizat de suferință, se instalase o frumusețe nouă. Până și ochii ei violeți erau alții. Scânteierea încrederii de sine se risipise în ei, mistuindu-se într-o lumină sfielnică și blândă, cu o ușoară nuanță de melancolie. În ciuda faptului că făgăduise să participe la serată mai mult spre a nu jigni prin refuzul ei pe distinsa anfitrioană, totuși revărsarea de lumini, strălucirea și freamătul iluștrilor oaspeți, acea electrizantă atmosferă atât de proprie acestei case, avură darul să cucerească de îndată ce-i trecu pragul. O lovitură de gong anunță intrarea în salon a celebrului quartet. Artiștii în frac, întâmpinați cu aplauze ce nu mai luau sfârșit, se așezară la pupitrele lor instalate în fața unui larg semicerc de scaune, ocupate de auditoriu. În aceeași clipă, fetele lor se aplecară asupra instrumentelor cu acea cucernică expresie a concentrării, scăpărată parcă din conștiința lor de iluminația orbitoare a salonului și de publicul adâncit într-o pioasă și încordată nemișcare. Candelabrele se stinseră și înfermecătorul clar-obscur difuzat din colțurile salonului, de beculețele ovale cu abajur de mătase, răsunară primele acorduri ale quartetului de Brahms. În ziua următoare, în timp ce se plimba pe pustiile alei hibernale ale parcului Stromovka, Martina mai trăia sub impresia acelei muzici divine, interpretată de artiști cu o maestrie atât de desăvârșită. Cufundată într-o cucernică ascultare, de parcă rezonanța înălțătoarelor acorduri ar mai fi stăruit și acum în lăuntrul ei, și copleșită de visătoarea beție ce o izola de lume ca un clopot de sticlă, nu percepea nimic din cele ce se petreceau în jurul ei. Mai mult decât Brahms, o răscolise Beethoven. Chiar de la furtunoasa parte introductivă, a cărei linie melodică descendentă se desfășura într-un ciudat contrast, muzica lui atâțase în ea imaginea amețitoare a avântului și a lansării în zbor. Apoi, acea vertiginoasă înlănțuire de tonuri și de ritmuri impetuoase din prima frază, acea tendință a țâșnirii înainte în pofida tuturor obstacolelor, acel start nestăvilit și, în fine, vijelioasă înălțare în văzduh, un fel de mișcare decisivă a unei gigantice mase de oțel ce strivește totul în calea ei pentru a ajunge la destinație. Apoi, andantele, acele melodioase unduiri alunecând într-o grațioasă mlădiere peste întinderi de necuprins, ca pe urmă să se arcuiască idoma unei bolți uriașe, pe sub care se trece cu evlavie, ca sub maestoasa bolta arcului de triumf. Era ca o ploaie binecuvântată ce hrănește izvoarele secate cu noi forțe și cu o nouă sete de a-și relua cursul, susurând și clipocind scânteietor. Forțele descătușate se încordau pentru saltul eliberator. Vocile reduse la tăcere prindeau să cânte și să jubileze într-o puternică dorință de a trăi. A trăi, a trăi, se însufleți în ea această dorință, căpătând amploarea unui curcubeu. Da, mai are timp să fie fericită. Are senzația că se află undeva pe malul mării. Pe coama albastră a apei vine din larg un vapor cuprins de jos de la chilă și până sus în vârfurile catargelor de flăcările luminii, ale muzicii și dansului. Se apropie tot mai mult și Martina știe că atunci când va acosta, va fi lăsată o scară și ea va fi primită cu urale pe puntea fremătând de veselie a vaporului. În definitiv, de ce n-ar mai putea să fie fericită? Oare viața nu se deschide toată înaintea ei, așa cum se deschide marea la capătul golfului? Chiar și în amintire, rezonanța muzicii e din ce în ce mai arzătoare, aducând cu o rugăciune, cu un imn al gratitudinii față de toate frumusețele și miracolele vieții. Acum, în jurul ei, a prins să joace un scherzo zburdalnic și săltăreț,
iar în finalul clocotitor toate bucuriile vieții o asaltează vigelios, vinul rubiniu sclipește în cupele ridicate pentru închinăciune și ea primește marea cu inima anecată de recunoștință. Da, o primește, căci viața e frumoasă și ea nu are decât 21 de ani. În clipa aceea simți un junghi în inimă, junghiul părerii de rău. Caral. Dacă el... Nu, niciodată. Se căznea din răsputeri să alunge cât mai departe amintirea lui. Cu Caral a terminat odată pentru totdeauna. Și totuși... Cam la o lună după aceea, întorcându-se într-o seară de la teatru, găsi vila părăsită. Nici măcar Cilca nu i se arătă ca de obicei în vestiar. Așa e. Azi e ziua ei liberă. Își aduse aminte și, lăsându-și mantoul de blană în hol, se îndreptă spre odaia ei. În prag rămase înmărmurită, incapabilă să rostească un singur cuvânt. Abia după un timp izbuti să bâiguie. Dumneavoastră? Caral se ridică de pe scaun și rămase tăcut și nemișcat, cu un ușor aer de vinovăție. Martina își aruncă la iuțeală o privire introspectivă. I se părea că e cât se poate de calmă, cu excepția respirației accelerate. Era un semn bun. Dar cum se face că nici Hadraba... Nu, vă rog frumos, nu acuzați pe nimeni pentru faptul de a fi reușit să ajung până aici. Simplu, mi-a surâs încă o dată norocul, ca atunci, dacă vă mai aduceți aminte. Și vocea lui era calmă. I se citea pe față o stăpânire de sine desăvârșită. Și ăsta era un semn bun. Se apropie de el și făcu semn să ia loc, se așezară și un timp tăcură amândoi. Caral privea în jos și ea profită de acest prilej ca să-l cerceteze netulburată. De fapt, realiză deodată cu uimire. Nu știu nimic despre el, absolut nimic. Otto Caral. Și mai departe, cine e acest Otto Caral? De unde a răsărit în calea mea? Nu era în stare să-și imagineze viața lui. Îi apărea în drum ca să dispară iar așa cum apăruse. De fiecare dată cu o forță explozivă stihinică, dar parcă fără nicio legătură, încât nu știai de unde să-l iei. Exista doar atâta timp cât îl vedea. Dar ce se întâmpla cu el atunci când se îndepărta din câmpul ei vizual? Cu ce se ocupă? Ce gândește și ce trecutare? Ce crede despre lume? Sper că nu e nevoie să vă mai spun cât de surprinzătoare este pentru mine vizita dumneavoastră. Nu mi-ați trimis măcar câteva rânduri de compasiune, începu Martina, socotind că tăcerea prelungită o dezavantajează. Dar în aceeași clipă regretă. Caral își ridică privirea cu vioiciune și întrebă. V-au lipsit? Mi-au lipsit pentru întregirea numărului, respinse ea cu prezență de spirit atacul spontan. Pe buzele lui tremurătoare se înfiripă un zâmbet amar. Așa, pentru întregirea numărului. Îmi pare rău, n-am putut să vă scriu. Compasiune? Nu, simplu, n-am putut, rosti cu asprime, ca și când ar fi vrut să sugereze că nu-i capabil de o asemenea prefăcătorie. I se păru că vede în ochii lui rostogolindu-se un val fierbinte de o strălucire orbitoare, pe care însă el îl acoperi la iuțeală cu ploapele. De ce?" îi scăpă Martinei fără să vrea. Dumneavoastră întrebați de ce?" Cu câtă patimă a rostit aceste cuvinte. Martina simțea că pălește. Pe neașteptate o cuprinse ca un presentiment, senzația că abia își mai menține echilibrul pe marginea unui crater vulcanic. Omul ăsta e înfiorător. Omul ăsta... Și în față îi fulgeră deodată o scenă cunoscută. O seară vântoasă, Caral sub felinarul cu gaz de lângă casa ei. Cum poate să mai spere că acest vulcan se va stinge vreodată? Dar oare își dorea acest lucru? O năpădiră toți fiorii ca niște ace fierbinți. Fără voia ei, își întoarse privirea spre ușă. Lui nu-i scăpă din ochi această mișcare. Aceeași tresărire îi schimonosi din nou buzele într-un zâmbet la fel de amar. Spuse repede. Nu, își mușcă un pic buzele, pe urmă însă ridică din numeri cu vizibilă indiferență. O să vă spun totul pe șleau, fără ocolișuri.
Am venit să vă cer o favoare. Interveniți pentru mine. Am nevoie de protecție." Și, după o scurtă pauză, continuă. Mă prezint iar la comisia de recrutare, pentru ultima oară. Până acum m-am strecurat. Medicul comisiei era prieten cu unchiul meu. De data asta însă unchiul nu mă mai poate ajuta cu nimic. Prietenul lui a fost transferat în provincie. Dumneavoastră aveți relații serioase printre persoanele influente. Mi-am zis că... Dar de ce să o mai lungesc? Raționamentul meu a fost următorul. Pentru salvarea vieții soțului dumneavoastră ați sacrificat fără îndoială sume uriașe, și totul în zadar. Pentru salvarea vieții mele ar ajunge un cuvânt bun la locul potrivit." Martina iar nu mai poate să-și desprindă privirea de pe chipul lui, dar în același timp își spune în sinea ei. În definitiv, nu știu nimic despre el. Și își repetă mereu aceste cuvinte ca un fel de formulă magică ocrotitoare împotriva vrăjii ochilor săi întunecați, care o pândesc periculos de sub sprâncenele stufoase. Pentru salvarea vieții dumneavoastră? Vorbiți de parcă ar fi război, îi se adresează pe un ton zeflemitor. Nu e, dar va fi. Războiul plutește în aer. O lume întreagă vorbește despre acest lucru, numai că pe dumneavoastră nu vă interesează probabil asemenea treburi. Martina tace. Război? Povestea îi se pare ridicolă. Lumea e așezată pe temelii atât de solide, atât de... Atitudinea ei nepăsătoare și incapacitatea ei de a înțelege situația îl irită de bună seamă. Se ridică în picioare și începe să umble agitat prin odaie. Iată, uită, se încruntă Martina intrigată. Se poartă iar de parcă ar fi aici la el acasă. Totodată însă se surprinde cercetându-i cu admirativă atenție statura înaltă, bine făcută, trupul zvelt, puternic, cu mișcări agere, ce răspândesc în jurul lui o atmosferă aparte, fermecătoare, de sănătate și trainică vitalitate. Ăsta cu siguranță va fi încorporat. Îi trece deodată prin minte și numai decât tresare. Cum? De ce s-a speriat? De unde până unde această neașteptată strângere de inimă și în același timp dorința ca penibila discuție să ia sfârșit și Caral să plece cât mai repede? Da, știu, îl aude vorbind. Probabil că vă vine foarte greu. Cer poate prea mult. Acum. Înainte însă, în alte împrejurări... Își duce palmele la tâmple și în felul ăsta Martina își dă seama cât e de palid. Pe urmă, ca la porunca unei decizii de moment, Caral apucă un scaun și se așează în fața ei, atât de aproape, încât mai să li se atingă genunchii. Martina ar da bucuroasă înapoi, căci totul în ea se revoltă împotriva acestei intimități, care totuși nu-i displace, dar el nu-i dă răgazul necesar. Se apleacă înainte și, privind-o în ochi din imediata apropiere, îi se adresează din nou pentru întâia oară de la ultima lor întâlnire cu numele ei. Ascultă, Silva, eu nu pot să cred în povestea asta. Simplu, nu pot. De ce anul trecut, la începutul verii, am putut fi împreună atât de fericiți, nespus de fericiți? Îți amintești? Și de ce acum nu ne mai este îngăduit să fim? Nu pot să cred, în ciuda tuturor aparențelor, că dragostea dumitale pentru mine s-a stins. Ce s-a întâmplat? Care-i motivul pentru mine de neînțeles al acestei cumplite răceli? Rostește-l! Dacă ar fi veridic și i-aș putea da crezare, nu mi-ar mai rămâne altceva de făcut decât să mă duc și să mă înrolez voluntar, pentru că atunci toată viața n-ar fi decât o imensă eroare, iar lumea, nedreptatea personificată. Nici una, nici alta n-ar mai merita efortul să respiri mai mult decât e neapărat nevoie. Martina tremură în lăuntrul ei ca un copac pe calea de a fi retezat de la rădăcină. Când le-a văzut pentru ultima oară de la o asemenea apropiere? Dacă acum ar face o mișcare greșită cu capul, buzele ei ar atinge de sigur fața lui atât de destinsă, pe care se citește totuși iarăși acea hotărâre și ambiție bărbătească de a cuceri. Din îmbrăcămintea lui adie spre ea un miros aparte. Are senzația că stă undeva într-o pădure,
la marginea unui luminiș ce împrăștie dogoarea fierbinte și înăbușitoare în ceasurile amiezii. Carol a surprins probabil scânteia spaimei scăpărând în adâncul violet al ochilor ei, căci se grăbi să adauge. Nu, vă rog, să nu vă fie teamă de mine. Vă respect prea mult ca să nu vă cruți durerea. Nu l-ați iubit pe soțul dumneavoastră și totuși ați întreprins pentru salvarea lui tot ce v-a stat în putință. Cine-i de vină că ajutorul a sosit prea târziu? Sunt capabil să înțeleg orice, totul, firește, presupunând că atitudinea dumneavoastră, această bruscă și nemaipomenită schimbare, n-a avut drept scop decât să mă pună la încercare. Dacă e așa, inima nu va dezvălui oare că încercarea dumneavoastră a dat greș? Martina simte deodată cum îi se măresc ochii. Ceva în lăuntrul ei începe să trosnească, să se fărâme, să se topească. Toman e mort. Asta e pentru ea o realitate imuabilă. De trecut s-a achitat, nimic nu mai leagă de el, e liberă. I se pare că se despică în două ființe. Una rămâne pe scaun, iar cealaltă s-a și transformat într-un zbor, într-o țâșnire nestăvilită înainte. Acum Carol nu mai stă în imediata ei apropiere, e departe, și această depărtare trebuie biruită. Dulce e amețeala zborului, ce-ar fi să-i spun acum cine sunt de fapt? Și dacă mă iubește pe mine, nici de cum pe Silva, îi dă deodată prin minte, dar gândul acesta are efectul unui fulger care îi atinge aripile. Aripile încep să se fărâmițeze, se spulberă, s-a zis cu zborul. Stă iar pe scaunul ei și l-aude pe Carol cum își confruntă sentimentele de acum față de ea cu cele de altă dată. Nu se poate face nicio comparație. În clipa asta ea știe prea bine acest lucru. Privirea ei clar văzătoare pătrunde până în străfundul sufletului său. Nu există nicio opreliște. Totul se întinde în fața ei limpede și simplu ca în palmă, toată inima lui, toată ființa lui. Și ea, în definitiv, și ea are dreptul la fericire, la o viață frumoasă plină de bucurii. Și atunci, de ce să refuze? Deodată nu mai e în stare să-i suporte privirea și își întoarce capul într-o parte, ca omul care vrea să se ferească de asaltul prea sufocant al viforului. Apoi, ridicându-se brusc în picioare, face 2-3 pași înapoi și iată-o la o distanță care o pune la adăpost față de orice primejdie din partea lui Carol. Silva zboară spre inima ei strigătului plin de însuflețire și rugăminte în același timp. În clipa următoare rămân amândoi încremeniți. Pași. Zgomot de pași apropiindu-se dinspre coridor. Cilca îi fulgeră prin minte Martinei. S-a întors, a zărit lumina în camera mea și acum vine să mă întrebe dacă n-am nevoie de ceva peste noapte. Rușinea o face să roșească și o spaimă de nedescris se așterne pe fața ei. Dacă Cilca a auzit strigătul lui Carol, nu mai raționează, în zăpăceala cumplită care a cuprins-o, nu mai știe ce face. Nu-și mai dă seama când l-a împins pe Carol în dormitorul învecinat și când s-a repezit ea ca o săgeată la masa de scris și, așezându-se pe scaun, a pus mâna pe hârtie și condei. Un ciocănit în ușă. Intră! Nu s-a înșelat, e Cilca. Martina nu îndrăznește să-și întoarcă privirea. Se preface că scrie și rostește cu ochii ațintiți înainte. Nu, Cilca, mulțumesc, nu-mi trebuie nimic. Te poți duce la culcare." După plecarea cameristei, lăsă tocul din mână și se uită îndelung și descumpănită la trăsăturile tremurate ale celor 3 cuvinte pe care apucase să le aștearnă pe hârtie. Scumpă doamnă Erlebachova. Și acum, Carol nu mai iese din dormitorul ei, deși nu încape nicio îndoială că a auzit totul și știe precis că a rămas din nou singură. Dar ea nu se poate duce totuși la el. Se simte ca și când lațul pe care singură și l-a agățat de gât s-ar strânge mai mult, supunându-se docil unei mâini invizibile și batjocoritoare. Secundele nesfârșite se scurg încet pe luciul tăcerii adânci care a inundat întreaga casă. Niciun ecou de pași, nimic,
Nicăieri nicio mișcare, nici măcar alături în dormitor. Parcă n-ar mai exista decât o singură ființă vie în această casă, inima ei bătând din aripi ca o pasăre speriată. Martina își înfige mâinile în marginea mesei cu o încleștare din ce în ce mai desperată. Deodată se ridică încet de pe scaun și tot încet face 2-3 pași spre ușa dormitorului, pe urmă tot atâția înapoi. O clipă se mai clatină în torentul de avertismente și ispite, dar timpul ce se năpustește năvalnic peste ea se adună în jurul ei ca niște troiene de foc. Încordarea crește, transformându-se într-o tortură insuportabilă. Fără să mai chipzuiască, se avântă orbește înainte. Un zgomot de ușă dată cu putere de perete și... Silva! Răsună o voce sugrumată de emoție. Apoi 2 brațe țâșnesc spre ea din beznă și o strâng cu înflăcărare. Solemn răsări în ziua aceea soarele primăvăratic deasupra orașului. Discul lui de purpură se înălță maestos prin aburul subțire al dimineții care se risipea, dând bir cu fugiție în fața asaltului său înfocat. Și pe măsură ce timpul mișca acele ceasornicelor din toate turnurile orașului care se conturau albastre sub volul subțire al zilei ce se năștea, sporea și strălucirea astrului, iar lumina, revărsându-se peste streșinile acoperișurilor, se rostogolea în cascade pe străzi, inundând copacii înmuguriți din parcuri și livezi, împroșcând ferestrele cu razele trandafirii ce pătrundeau în locuințe și în ochii oamenilor ce abia se trezeau. Măreț spectacol, aidoma unui coral festiv, acompaniat de o suflare prelungită de orgă într-un crescendo necontenit. Spre marea ei mirare, Martina se deșteptă foarte matinal, după somnul scurt și adânc în care se cufundase abia spre declinul nopții, după ce Caral plecase pe furiș din casa ei. Multă vreme își frecă ochii somnoroși, nefiind în stare să-și dea seama imediat de realitate. Să reînnoade legătura între ceea ce se întâmplă și ceea ce s-a întâmplat, să se reintegreze în torentul tumultuos al timpului. Ceea ce s-a întâmplat a fost de bună seamă un vis plin de viață, o realitate falsificată numai prin vicleșug. Ba nu, nici de cum, s-a întâmplat ceea ce a trebuit să se întâmple. Privește orbită lumina ce răzbate până la ea prin perdeaua trasă. Ora fatală a fost depășită împotriva tuturor împotrivirilor. Acum e o femeie coaptă în toată puterea cuvântului. Ultima diferență care o mai deosebea de Silva a dispărut și n-a devenit o Silva autentică doar până la rădăcinile ființei sale, ci și altfel, prin dobândirea unui nou sens al vieții, prin însușirea triumfală a unui destin fericit. Când va coborî din pat, prin această cameră va păși o femeie și nu o fetiță zglobie. Ultima nepotrivire a fost ștearsă, ultima notă falsă în acord a fost armonizată, realitatea e pe deplin întregită. I se pare străină sieși, își cercetează trupul obosit și experimentat și nu și-l mai recunoaște. Până și lucrurile din jurul ei, de atâtea ori văzute și revăzute, au parcă o altă înfățișare, într-un fel sărbătorească. În toate stăruie o misterioasă schimbare. Aerul e înțesat de numele lui Caral ca de vibrația metalică a unui clopot ce bate fără încetare. Cu sfială și uimire, Martina își atinge trupul, își privește mâinile, pieptul umflându-se sub presiunea ritmică a respirației, picioarele zvelte întinse pe pat într-o totală resemnare și se întreabă: Asta sunt eu? Deodată, din depărtările adânci ale trecutului, răsare în fața ei un chip zămislit parcă dintr-o spumă trandafirie, de el se leagă un trup în redingotă neagră, de el se leagă niște cuvinte, pe atunci atât de înfricoșătoare. Vostra soror non erat virgo intacta, îi spune doctorul Poirier, aruncându-i o privire cercetătoare. Martina zâmbește. Acum nu mai are de ce să-i fie teamă. E pătrunsă de certitudinea incontestabilă că a ajuns și la capătul acestui drum. Marșul transformării a fost desăvârșit. Despărțirea de acel eu, care prin tragerea la sorții a fost atribuit și adjudecat pe timp de 20 de ani,
a fost înfăptuită odată pentru totdeauna, până la ultima consecință. Cu aceste gânduri își întinde trupul pe patul moale, a cărui căldură are darul să sporească moleșeala plăcută a membrelor trezite la o viață nouă. Caral, Caral, Caral! Din prima clipă de când s-a dezmeticit, numele acesta răsună pătimaș prin odaie, îi pulsează în vine ca un torent de lumină melodioasă, îi se lipește ca niște buze călduțe și moi pe gură, pe ochi, pe obraj, peste tot unde au rămas urmele sărutărilor lui. Închide ochii și evocă din nou, încă o dată și încă o dată, imaginea orelor nocturne în care norii grei, înduplecați de compasiune, și-au descărcat asupra ei șuvoaiele fericirii visate. Și din nou se aude cum șoptește în brațele lui pe jumătate leșinată de o voluptate necunoscută până atunci. Tu, omul meu drag, omul meu drag! Fericire tulburată doar de teama ca, în ciuda beției senzoriale, Caral să nu se sizeze acea nepotrivire a cărei explicație i s-ar fi părut probabil forțată. Am obținut de la Toman favoarea de a mă dărui lui abia după întoarcerea sa din călătorie. Fraza asta o avea pregătită pentru eventualitatea că n-ar fi izbutit să-l determine să plece înainte de revărsatul zorilor. Ar fi crezut-o oare? Poate că da. Cu toate acestea era bucuroasă că nu fusese silită să o rostească. Dar în timp ce inima ei se neacă în amintiri, tot restul ființei sale nu-i decât o năzuință înainte, o dăruire nerăbdătoare dorinței de a retrăi ceea ce trecutele ceasuri n-au fost decât o introducere pătimașă a voluptății. Are sentimentul că e destul să vrea și grandioasa beție a sărutărilor se va deschide deasupra ei ca soarele incandescent al Corfului. Din nou va dănțui în jurul ei murmurul cicadelor din umbrele argintii ale crângurilor de măslini. Se vor aprinde gerbele albastre, roșii, portocalii și albe ale copacilor în floare. Vor scăpăra luminile jucăușe printre coloanele negre ale chiparoșilor, peste depărtarea de opal de deasupra atlazului strălucitor al golfului, și iar se va strecura prin aerul înmiresmat farmecul cromatic al primăverii și se va deschide larg o inimă însetată de frumusețile ei. Oare nu i-ai explicat, Caral, toate astea? Și n-a recunoscut oare în sinea ei cât de mult s-a înșelat și cât de mult l-a nedreptățit? Și n-a fost pătrunsă toată de convingerea că îl iubește? În sfârșit, a încetat să mai fie pentru ea un străin despre care nu știa absolut nimic. Și câte nu i-a împărtășit el în noaptea asta ce gonea ca zborul, în timp ce ea își odihnea capul pe pieptul lui. I-a vorbit despre ocupația sa preferată, despre studiile sale, despre planurile sale de viitor, despre părinții săi, dintre care mai trăiește doar mama, undeva, într-un orășel de munte, situat la frontiera nordică a țării, despre ciudatul domn Stadler, unchiul și fostul său tutore, care și acum îl mai ținea la școală și înlesnea să-și termine studiile. Da, și i-a mai povestit cum acest unchi descoperise mai de mult secretul zidului ce despărțea cele două grădini și cum, din cele știute despre întâlnirile lor, urzea speranțe care pe el, Caral, aveau darul să-l jignească și să-l indigneze la culme. Parcă l-aude. Da, în ceea ce mă privește, nu mai nutream nicio speranță. De altfel, nici nu văd ce ar fi putut să-mi mai îndreptățească o asemenea speranță. În vara anului trecut nu mi-a adus decât fericire, bucurie, dragoste. Te-ai întors însă din străinătate complet schimbată, stinsă parcă. Multă vreme n-am înțeles de unde se adunase în tine așa, deodată, atâta fidelitate sau, știu eu, grija față de un soț pe care nu-l iubeai. Pe urmă, mi-a dat prin minte că s-ar putea să fie ori un capriciu, ori dorința de a mă pune la încercare. Și atunci m-am încăpățânat să-ți recâștig afecțiunea cu orice preț. Și, în sfârșit, acum ești liberă și nimic nu te mai leagă de un trecut, mort pentru totdeauna. Nimic? Da, nimic, cu excepția acelui termen de 30 de ani. Și inima ei se înfiorase, străpunsă parcă de un ac de gheață. 30 de ani! Asta e taina ei neîmpărtășită până atunci niciunuia dintre prieteni. Dar putea oare să o ascundă în fața lui? Da, căsătoria ei durează, nu poate fi desfăcută atâta timp cât...
dar cu un simplu gest, Caral se descotorosise la iuțeală de această grijă. Fleacuri, măzgălituri juridice, astea nu pot împiedica să-și urmeze glasul inimii. Deodată Martina sare din perne și se ridică în capul oaselor. Azi noapte i-a vorbit despre război. Dacă presimțirea lui s-ar adeveri. Nu va îngădui să-i fie smuls de nimeni și de nimic, acum când... Îndată după micul dejun, se duse în oraș și îl căută la bancă pe directorul Erlebach. Era ferm încredințată că acesta avea să o asculte și să-i dea tot sprijinul, bizuindu-se firește pe relațiile lui atât de vaste în cercurile influente. Inițial, spre a-și justifica intervenția, intenționase să-l prezinte pe Caral drept o rudă îndepărtată a lui Thoman. În ultima clipă însă renunță la această idee și se apucă să-i vorbească despre ciudatul ei vecin, un anume domn Stadler, pe care cei drept nu-l cunoștea decât foarte vag, asta datorită faptului că grădina ei se învecinează cu terenul lui, dar care i s-a adresat cu o rugăminte urgentă într-o chestiune privitoare la nepotul său, un oarecare Otto Caral. Și în timp ce îi dădea aceste explicații, îi întinse în față ordinul prin care Caral era chemat să se prezinte la comisie pentru o ultimă verificare. Directorul Erlebach o ascultă cu toată atenția, apoi, scuturând din cap cu aerul omului bine chibzuit, îi spuse: "Ia te uită, va să zică și acest domn Stadler simte în aer mirosul prafului de pușcă. Interesant. De fapt, și eu mă pregăteam să vă telefonez ca să treceți pe la mine într-o chestiune oarecum asemănătoare." "Război?" izbucnește Martina. "Dumneavoastră credeți că, într-adevăr... nimic precis. Dar știți," o întrerupse Erlebach, pendulând între comunicativitate și prudență. "Și tatăl ei, dacă ar fi în viață, ar recomanda fără nicio îndoială în asemenea împrejurări o anumită doză de precauție. Vremurile sunt nesigure. El, firește, nu știe în ce măsură și-a asigurat Martina averea, dar din simplă prietenie ar fi dispus să-i plaseze măcar o parte din ea la una din băncile elvețiene." Martina încuvințează cu inima ușurată și cu ochii plini de naivitate. Da, desigur, îi va da neîntârziat notarului ei dispoziția să ia legătura cu el, iar în privința domnului Stadler și a nepotului său... "O nimica toată, scumpă doamnă Silva, o bagatelă," îi curmă vorba directorul Erlebach. "Ați nimerit cum nu se poate mai bine adresându-vă direct mie. Vă pot făgădui că această chestiune va fi soluționată cu certitudine, așa cum doriți dumneavoastră. Firește, va trebui să coste ceva. Iertați-mă, așa au ajuns vremurile. Și dacă domnul Stadler nu se va uita, să zicem, la 10.000 care urmează să dispară în buzunarul medicului recrutor..." 10.000? N-ar fi ezitat nici dacă Erlebach ar fi rostit o sumă cu mult mai mare. De la directorul băncii se duse, conform promisiunii, direct la notar și, spre marea ei surprindere, distantul și scorțosul doctor Kral se grăbi împotriva statornicului său obicei să o întâmpine cu o expresie marcată de emoția bucuriei. "Distinsă doamnă," exclamă el, "ați venit ca la comandă. Tocmai mă pregăteam, pe scurt, am pentru dumneavoastră o veste îmbucurătoare." "Termenul acela, nu-i așa?" izbucni Martina, parcă sub presiunea unei presimțiri clar văzătoare. "Ați nimerit. Amendamentul e pe drum. Între noi fie vorba, și ăsta e un simptom al încordării situației internaționale. În cazul dumneavoastră va fi vorba doar de 3 ani. Am început, firește, demersurile necesare." Martina simte neapărat nevoia să se așeze, atât de tare i s-au muiat deodată picioarele. Din nou această sperietoare a războiului. Nu se gândește la ea. Pe notar îl ascultă cu o singură ureche și la probă dând din cap cu un gest mașinal. Se gândește la Caral, la primejdia care îl amenință și care, simte asta cu toată puterea, nu trebuie privită cu ușurință. Se gândește la Erlebach și își pune întrebarea dacă va putea să se țină de promisiunea lui.
Se întoarse acasă tulburată și plină de o nerăbdătoare curiozitate, închipuindu-și cu câtă bucurie avea să primească Otto vestea ei diseară, când se va întâlni cu el. Numai despre cele 10.000 nu-i va pomeni niciun cuvânt, căci n-ar suporta ideea ca el să se socotească îndatorat față de ea în acest fel. Dar cum să consume timpul nesfârșit ce o desparte de înserare? După un prânz solitar își găsi refugiul în fața unei cărți. Curând însă băgă de seamă că nu-i în stare să se concentreze, că de fapt nici nu știe ce citește. Războiul nu era capabilă să și-l imagineze. Și totuși, din simplul cuvânt rostit în tăcere, îi se infiltra în inimă o tristețe sfâșietoare. Ceasul de pe masa de scris își făcu auzi de 2 ori sunetul de argint, când Cilca intră în camera ei. "Coniță, un domn, Caral," îi fulgeră prin minte Martinei și, cuprinsă de o bucurie învolburată, nu mai izbuti să se stăpânească. "Domnul Caral," îi scăpă de pe buze fără voia ei. "Nu, Coniță," răspunse Cilca, fără să clintească o geană. "Altcineva. Așteaptă în salon. Mi-a spus să vă înmâneze această scrisoare și, abia după ce o veți citi, nu înainte, a ținut foarte mult să sublinieze acest lucru, se va considera onorat dacă vreți avea bunăvoința să-l primiți." Martina clătină din cap cu mirare în fața acestui ceremonial neînțeles de complicat, cerut de un vizitator necunoscut, și, în acest timp, întoarce plicul pe o parte și pe alta cu o privire cercetătoare. Un plic de culoare gălbuie, de un format neobișnuit. În prima clipă nu vede pe el nimic altceva decât numele ei scris la mașină. "Spune-mi, Cilca, domnul acesta nu ți-a dat cartea sa de vizită?" "Nu, Coniță. A spus că numele lui e amintit în scrisoare." De bună seamă un nou procedeu de a cerși sau de subscripție la vreo acțiune de binefacere, își spune în gând Martina. Pe urmă însă observă în colțul stâng al plicului o emblemă imprimată sec. Se uită mai bine și deslușește sub ea un text scurt în limba franceză. Ambasada rusă? Ce are ea comun cu ambasada rusă din Viena? Da, își aduce vag aminte. E adevărat că tatăl ei avusese cu ea relații oficiale, dar după atâta timp, totuși... Se întoarce spre Cilca și spune cu o voce șovăielnică: "Spune că îl rog să fie amabil și să aștepte." După plecarea cameristei, deschise plicul cu o febrilă curiozitate. Scrisoarea e întocmită în limba germană și, pe măsură ce o citește cu o uimire crescândă, sângele îi asaltează tot mai puternic inima și capul. "Prea stimată doamnă," citește Martina dintr-o răsuflare, "îmi revine deosebita cinste de a vă aduce la cunoștință că am primit de la Petrograd plăcuta misiune de a vă remite o dare de seamă despre un eveniment strâns legat de persoana dumneavoastră. Vă asigur, prea stimată doamnă, că pentru mine constituie un prilej de neobișnuită bucurie datoria de a vă anunța fericita știre referitoare la soțul dumneavoastră, domnul Vladimir Toman, participant la expediția polară a profesorului Rauchberger." Când ajunse aici, îi se făcu negru înaintea ochilor. Tremura toată ca o frunză în bătaia vântului. Avea senzația că se sufocă. Multă vreme nu fu în stare să-și tragă răsuflarea. Mușchii pieptului erau ca paralizați, fruntea brobonită de o sudoare rece. Încleștarea apăsătoare ceda abia atunci când izbuti să scoată un strigăt horcăitor. Cu ochii bulbucați, privea scrisoarea ce zăcea pe covor la picioarele ei. Nu e nevoie să o citească mai departe. Știe de pe acum ce conține. Știe. Și totuși, în clipa aceasta ați ghicit, desigur, prea distinsă doamnă, conținutul știrii pe care am cinstea a vă aduce la cunoștință. Binevoiți deci a primi înainte de toate felicitările mele cele mai sincere pentru neașteptata salvare a soțului dumneavoastră, pe care am avut cinstea să-l cunosc înainte de plecare, mulțumită defunctului dumneavoastră tată, față de care am nutrit întotdeauna sentimentele celei mai adânci considerațiuni. Profită de o coincidență favorabilă și vă trimite această scrisoare nu prin poștă, ci prin secretarul meu, Alexandru Igorovici Aliuhin,
care pleacă într-o misiune oficială la Berlin și, cu acest prilej, vă face o scurtă oprire la Praga. La nevoie, Alexandru Igorovici vă poate sta la dispoziție cu alte amănunte. Personal, mai pot adăuga doar atât. Soțul dumneavoastră a fost salvat în ultima clipă de vânătorii de blănuri samoezi pe țărmul răsăritean al extremității nordice a insulei Terranova și anume la capul Middendorf, împreună cu matrozul Benson, și aceștia l-au transportat în tabăra lor de iarnă din Golful Ursului. Din diferite motive, amănunte veți afla de la prezentatorul acestei scrisori, soțul dumneavoastră n-a reușit să ajungă decât abia în iarna anului trecut la Pustozersk, localitatea aflată la gurile râului Peciora, pe țărmul Oceanului Înghețat. Primele vești în legătură cu salvarea altor 2 membri ai expediției Rauchberger au fost primite de ziarele petrogradeze prin telegraf de la Arhangelsk și sunt citate de câteva ediții de seară ale gazetelor vieneze pe care îmi permit să vi le anexez. Sper totuși că, datorită acestui fericit concurs de împrejurări, voi fi primul care va aduce la cunoștință această veste atât de îmbucurătoare. Se înțelege că m-aș considera onorat să vă pot fi de folos cu orice și să vă înlesnesc cât mai grabnic întâlnirea cu soțul dumneavoastră. Primiți, vă rog încă o dată, preastimată doamnă, sincerele mele felicitări și, totodată, expresia respectului meu celui mai profund. Trăiește! Toman trăiește! Stă pe scaun nemișcată. Râde și plânge deopotrivă și, apăsându-și cu putere tâmplele ce amenință să o ia razna, îi se pare că se dezmeticește dintr-o stare somnambulică ce durează de 2 ani. Are cumplita senzație că sub asaltul unor zguduiri de o forță înspăimântătoare, straturile depuse de timp în lăuntrul ei încep să trosnească, să crape, să se rostogolească, să se încalece învălmășindu-se unele peste altele. Tot ce zăcea în adâncuri se ridică la suprafață, ce a fost deasupra se prăvălește în bezna nesfârșitului. Da, tot ce a fost, toate suferințele ei de nedescris, au fost menite deci să-i pună la încercare tăria, o încercare căreia n-a izbutit să-i facă față. Caral, acest nume în care e cuprinsă toată slăbiciunea și toată vinovăția ei, își ficuiește creierul ca un fulger năprasnic. În timp ce se lăsa copleșită de ispita simțurilor și de năzuința spre o fărâmă de fericire, undeva în străfundurile cele mai ascunse ale vieții, în tainicul subteran al timpului, se împlinea și se întregea adevăratul ei destin, acela pe care și-l însușise atunci la Croazii, în clipa aceea când renunțase la existența ei, lăsând-o pe Martina să piară și acceptând numele și destinul surorii dispărute. Caral, trecutul fără întoarcere, un simplu instrument sortit să desăvârșească schimbarea ei lăuntrică. Acum recunoaște din nou care este datoria ei, datoria credinței față de misiunea asumată atunci la Croazii. Să nu fie oare un semn în acest sens, însuși faptul că vasul navigând sub numele de Martina a ajuns la destinație cu întârziere și Toman a fost salvat fără contribuția ei? Își freacă ochii, se ridică de pe scaun, se clatină de parcă toată încăperea s-ar învârti în jurul ei. De la iuțeală pe gât un pahar cu apă rece, apoi cu pas nesigur, pornește spre salon. Abia acolo, când se trezește față în față cu bărbatul înalt și lat în numeri, îmbrăcat într-o jachetă neagră și pantaloni gri reiați, care, zâmbind, îi face o plecăciune adâncă, uzanța de fier a convenției mondene, o ajută să-și stăpânească furtuna ce o zgâlție și răscolește sufletul. Domnul, bolborosește ea în franceză, Alyuhin, Alexandru Igorovici Alyuhin, întru totul la dispoziția dumneavoastră, distinsă doamnă, îi răspunse o față rasă ca în palmă, de deasupra unui guler tare cu colțuri ascuțite. Vă rog să mă iertați că, de emoție, v-am lăsat să așteptați atât de mult. Secretarul delegației, purtând pe nasul lat niște ochelari cu rame de os și cu părul superb, negru lucios, ce cădea ușor pe frunte, făcu o nouă plecăciune. Dar bine, distinsă coniță, asta se înțelege de la sine. Până și primirea neașteptată a unei vești atât de îmbucurătoare necesită mult curaj și bărbăție.
Admirația mea vă aparține." Mulțumesc, sunteți foarte, foarte amabil," murmură în șoaptă Martina și întinse mâna pe care domnul Aluhin i-o sărută curtenitor. Apoi, făcându-i semn să ia loc pe scaun, se așeză și ea și, cu un gest involuntar, își duse Batista la gură ca să-și înăbușe explozia de plâns. Domnul Aluhin așteptă cu tact și corectitudine până când se liniști, după care spuse: "Dacă nu mă înșel, înainte de toate veți dori să aflați unele amănunte în plus despre..." "Desigur," îl întrerupse Martina. "În primul rând, unde și când voi putea să mă întâlnesc cu soțul meu? Pustozersk?" "Habar n-am unde se află, dar sunt dispusă să pornesc la drum neîntârziat." După zâmbetul lui își dădu seama numai decât că vorbise cu multă naivitate. "Văd, distinsă doamnă, că nu aveți o imagine asupra distanțelor din țara mea. Calea ferată de la Petrograd duce doar până la Arhangelsk, iar între Arhangelsk și Pustozersk se întind peste 800 de verste de tundră pustie, unde în acest anotimp mai domnesc niște geruri de crapă pietrele. Nu, această posibilitate este exclusă. Acolo nu puteți ajunge. Nimeni nu s-ar încumeta să-și asume o asemenea responsabilitate. În cel mai bun caz, trebuie să așteptați până când soțul dumneavoastră va fi transportat măcar la Arhangelsk. Și după părerea dumneavoastră, cât ar trebui să dureze?" "Asta depinde de situația atmosferică," reluă secretarul de legație, "și îndeosebi de starea sănătății soțului dumneavoastră." Un sunet scurt și pătrunzător. Martina și-a sfâșiat Batista. "Vreți să spuneți că e bolnav?" îngăima a nevoie. "Nu vă speriați, vă rog, dar pe cât se pare a fost găsit aproape în ultima clipă. Va fi nevoie să treacă un timp mai îndelungat până să-și revină din greaua epuizare fizică și să fie în stare să suporte o nouă deplasare. Gândiți-vă, peste 8.000 de verste printr-o pustietate aspră și neospitalieră. Asta nu e glumă." Martina și-a acoperit pentru o clipă fața cu palmele. "Și scrisoarea?" rosti apoi cu voce sugrumată de emoție. "Scrisoarea de la soțul meu? Speram să mi-o aduceți." "Îmi pare rău. Din păcate așa ceva nu ne-a parvenit de la Pustozersk. Nu cunoaștem decât mesajul verbal al soțului dumneavoastră, prin care vă transmite că abia așteaptă să vă vadă și să se întoarcă acasă." Martina se ridică în picioare și spuse cu hotărâre: "În scrisoare, excelența sa mi făgăduiește tot sprijinul. Mâine voi pleca la Viena. Trebuie să fiu acolo unde e izvorul puterii și al influenței. Trebuie să acționez și să intervin personal." "Același sfat voiam să vă dau și eu," replica Alexandru Igorovici Aluhin, în timp ce privirea lui plină de admirație nu se mai desprindea de pe chipul Martinei. "Ce femeie energică și curajoasă!" își spunea în sinea lui. Secretarul de legație, bărbat discret și plin de tact, cunoscător iscusit al manierelor elegante, știe precis când e momentul să se retragă. Rămasă singură, Martina recitește scrisoarea ambasadorului de parcă ar vrea să se încredințeze că spusele lui sunt o realitate incontestabilă și nu un vis delirant. În acest timp, îi se pare că abia acum îi se dezlipește și de pe suflet hârtia cu antetul Martina și locul ei e acoperit pe neașteptate de alta cu inscripția Silva. Da, așa e, încă nu s-a transformat cu totul în aceea dispărută. Asta se va întâmpla abia în decursul conviețuirii cu acela din pricina căruia cândva nu lipsise mult să se arunce în adânca, mult prea adânca fântână din grădina casei lor de pe Șumava. Abia atunci când nu va mai fi atât de singură, ci înconjurată de acea atmosferă intimă, plină de dragostea ce învăluie două ființe omenești, care după atâtea vitregii s-au regăsit, în ciuda tuturor împotrivirilor. Datoria ei este să meargă mai departe pe drumul drept și clar pe care l-are în față, pe drumul început atunci la spitalul din Croazi, când a acceptat eroarea salvatorilor ei. După atâtea luni de întrerupere, cercetează din nou jurnalul lui Toman și descoperă în el acea prețioasă scrisoare, acea rugăciune a omului ce se stinge din viață, fără niciun ajutor, în nețărmuritul pustiu de gheață. Scumpa mea, soție iubită, nu sper să te mai revăd vreodată,
dar poate vei fi în stare să mă ierți pentru durerea pe care ți-o pricinuiesc prin moartea mea." Lacrimile se scurg și roaie din ochii Martinei, lacrimi amare, lacrimi fierbinți. "Ah, Vladimire, Vladimire," își spune în sinea ei, "niciodată n-ai să afli adevărul adevărat și totuși, te rog să nu crezi că măcar o clipă ți-am fost necredincioasă, că măcar o clipă am trădat dragostea față de tine. Acea noapte, acea unică noapte care nu se va mai repeta niciodată, n-a fost decât o explozie a deznădejdii că tu ești mort și eu lipsită pentru totdeauna de tine și de dragostea ta. N-a fost decât o eșuare a puterilor mele, o rătăcire a simțurilor. Crede-mă, Caral mi-e străin, indiferent. Ce am eu comun cu el? Nimic, absolut nimic. Nu-l iubesc, niciodată nu l-am iubit, iar azi îl urăsc de moarte. Drumurile noastre nu trebuie să se mai încrucișeze niciodată. Cu Caral trebuie să se termine, de fapt, acum, fără întârziere. În seara asta nu mai are voie să-i treacă pragul casei." Apucă una din tăieturile de ziar primite de la Viena, apoi cu mâna tremurândă scrise pe o bucată de hârtie singura frază: "Acesta e sfârșitul irevocabil. Uitați ce a fost." Le introduse pe amândouă într-un plic însemnat cu numele lui Caral și îl lipi la iuțeală. Dar cui să-i încredințeze înmânarea lui? Cilcăi? Exclus. Trebuie să fie absolut sigură că l-a primit. Îl va duce chiar ea. Știe de la el că se întoarce de la Politehnică abia spre seară și nu există nicio primejdie de a-l întâlni. Se îmbrăcă în grabă și peste puțin timp porni pe același drum pe care pășise atunci. Cât de mult e de atunci, când pornise în căutarea misteriosului domn ce-i dăruise trandafirii. În grădina lui Stadler înfloreau porumbarii și, printre crengile copacilor ușor înfrunzite, căsuța lui se întrezărea în toată șubrezenia ei. Înfățișarea exterioară avea ceva respingător, care o determina pe Martina să-și încetinească pasul. Când ajunse la portița de scândură, în dreptul căreia zadarnic căutase atunci o tăbliță cu numele proprietarului, observă că e prevăzută cu o cutie de scrisori veche și ruginită. Povestea îi convenea de minune. În felul ăsta, cel puțin, nu va fi nevoită să intre. Tocmai se pregătea să arunce scrisoarea în cutie când auzi o voce în spatele ei. "Doamna Tomanova, dacă nu mă înșel?" Tresări și se întoarse brusc. În fața ei stătea un bărbat mai în vârstă, izbitor de slab, mai bine zis sfrijit, îmbrăcat cu neglijență într-un pardesiu ros și ponosit, de culoare verzuie. Își scoase pălăria tot verde și slinoasă, împodobită cu un smoc din blană de viezure. Arăta ca un pădurar ieșit la pensie. Țeasta pleșuvă, fața ascuțită ca de pasăre, acoperită de o piele întinsă și unsuroasă, cu un luciu parcă nesănătos. Nasul ca de vulpe, presărat de pete roșii și, sub tăieturile subțiri împlântați superficial, doi ochi clipind discoditor. Toate la prima vedere aveau darul să-l facă antipatic. Nici nu trebuie să-i spună cine e. Înainte încă de ei se prezenta, însoțindu-și cuvintele cu o plecăciune lingușitoare, Martina ghici că e vorba de vecinul ei Stadler. Ar fi dorit nespus de mult să-i înmâneze pe loc mesajul ei scris, dar Stadler nu-i dădea răgaz să scoată o vorbă. "Doamne, ce păcat că Otto nu-i acasă!" turuia printre buzele subțiri și crăpate, frământând umil în mână pălăria soioasă. De bună seamă nu se încumeta să o pună înapoi pe cap în prezența ei. "Cu ce vă pot fi de folos, scumpă doamnă? Nu sunt decât un biet bătrân care duce o viață retrasă. Casa mea nu e amenajată pentru vizitatori atât de distinși. Credeți-mă, nu pot să mă exprim altfel. Totuși, faceți-mi cinstea și poftiți înăuntru." Martina se uită la el cu o privire piezișă, întrebându-se în sinea ei dacă acest moșulică nu-și bate cumva joc de ea. Dar Stadler arbora o mină gravă și plină de importanță, nebănuind probabil cât e de caragios și de dezgustător. "Nu, mulțumesc, nu-i nevoie. De altfel, sunt foarte grăbită," izbuti în cele din urmă să vorbească Martina. Dar numai decât înmărmuri din nou.
căci un trup ager de pisică zvârni deodată prin aer și se lăsă direct pe umerii lui Stadler. Apoi, încolăcindu-și în jurul gâtului aspru al bătrânului coada lungă, a idoma unui șarpe păros, motanul o țintui pe Martina cu ochii săi albaștri hipnotici. Stadler însă nu se arătă câtuși de puțin stânjenit de această situație, ci, dimpotrivă, părea chiar foarte măgulit. Își lipi mica fiară exotică de obraz și, scărpinând-o sub bărbie, se grăbi să spună: "Ah, ce-o să regrete, Otto, grozav o să regrete, căci... desigur, înțelegeți." Și, bolborosind aceste cuvinte dezlânate, clipi din ochi cu un aer complice și plin de semnificații, sugerând o intimitate pe care nu cuteza să-și o manifeste integral. Martinei îi se păru că grimaza lui era repetată cu fidelitate de pisica instalată pe umerii bătrânului. Se sătură până în gât de toată povestea. Cu o mișcare energică aruncă plicul în cutie. "E pentru el," spuse pe un ton foarte glacial. "Și vă rog să-i transmiteți că problema aceea în legătură cu armata va fi soluționată favorabil. Asta e tot ce pot face pentru el." "Ah, scumpă doamnă, dacă ați mai putea zăbovi un ceas, nu mai mult, și dacă v-ați mulțumi cu... Vă las cu bine, domnule Stadler," îi curmă vorba tăios și, întorcându-i spatele, porni grăbită pe șosea palidă și cu dinții încleștați de mânie. Îi venea să plângă, dar în același timp se trezea în ea toată mândria clasei sociale căreia îi aparținea. Nu trebuia să vină aici, era mai bine să o fi trimis pe Cilca. Ba nu, mai bine a făcut că s-a dus. În felul ăsta, cel puțin, și-a dat seama de adevărata stare a lucrurilor. Va să zic că asta era, interesul. Pe chipul omului ăstuia nu se citea decât interesul meschin, dorința lacomă de a-și făca o avere ce-i stă în față, să întindă doar o mână să o ia. Și cum a lingușit-o, mai să se târască la picioarele ei, nu alta, tremura din tot corpul, atât era de mânioasă. Deodată îi trecu prin minte: dacă în realitate Caral e și el cu totul altfel decât îi se păruse până acum. Suspiciunea aceasta o izbește ca o lovitură de trăsnet. Niciodată nu va afla în ce împrejurări a cunoscut-o pe Silva și cum a scos-o din minți cu farmecul său atât de personal, farmec pe care, cinstit vorbind, trebuie să îl recunoască și ea. Mă rog, fie, cum s-a întâmplat, s-a întâmplat, asta n-are nicio importanță. Dar dacă n-a iubit-o cu adevărat și toată povestea n-a fost decât un joc îndrăsneț în speranța unei vieți confortabile și îmbelșugate. Firește, dacă ar fi reușit să-i o răpească lui Toman, mai ales atunci când acesta pornise într-o călătorie atât de lungă și atât de riscantă. Și cine știe dacă jocul ăsta nu l-a continuat și cu ea, din clipa în care a ocupat locul Silvei, având de data asta în plus avantajul dispariției fără urma lui Toman, ceea ce cânta atât de bine în struna fanteziei sale mercantile. Umblă iritată de colo până acolo prin odaie și mereu îi revine în minte fiecare cuvânt rostit de bătrânul Stadler, tonul lui slugarnic, fiecare mișcare, fiecare clipire a ochilor săi, alimentându-și în felul ăsta flăcările indignării înverșunate. La un moment dat a și pus mâna pe telefon, gata să ceară legătura cu directorul Erlebach și să revoce intervenția ei, dar în ultima clipă a renunțat totuși la această intenție. Nu, asta ar fi o răzbunare josnică pentru ceva ce și-a băgat în cap, fără niciun temei, pentru ceva de care în adâncul inimii ei nu e absolut sigură. N-are voie să coboare la nivelul acestui Stadler. De altfel, dacă bănuiala ei e totuși întemeiată și veridică, atunci sfârșitul irevocabil al idilei lor și întoarcerea lui Toman vor fi pentru Caral o suficientă răsplată, ba poate chiar cea mai usturătoare. În locul lui Erlebach îl chemă la telefon pe bătrânul Toman. Îl luă cu menajamente, întrebându-l mai întâi dacă citește ziarele vieneze, apoi încet îi povesti totul. Cu zâmbetul pe buze își desfătă un timp auzul cu uimirea și bucuria lui nemărginită. Da, bineînțeles, nu încape nicio îndoială, îi dăduia toate asigurările. Va face tot ce-i stă în puteri. Cu acceleratul de dimineață va pleca la Viena și, acolo, la izvorul tuturor posibilităților,
își va instala cartierul general și nu va înceta să lupte până când nu va ajunge la Vladimir. Până la urmă ceru totuși să-i se facă legătura cu directorul Erlebach și după ce lui Micu vestea ei nu mai puțin decât pe bătrânelul din strada Vladislav, îi ceru să o încunoștințeze în scris atât asupra desfășurării tratativelor în legătură cu plasarea banilor ei în Elveția, cât și asupra rezultatului intervenției în chestiunea domnului Caral. De îndată ce rezolvă pe această cale tot ceea ce socotise a fi strict necesar, se apucă, ajutată de Cilca, să facă pregătirile de plecare. După o cină de care în înfrigurarea ei abia se atinse, coborâ să se convingă dacă toate ușile de la intrările în casă erau bine încuiate, fiind în felul acesta ea personal ferită de surpriza apariției neașteptate a lui Caral. Prevăzătoare măsură. Nu trecu mult și în camera ei răsună telefonul. Stătea în dreptul aparatului, neclintită și cu mâna pe inimă alarmată, care o luase razna în pieptul ei. Ieri încă, la această oră, ar fi fost de ajuns să ridice receptorul care o atrăgea ca un magnet. Simțea cum i se usucă gâtlejul. Rezistă. Peste o clipă, epuizat parcă de o zadarnică speranță, clopotul amuții. A doua zi în gară, Martina își cumpără în primul rând ziarele de dimineață și, cum se instală în tren, începu să le răsfoiască nerăbdătoare. Da, aici, pe pagina a doua, docentul Vladimir Toman a fost salvat. Privește înmărmurită litera groasă și mare de o șchioapă, cu care e tipărit titlul articolului, de parcă abia acum i s-ar confirma cu valabilitate definitivă un adevăr cunoscut încă din ziua precedentă. Peste puțin timp, la ea acasă, telefonul va începe să zbârnie fără încetare. Toți prietenii și cunoscuții o vor chema ca să o felicite. O va căuta, desigur, și profesorul Rauchberger din Steierburg și mătușa Fanny din Alpii austrieci. Evenimentele s-au pus din nou în mișcare, ca odinioară la croazii, și se vor năpusti nestăvilite înainte, de data aceasta, fără îndoială, spre un deznodământ fericit. Și trenul s-a pus în mișcare. Dincolo de geamul vagonului, scheletul metalic al gării Franz Iosef bătea tot mai mult în retragere și, curând, acceleratul o purta din ce în ce mai grăbit spre miază zi, spre Viena. Nici nu se instalase bine la hotelul imperial de pe strada Operei, când începu să se rostogolească peste ea o avalanșă de griji, alergături, intervenții, întrebările necruțătoare ale gazetarilor. La rândul ei, îl bombarda neobosită cu vizite pe ambasadorul Rusiei, care într-adevăr se arăta foarte binevoitor și acorda un sprijin substanțial. Se inviră dificultăți legate de ordonanțarea banilor, Martina nu-i precupețea de fel, pentru transportarea lui Toman de la Pustozersk într-o zonă mai civilizată. Greutăți în obținerea unui pașaport de călătorie, căci în pofida sfaturilor stăruitoare ale ambasadorului și ale secretarului său Aliuhin, Martina voia să ajungă cu orice preț, măcar la Arhangelsk și acolo, la fața locului, să zorească ritmul angrenajului birocratic. Se scurseră săptămâni în șir până când primi un răspuns la telegrama ei de 160 de cuvinte adresată lui Toman, nu însă de la el, ci de la guvernatorul Arhangelskului. Răspuns care a avut darul să o deprime până la disperare, aflând că Pustozerskul, o simplă haltă pentru pescari și vânătorii de blănuri, populată doar de câteva duzini de suflete, nu dispune deocamdată de legături telegrafice cu restul țării și că, potrivit știrilor inițiale, aduse de niște drumeți întâmplători veniți cu Sania, starea sănătății soțului ei e atât de îngrijorătoare, încât nu permite transportarea lui înainte ca între gurile Pecioarei și golful Arhangelsk, marea să se dezghețe. Și astfel, vârtejul stârnit de intervențiile ei neobosite, care o învălui și pe ea în cele din urmă, toată agitația și încordarea aceea epuizantă care îi amintea atât de mult de zilele ei norvegiene, când scosese din pământ o expediție de salvare, toate s-au oprit și au înțepenit deodată în fața obstacolului de netrecut al naturii arctice. Și totuși era un vârtej binefăcător, căci în clocotul lui uită de toate, și de timp și de Praga. Numai de Caral nu. Amintirea
Iubirea acestui om, care nu mai însemna și nu trebuia să mai însemne nimic pentru ea, era totuși stăruitoare și perfidă. O asalta în momentele cele mai neașteptate și mereu se vedea silită să se înfrunte cu ea într-o luptă încrâncenată. S-o înăbușe în sufletul ei ca pe un incendiu gata oricând să răbufnească din nou. O istovea și o irita mai mult decât bătălia pe care o ducea pentru reîntoarcerea lui Toman. Iar acum, când nu mai rămăsese de făcut decât să aștepte și iar să aștepte, amintirea lui Caral devenea și mai obsedantă. Pe deasupra, o mai incita și scrisoarea directorului Erlebach, în care acesta îi aducea la cunoștință succesul intervenției sale și solicita depunerea convenitei contribuții bănești, al cărei plafon, așa cum s-a dovedit, îl anticipase cu atâta precizie. Martina satisfăcu cererea lui, ce mai contau banii pentru ea, ca și când ar fi fost vorba de o chestiune lipsită de orice interes. I se plese cu acest prilej lui Erlebach de toate tergiversările și amânările de care se izbise pe neașteptate în capitala Imperiului. Și totuși nu era în stare să ia o hotărâre de a părăsi Viena și de a se înapoia la Praga. Și asta nu numai pentru că acum se temea într-adevăr mai mult ca înainte de vila de la Bubeneci și de primejdioasa ei vecinătate, ci mai era și altceva. Dacă, de pildă, printr-un fericit concurs de împrejurări, primăvara va fi anul acesta mai timpurie pe acele meleaguri de gheață și plecarea lui Toman din Pustozersk ar putea fi grăbită. Nu, ea trebuie să rămână aici, pregătită să acționeze în orice clipă și să pornească neîntârziat în întâmpinarea lui Vladimir. Reînnodă legăturile cu niște vechi prieteni și cunoscuți de pe vremea când trăise la Viena împreună cu tatăl și cu sora ei, ca să îndure mai ușor încetinala de melc cu care se tărau aceste zile nesfârșite. Întreținea de asemenea o corespondență mai susținută cu socrul ei, acum trebuia să aibă totuși mai multă grijă de el, și descria pe larg toate demersurile pe care le-a întreprins și le mai întreprinde pentru binele soțului ei. Pentru scurt timp veni la ea și profesorul Rauchberger, pe care le interesau îndeosebi cauzele dispariției Vindobonei, căci în singurătatea lui de la Steierburg, cel mai mult îl chinuia faptul că nu era capabil să-și explice de ce, părăsind un vas cu o aprovizionare atât de îmbelșugată, echipajul plecase la drum atât de slab înzestrat, încât a pierit înainte de a atinge uscatul la miază zi. Ba, mai mult, nici n-a putut să ia decizia de a instala o tabără de iarnă pe insula Terra Nova și acolo să aștepte la un adăpost relativ sigur trecerea iernii polare. Dar ce erau toate frământările astea mărunte față de pustietatea mută a timpului prin care nu răzbătea niciun sunet din nordul îndepărtat? Într-o bună zi însă un fulger căzu peste ea din senin. Și asta atunci când făcu o descoperire înfiorătoare, menită să o zdrobească mai mult decât toate nenorocirile trecutului, atunci când își dădu seama că a rămas însărcinată. Cumplita constatare se împlântă în ea adânc ca un cuțit cu lama nespus de tăioasă. Gemu toată noaptea, răscolită când de spasmele disperării, când de înverșunarea de a tăgădui această realitate. 2-3 zile se strădui să ucidă în ea chinuitoarea bănuială, încercând să se convingă de propria-i eroare. Naiv și zadarnic procedeu. Nu-i rămânea după el decât un gust amar în gură, ca după un râs plin de o autoironie flagelatoare. Era un adevăr incontestabil și din clipa în care nu mai a avut niciun dubiu asupra lui, deznădejdea ei degeneră într-un rechizitoriu necruțător împotriva propriei ființe. Ce nebunie a săvârșit! Cum de s-a lăsat orbită în asemenea hal de o pasiune trecătoare? Da, acum i-a venit răsplata, pedepsa. În felul acesta zăcea ore în șir pe divan în camera ei de hotel, cu fața cufundată în pernă și torturându-se cu reproșuri zadarnice. Doar nu i s-a dăruit din dragoste adevărată. Nu. Poate un timp foarte scurt, suflarea dragostei să-i fi aburit un pic în velișul inimii, dar din clipa în care a dobândit certitudinea că Toman trăiește, totul s-a terminat. De altfel, în sensul ăsta i-a și scris. Da, între ea și Caral totul s-a sfârșit. Acum își cunoaște datoria, știe pe ce drum trebuie să o apuce. Pentru Toman și numai pentru Toman a fost gata să sacrifice totul și de fapt a și sacrificat.
Pentru Toman și numai pentru Toman a îndurat martiriul despre care el n-a aflat nimic și nici n-are voie să afle ceva vreodată. Dar ce se face acum? Cum să plece în starea asta în întâmpinarea soțului ei? Va mai dura o lună, poate chiar 2, până se va întâlni cu el. Și dacă povestea se lungește, cu atât mai rău pentru ea. Când își imagină toate urmările unei asemenea întâlniri, fu zgâlțită de frisoane atât de puternice, încât începură să-i clănțăne și dinții. Nu mai ieșea din casă, de nimic nu-i păsa, își pierduse interesul pentru toate, iar zilele treceau pe lângă ea ca niște năluci. Trăia într-o stare de beție delirantă, își blestema soarta, își izbea cu pumnii trupul trădător și lura cu o furie de parcă nici n-ar fi fost propriul trup. De ce nu i s-a întâmplat asta Silvei? De ce a trebuit să o lovească necazul ăsta tocmai pe ea, după o singură noapte de iubire, după un singur moment de slăbiciune, care de fapt nici n-a fost slăbiciune, căci în acel moment se considera văduvă în toate drepturile, o femeie pe care nenorocirea o eliberase de toate angajamentele anterioare. Oare niciodată nu va izbuti să depășească acea oră fatidică ce desparte cele 2 nașteri? Oare niciodată nu va izbuti să scape de această umbră ce se ține după ea ca un câine credincios, chiar dacă ea îl urăște și îl izgonește mereu din preajma ei? Și dacă Silva, gândul acesta înfiorător îi trece prin minte ca un meteor, dacă Silva a suferit același accident, și dacă atunci, în stațiunea la Bol, Silva a tras-o anume să înfrunte împreună valurile acelea atât de primejdioase, cu intenția de a-și afla amândouă mormântul în tălăzuirea lor. Al ei, pentru că nu vedea nicio ieșire din impas, și al surorii sale, ca să aibă certitudinea că Toman pe care îl furase nu se va mai putea întoarce la ea niciodată. Dar în aceeași clipă își reveni. Ce idee stupidă! Aiurează! Silva. În locul ei, Silva ar ști pe loc cum să se descurce. Silva era cu totul alta. N-avea sângele atât de greoi ca al ei. Ușoară ca o pasăre și fără sentimentul vinovăției, știa să treacă peste orice obstacol. Și, deodată, în mintea Martinei, răsare amintirea profesorului Planck, medicul familiei, care le ajutase pe amândouă să vină pe lume. Într-o clipită e în picioare, de parcă s-ar fi trezit într-o boală grea. Dar o mai fi trăind, cartea de telefon îi dă răspunsul liniștitor. Trăiește. Vila cu 2 etaje a sanatoriului se afla pe o străduță liniștită cu o frumoasă perspectivă spre grădina botanică și belvedere. Ramele ferestrelor vopsite în alb, ușile albe, vestibulul alb. Pretutindeni aceeași albeață ca atunci la Croazii, când s-a trezit din leșin, halatul alb al profesorului. Martina se uită la el cu teamă, dar profesorul îi vorbește prietenos, amintindu-și de frumoasele timpuri de altă dată, când venea la părinții ei și fața lui pletorică, sub părul alb cu cărare la mijloc, pare atât de blajină, compătimitoare, umană. Martina, care mai întâi nu știa cum să înceapă, e copleșită acum de o încredere neașteptată față de acest bătrân cum se cade. O încredere ce cuprinde totodată și sentimentul unei ușurări nețărmurite, vecină cu bucuria, că tocmai lui îi poate spune totul direct și fără rezerve. Și spune, dezlănat, cu valurile plânsului la mijlocul cuvintelor nerostite până la capăt. Soțul, dispărut în oceanul înghețat, era considerat mort și cu o iscusință pe care nici nu o realizează, pune ea însăși întrebarea, e vinovată? Poate fi învinuită ea, văduva în vârstă de 21 de ani, de faptul că s-a îndrăgostit și s-a dăruit toate unui alt bărbat, de vreme ce era convinsă de moartea celui dintâi, precum convinsă era întreaga omenire? Nu. Nu poate fi cu nimic învinuită, dar nici nu poate să apară în fața soțului salvat cu copilul altuia. Nu poate și nu vrea. Își cunoaște datoria și cunoaște și inima lui extrem de sensibilă. În timp ce el suferea și se zbătea la hotarul dintre viață și moarte, ea aici,
Nu, povestea asta l-ar distruge. Nu e vorba deci de nimic altceva decât de a doua salvare a lui și de salvarea căsniciei lor. Planck înțelese și în cuvință. Martina rămase la el 2 săptămâni, dar când se înapoie în camera ei de hotel și se surprinse în oglinda mare, se îngrozi de propriul chip. Pentru numele lui Dumnezeu, cum o să mă prezint în fața lui Toman așa de palidă și în halul ăsta de descompunere? Nu stătu mult pe gânduri și se retrase la Semmering, ca acolo, la aerul tare de munte, să se întremeze și să-și revină din puternicul șoc trupesc și sufletesc. Acolo îi parveni în a doua jumătate a lunii iunie, din partea ambasadei ruse, vestea care îi aducea la cunoștință că soțul ei se află în sfârșit pe drum, îndreptându-se cu vaporul de la Pustozersk spre Arhangelsk. Se înapoie imediat la Viena. Acum nimic nu mai poate împiedica să pornească în întâmpinarea lui. Cei de la ambasadă erau de aceeași părere și din nou începură să-și ia zborul telegramele, ale ei spre țărmul oceanului înghețat, iar cele oficiale spre Petrogradul pavoazat cu steaguri și drapele, în cinstea lui Poincaré, care tocmai vizita orașul. Și deodată, într-un oraș din Bosnia, de care Martina își aduce doar vag aminte, o împușcătură fatală. Încep să curgă ultimatum după ultimatum. Îndemnată de o presimțire sumbră, Martina se grăbește să ajungă la ambasada rusă. Aici, în toate încăperile, zarvă și dezordine. Întreg personalul aleargă de colo până colo cu vrafuri de hârtii și dosare în brațe. Din toate părțile s-aud lovituri de ciocane ce izbesc de zor în niște lăzi uriașe. Nimeni nu are timp de ea, nicăieri nu întâlnești decât chipuri glaciale și lipsite de solicitudine, indiferente față de necazurile ei, față de ființa ei deznădăjduită. E gata să renunțe, să se dea bătută, când, deodată, îl zărește pe secretarul delegației Alexandru Iborovici Aliuhin. Se repede spre el cu mâinile împreunate, încredințată că acesta nu va lăsa fără să-i dea un sfat și o mână de ajutor. Mai întâi Aliuhin strânge din numeri descumpănit. Da, războiul bate la ușă. Ambasada se pregătește de plecare. Și ce se va întâmpla cu mine, cu soțul meu? Luați-mă cu dumneavoastră, izbucnește Martina, simțindu-se acum părăsită de toți. Și, de bună seamă, rostise un lucru atât de puieril, încât Aliuhin nu-și poate stăpâni un zâmbet atunci când îi răspunde. Cu neputință distinsă, doamnă, absolut exclus. Pe urmă, însă, văzând-o în pragul leșinului, îi se face milă de ea și o poftește la el în birou. Pe toată durata războiului, interesele Imperiului Rus în Austro-Ungaria vor fi reprezentate de Ambasada Statelor Unite ale Americii nebeligerante, îi explică Martinei pe îndelete. De aceea, personal, nu mai poate face nimic pentru ea, decât cel mult să întocmească o scrisoare de recomandare către primul secretar al ambasadei americane, domnul Oakroyd, întrucât mai rămâne o unică posibilitate, și anume aceea ca întâlnirea Martinei cu soțul ei să aibă loc pe un teritoriu neutru, de pildă la Stockholm. El, Aliuhin, va întreprinde la Petrograd toate demersurile pentru ca docentul Toman să nu fie luat ca ostaticc în calitatea sa de cetățean al unui stat inamic, iar ea, la rândul ei, va trebui să depună aici toate eforturile ca să obțină un pașaport pentru țările neutre. E limpede? Da, pentru ea e mai mult decât limpede că tot ceea ce făcuse până atunci fusese zadarnic, că trebuie să ia totul de la început și din nou să ducă tratative, să intervină, să lupte. După ce se despărți de Aliuhin, ducând cu ea scrisoarea de recomandare semnată de însăși excelența sa, simți o moleșeală cotropitoare în toate membrele, dar în lăuntrul ei se și cuibărise hotărârea încăpățânată de a nu da înapoi nici în fața noilor obstacole, la prima vedere de netrecut. În aceeași zi, îl luă cu asalt pe domnul Oakroyd, socotind că e mai bine să ia o înțelegere cu el în timp ce Aliuhin se mai află la Viena.
Și nu se înșelă. Secretarul ambasadei americane luă legătura cu colegul său rus chiar în prezența ei și a avut cu el o convorbire îndelungată de natură să-l impresioneze foarte mult, căci la capătul acelei discuții, întorcându-se din nou spre Martina, nu se mai putu stăpâni și dădu frâu liber unei admirații nețărmurite. Înglobă eforturile ei temerare și voința ei nestrămutată în hotărârea de a-și o impune pe a sa măcar din punct de vedere sportiv. Cel puțin așa s-a exprimat în timp ce îi strângea mâna cu căldură și o asigura de tot sprijinul său. Așa cum bănuise, trebuie să ia totul de la începutul începutului. Alergături la ministere, la ambasada suedeză, cereri pentru obținerea aprobărilor de a expedia telegramele prin Suedia, pentru ca Toman să afle despre toate demersurile pe care le face în favoarea lui și, din nou, agitație, încordare și incertitudine. În timp ce în jurul ei se desfășura mobilizarea armatei, mobiliza și ea la rândul toate relațiile influente de la Viena și Praga, circula încolo și încoace între cele două orașe, nescăpând din vedere pe nimeni dintre cei ce ar fi putut să-i fie de folos într-un fel sau altul. Săptămâni întregi de griji, de frământări și de luptă neîncetată. Până când, într-o zi fierbinte de august, primi prin poștă un plic cu un scris ce îi se păru cunoscut. Deschizându-l, nu găsi în el nimic altceva decât fotografia unui tânăr în uniformă de teterist. În primul moment, nici nu-l recunoscu. Pe urmă însă, ca și când limba subțire a unei flăcări arzătoare i s-ar fi strecurat până în inimă, izbucni într-un strigăt de durere. Caral! Mai întâi rămase uluită. Dar bine, Erlebach... Pe urmă însă se dumeri și o cuprinse o spaimă cumplită. Așadar, o iubește atât de mult încât nu vrea să supraviețuiască pierderii ei și s-a înrolat voluntar ca să-și caute moartea. Și ea îl suspectase de cinism mercantil. Își acoperi fața cu palmele și rămase multă vreme nemișcată, prefăcută parcă de o vrajă rea într-o statuie de piatră. Niciodată nu se simțise atât de neputincioasă și atât de vinovată. Numai în stare să se gândească la întâlnirea ei cu Toman, cu bucuria exuberantă de până acum. Indiferent când va avea loc, mai devreme ori mai târziu, nu va mai fi vorba de ea și de fericirea ei. Va fi vorba de Toman, numai și numai de Toman. Măcar pe el să-l facă fericit până la sfârșitul vieții, dacă pe celălalt l-a împins în brațele deznădejdii. Măcar pe el. Și pentru tot ceea ce el nu trebuie să afle niciodată, ea e datoare să-l despăgubească altfel. Cu o îngrijire sinceră, afectuoasă, cu un devotament depersonalizat, liber de orice manifestare egoistă. Da, așa trebuie să învețe să-l iubească, iar pe celălalt să-l uite. Capitolul 9. Întâlnirea. Luna august se apropia de sfârșit. Sub bolta anegurată a gării de nord, acceleratul Viena-Berlin se puse în mișcare și, în clipa aceea, Martina simți zbăgnirile inimii tocmai în gâtleș. În definitiv, fie ce-o fi, decizia a fost luată și ea nu-și mai poate îngădui să dea înapoi. Ca atunci când se afla în pragul camerei de lucru a tatălui ei. Altă soluție nu există nici acum decât să meargă înainte, pe drumul viitorului, în slujba devoțiunii pe tot restul vieții. Și totuși o trecură fiori când, pe neașteptate, totul se însenină în jurul ei și trenul părăsi peronul. Roțile începură să uruie sărind peste acele de cale ferată. Pe spațiul întins, perechile de șine prinseră viață, târându-se, zvârcolindu-se și răsucindu-se ca niște șerpi întărâtați. Niciodată până acum nu-și dăduse seama, cu atâta claritate, în ce joc mare se lansase, în ciuda faptului că îl practica de atâta vreme. Dar ce a fost nu înseamnă încă nimic față de ceea ce se pregătea să facă abia de acum încolo. Trenul depăși o garnitură lungă de vagoane însemnate cu câte o cruce roșie mare, încadrată într-un pătrat alb. Mirosul de carbol și iodoform răzbi până la ea prin fereastra întredeschisă a compartimentului.
Încet, încet, trenul se strecură din încurcătura de șine a gării și începu să prindă viteză. Martina se afla singură în compartimentul ei. Era o zi caldă, însorită. Pe bolta curată străvezie a cerului rătăceau alene niște zdrențișoare alburii, funigei. Acceleratul străbătea periferiile Vienei și duduia asurzitor pe podul de peste Dunăre. Se apucă să mai treacă odată în revistă cu detașare toate pregătirile pe care le făcuse înainte de a porni la drum. N-a obținut cei drept pașaportul pentru Suedia, așa cum sperase, dar până la urmă s-a împăcat cu această situație. Nu-i nimic, va avea o diferență de cel mult 3 zile. În loc de Stockholm, se va întâlni cu Toman într-un punct aflat la extremitatea nordică a țărmului german al Balticii, niciun pas mai la sud. De fapt, a avut noroc că tratativele pentru dobândirea pașaportului și întoarcerea lui Toman din Rusia, acum țară inamică, s-au prelungit atât de mult. În felul acesta a câștigat timpul prețios de care avea nevoie ca să-și revină de pe urma atâtor șocuri și să se poată concentra întru totul asupra măsurilor ce trebuiau luate pentru ca înșelăciunea pe care se hotărâse să clădească fericirea lui Toman, da, în primul rând și mai cu seamă fericirea lui Toman, să fie asigurată împotriva tuturor posibilităților de dezvăluire, cel puțin în măsura puterilor omenești. A înțeles că, dintre toate, ceea ce îi trebuia acum cel mai mult era chibzuința, și de aceea se întoarse cu gândul la acele zile petrecute în Franța, într-o stare de permanentă veche, a idoma unui adevărat scrimer, împotriva atacurilor neașteptate ale coincidențelor. N-a fost deloc ușoară acea trecere de la deprinsul sentiment al securității la vigilența încordată. Dar ce altceva îi rămânea de făcut? Întocmai ca odinioară în stațiunea la Bol, când se mutase în odaia surorii, se decise să înainteze și acum cu deliberată consecvență, punându-și la fiecare pas întrebarea: cum ar fi procedat Silva în locul meu? Primul deziderat, să șteargă toate urmele ce ar putea să o trădeze. Caral, cei drept, era plecat în război, dar Caral nu era singura primejdie. Mai erau aici martorii care ar fi putut deveni incomozi, dacă nu chiar periculoși. De pildă, toată vila de la Bubeneci și împrejurimile ei. Stadler o cedă deci bucuroasă în schimbul unei case și al unui apartament pe cheiul Rieger și până și încercatul Erlebach fu nevoit să admită că în condiții avantajoase pentru ea. Mobilierul îl mută în parte în noua locuință, în parte la Șumava. Odată cu vila, noul proprietar îl preluă și pe Hadraba, iar Decilca se descotorosi, lăsând-o să fie supralicitată de sora doamne Erlebachova, căreia de mult îi plăcuse și, acum, era fericită că îi se ivise prilejul să o ia cu dânsa la Budapesta. Salariul dublu și Budapesta au fost pentru Cilca o ispită mult prea mare. Ce-ar mai fi putut să facă? Acum, după ce trecu din nou în revistă măsurile luate, constată cu satisfacție că nu uitase nimic și că putea să privească întâlnirea cu Toman mult mai liniștită decât Silva, dacă ar fi fost în viață. Și totuși, gândindu-se la întâlnirea cu Toman, fu silită să se gândească și, nu fără îngrijorare, la întâlnirea cu tatăl ei. Numai că lui Toman, categoric, nu o să-i dea prin minte să-i verifice identitatea așa cum a încercat să o facă tatăl ei. El, categoric, nu cunoaște ca tata acele căi întortocheate pe care a mers ea până să ajungă la niște asocieri întristătoare, la ură, ba chiar la sentimentul frustrării. Niciodată n-a avut cu el o asemenea discuție cum a avut cu tata și, în măsura în care o cunoștea acum pe Silva, aceasta avea pe vremea aceea cu totul alte preocupări. De altfel, avusese grijă să-l pună în temă de la prima scrisoare cu toate evenimentele petrecute în absența lui și în timpul presupusei sale morți. Cel mai pe larg s-a lansat în descrierea sfârșitului tragic al mamei lui, în timp ce morții propriului ei tată îi consacră intenționat un spațiu mult mai restrâns.
În definitiv, ce să-i scrie despre un simplu atac de cord a cărui cauză a fost surmenajul? Cel mai pe scurt i-a descris cum s-a stins Martina. Cel mai pe scurt, dar cu cea mai mare afecțiune. Asta avea ea impresia, i-a reușit cu deosebire. Amintirea Martinei strălucea în cele câteva fraze, într-o lumină atât de caldă și atât de înduioșătoare, iar ea își descria jalea pentru pierderea surorii cu atâta discreție și totuși atât de impresionant, încât nu avea niciun dubiu asupra efectului pozitiv al scrisorii, mai cu seamă că nu uitase să pomenească de felul în care a încercat să-și salveze sora, punându-și în primejdie propria sa viață. Și, făcând toate astea, reflecta: până să ne întâlnim, Toman va fi familiarizat cu aceste noutăți, încât ele nu vor mai constitui pentru el decât niște întâmplări depășite. La urma urmelor, pe chestia asta, nici nu trebuie să se neliniștească prea mult. Sunt alte treburi care stârnesc în sufletul ei sentimentul incertitudinii. E adevărat că de mult își întipărise în minte detaliile din scrisorile lui Toman adresate Silvei, dar la ce bun, atâta timp cât ea n-apucase să citească niciodată vreo scrisoare a Silvei către Toman, de vreme ce habar n-avea de conținutul lor, de acele fine particularități ale formei expresive cu care, poate, se remarcau, de vreme ce nu bănuia nimic din ceea ce s-a petrecut între ei în acea perioadă, din fericire scurtă, ce a despărțit nunta de plecarea lui. Va fi nevoită la început să bâșbuie, să tatoneze, ca un cârmaci ce conduce corabia într-o noapte întunecată pe o mare necunoscută. Dar în asemenea clipe, în adâncul ei, luau cuvântul bătrânul poliac, doamna Șarpi, camerista din stațiunea la Bol, mătușa Fani, servitorii ei de la Viena, Cilca, Hadraba. Și înaintea tuturor, Caral. În special, amintirea lui avea darul să o liniștească și se redea încredere de sine. Dacă izbutesc să-mi păstrez cumpătul și prezența de spirit, nimic nu mi se poate întâmpla, își repeta mereu în sinea ei, în timp ce trenul gonea pe Valea Elbei spre Dețin. La Berlin ajunse cu o întârziere de 6 ore, întrucât transporturile militare aveau prioritate, și se instală la hotelul Adlon, de lângă poarta Brandenburg. După o zi de odihnă absolut necesară, luă un taxi și plecă la gara Stettin, unde nu lipsise mult să piardă trenul, deoarece străzile erau baricadate de trupe ce mărșăluiau spre gară în acordurile asurzitoare ale fanfarelor militare. Toate trotuarele și toate ferestrele caselor erau înțesate de spectatori entuziaști, urale, fluturări de batiste și basmale, soldați răspunzând cu chipiile împodobite de flori, muzica intonând cu stridență: Mein Vaterland, mein Vaterland, mulțimea cântând odată cu ea, ofițerii zâmbind de pe șeile înalte și săbiile lor scoase din teacă, sclipind sărbătorește în bătaia soarelui. Războiul. Și, la fel ca pe distanța dintre Viena și Berlin, și acum, pe traseul ce străbătea monotona tâmpia Germaniei septentrionale, nu întâlneai aproape nimic altceva decât trenuri militare, ale căror vagoane gătite cu crengi de braz, cu desene și inscripții, răsunau de cântece voioase ce se revărsau pe ușile și ferestrele lor deschise. Pe întinderea vastă și netedă cu stepe multe, marșăluiesc și fac tot felul de exerciții coloane nesfârșite de soldați. Ofițerii gonesc de colo până colo călare, soldații se avântă în linii desfășurate, se trântesc la pământ, se ridică și iar se trântesc și iar se ridică. Lătrate de mitraliere, alternând cu salve de pușcă. De departe se aud bubuind tunurile, iar în zare, chiar pe linia ce unește cerul și pământul, alunecă încet cârduri de norișori albi în albastrul adânc al bolții. Războiul. Pretutindeni încotro privea, războiul. De mult încetase să-l mai ia în seamă, se obișnuise cu el. Acum însă o împresoară din toate direcțiile. Acum, pe măsură ce străbate cu o viteză de 80 de kilometri
o regiune atât de întinsă a Europei, giganticele pregătiri și febrilă activitate ce se desfășoară în jurul ei, au darul să o deprime. Pentru prima oară realizează de fapt amploarea grandioasă a forțelor ce s-au pus în mișcare, ca niște ciocane uriașe și fantastice, spre a birui ceva. Ce anume, Martina nu știe. Pricepe doar presiunea lor nemaipomenit de puternică și de apăsătoare și cu destinul ei se simte cumplit de singură și lipsită de importanță. Caral, unde-o fi? Ce s-o fi întâmplat cu el? Să plece voluntar pe front. Nici în vis nu i-ar fi dat prin minte că se va decide spre un pas atât de desperat. Dar poate e mai bine așa, își spune în gând, în timp ce stepa plicticoasă și monotonă, întreruptă de crânguri de enuperi și mănunchiuri de orășele și sate roșii, se perindă cu repeziciune dincolo de fereastra vagonului. La urma urmei, nu toți cei ce pleacă în război nu se mai întorc. Și apoi, de ce să se gândească neapărat la lucrul cel mai grav? Poate fi numai rănit, dar oricum ar fi, a plecat, a dispărut de pe orizontul vieții ei. Prin hotărârea lui a pecetluit definitiv și irevocabil sfârșitul. Trecutul care se leagă de persoana lui ca o umbră rămâne la el și cu el. De ea s-a despărțit, luându-și rămas bun pentru totdeauna. Toman, când se vor întâlni, o va găsi așa cum își dorește să o aibă, așa cum a purtat-o în inima lui în timpul celor 2 ani ai despărțirii sale de lume. Da, așa o va găsi, își repetă cu încăpățânare în sinea ei, încă o dată și încă o dată, ca să năbușe o altă voce în lăuntrul ei, o voce care îi pune stăruitoarea și ironica întrebare. Cum se face că l-a iubit, fie și pentru puțin timp, pe Caral, deși niciodată n-a încetat să-l iubească pe Toman? Ah, dacă amândoi, și Caral și Toman, ar bănui cât de descumpănită stă în fața acestui mister de nepătruns. Se apropia ceasul amiezii. Cerul se acoperi de nori plutind la mică. Iată, minunea s-a întâmplat, tocmai atunci când nimeni nu mai spera în ea. Sau a fost ceva ce se aseamănă foarte mult cu minunea, scria Toman. Ceva de care omul poate avea parte numai pe acele meleaguri și numai în acea situație în care ne aflam noi, la hotarul dintre viață și moarte. Să vezi cum tovarășii de expediție se sting unul câte unul de istovire, de foame și frig sub ochii tăi și totuși fără putința de a le da o mână de ajutor, a fost desigur îngrozitor. Dar și mai îngrozitor a fost când și-au făcut apariția lupii și urșii polari, atrași de perspectiva unei prăzi ușoare. Au încercat să izgonească strigând, dar ce zgomot mai puteau să încropească 3 oameni, el, Benson și Johansen, care abia mai erau în stare să-și tragă răsuflarea. În contextul acelei grozăvii, strădania lor părea de-a dreptul caragioasă. Fiarele nici nu luau în seamă șoaptele lor murmurate. Din când în când, în clipele de prea mare primejdie, Benson încerca să-i țină la distanța cuvenită cu focuri de armă, și asta cu prețul unor eforturi de neînchipuit. Toman ținând cu ambele mâini de țeavă, iar Benson de patul puștii. În jurul trăgaciului petreceau o curea de care Benson trăgea cu dinții până când arma lua foc. Și în acest timp mai și tremurau de teamă ca nu cumva, printr-o întâmplare nefericită, glonțul să rănească vreun urs și în felul acesta să-i stârnească furia, care, fără îndoială, i-ar fi costat viața într-o clipită pe toți 3. Iar să împuște mortal o fiară din acelea răpitoare cu un foc bine dirijat, de așa ceva nici vorbă nu putea fi. Carnea crudă, ce-i drept, le-ar fi prelungit viața cu câteva ceasuri, ori poate chiar cu câteva zile. Dar cum să fi intrat în posesia ei? Nu, în felul ăsta n-ar fi făcut decât să pregătească o gustare proaspătă pentru colții hămesiți ai lupilor. Ultimele 18 cartușe, oricum la nimic folositoare, au fost epuizate curând, iar lor nu le-a mai rămas nimic de făcut decât să se înghesuie într-o fisură îngustă ce se deschidea între 2 bolovani de gheață de proporții uriașe.
Au zăcut acolo ca într-un mormânt și asta, în afara securității împotriva dihaniilor flămânde, le mai oferea avantajul de a nu suferi de frig așa cum sufereau pe teren deschis. Au auzit fiarele alergând și adulmecând în jurul bolovanilor. Când s-au îndepărtat, Toma n-a scos capul în afară cu multă prudență. Dar n-a făcut asta decât o singură dată, nu de alta, dar spectacolul care i-a fost dat să-l vadă a fost atât de înfiorător încât nu s-a mai încumetat să se uite a doua oară. Unul dintre tovarășii lor rămăsese de bună seamă în viață și răcnetul lui, pricinuit de durerea trupului sfâșiat de viu, răcnet ce s-a stins apoi încet într-un chelălăit prelung, urmat de gemete și horcăituri, după care s-a așternut acea tăcere înspăimântătoare sub strălucirea de curcubeu a aurorii boreale. Ei bine, acest răcnet a pătruns până la ei în cripta de gheață, făcându-i să se zvârcolească a idoma celor chinuiți în camerele de tortură și să-și astupe zadarnic urechile în neputința lor deznădăjduită. Am crezut că îmi pierd mințile," i-a scris Toman în prima scrisoare. Ce-a fost pe urmă, nu-mi mai aduc aminte. Poate că am leșinat, fie pe loc de groază, fie mai târziu de foame. Nu știu. Păcat însă că salvatorii noștri n-au zărit jurnalul meu. L-am avut asupra mea până în ultima clipă și poate că azi aș desluși în el, iartă-mă dacă sună ca un cumplit paradox, ultimele mele cuvinte. Când s-a trezit din starea prelungită de leșin, înnecându-se cu rachiul pe care cineva îl picura în gură cu o lamă de cuțit, zăcea lungit pe o sanie, înfășurat în blănuri, într-o peșteră săpată în adânc, la intrarea căreia vâlvăia un foc. Da, un foc autentic, căci îi simțea căldura dogoritoare. Multă vreme n-a putut da crezare simțurilor sale. La început a avut impresia că delirează, ca apoi să delireze cu adevărat, crezând că se luptă cu focul de pe Vindobona în flăcări, căci pierzania vasului s-a datorat unui incendiu, izbucnit dintr-o cauză niciodată descoperită. Incendiul a mistuit-o aproape toată, transformând-o într-o epavă care, învăluită într-un nor uriaș de fum negru brăzdat de flăcări, a fost înghițită de mare înainte ca supraviețuitorii să fie apucat să salveze de pe ea mai mult decât lucrurile strict necesare și câteva provizii. Această ciudată stare de semiconștiență și semileșin a mai durat multă vreme, până când vedenia feței galbene cu ochii oblici ce se uitau la el, de sub gluga de blană și a flăcărilor portocalii ale focului, s-a risipit. Și-a revenit de tot abia la golful ursului. Incredibilul a devenit deci realitate. Firește, o realitate deocamdată foarte îndoielnică, căci, fără asistență medicală și fără îngrijire ca lumea, s-a zbătut toată iarna între viață și moarte, într-un bărlog îmbâxit de mirosuri urâte. Și totuși speranța salvării, apărută în împrejurări cu totul neașteptate, a avut darul să trezească în el voința supraomenească de a trăi și, probabil, numai acestei voințe îi poate mulțumi că, ulterior, n-a căzut și el în gura morții ca Benson, care și-a dat sfârșitul în chinuri cumplite, măcinat se pare de o boală de stomac sau de intestine, căci în ultimele zile a vomat sânge aproape fără întrerupere. Pe urmă, odată cu reîntoarcerea scurtei veri polare, a început o nouă și nesfârșită trambalare prin pustietățile albe ale insulei Terranova. Mai întâi înapoi spre miază noapte, apoi iar spre răsărit și, în fine, spre miază zi. În sfârșit, spre miază zi. Toman ajunsese din nou în pragul disperării. Partea cea mai neplăcută era că nu se putea înțelege cu salvatorii săi. Nu știa nicio vorbă rusește ca să aibă o cheie pentru deslușirea bizarului amestec de samoedă și rusă pe care ei îl foloseau în tratativele lor comerciale. Alcătuiau la un loc, inclusiv femeile și copiii, o ceată de 30 de vânători nomazi și, așa cum a izbutit să afle Toman după o lungă și complicată înțelegere cu ajutorul desenelor pe zăpadă, erau samoiezi originari din peninsula Ialmalskaya. Numai această constatare l-a ferit de o nouă prăbușire morală,
căci în felul acesta și-a dat seama că acest cutreierat avea să se sfârșească într-o bună zi, iar săniile încărcate cu blănuri se vor întoarce cu fața spre sud atunci când acești oameni vor socoti că prada lor e destul de mare ca să le convină să pornească iar în direcția ținuturilor populate și acolo să o schimbe pe lucruri trebuincioase vânatului și traiului de toate zilele. Și ar fi rămas poate imobilizat și iarna următoare pe Terra Nova, dacă la mijlocul lui iunie nu s-ar fi întâlnit cu un grup de alți 12 vânători care mergeau spre miază zi. 2 dintre ei erau ruși, pușcăriași eliberați de la Obdorsk, care pe aceste meleaguri uitate de Dumnezeu și de oameni își întemeiaseră un comerț cu blănuri pe bază de schimb, a cărui rentabilitate nu prea grozavă era compensată de sentimentul libertății nelimitate. Unul înțelegea engleza și chiar dacă o stâlcea în lege, era totuși în stare să rostească în această limbă măcar câteva cuvinte din cele mai uzuale. Norocoasă întâlnire. Nu, e cu neputință să-ți imaginezi, scrie Toman, acea bucurie amețitoare ce m-a cuprins, la gândul că alunecăm spre sud, tot mai spre sud, și că, odată cu trecerea fiecarei zile, crește și speranța mea de întoarcere în lumea civilizată, acasă. Au fost clipe când îmi pierdusem orice speranță de a te mai revedea vreodată pe tine, verdele copacilor și al pajiștilor, florile și adevăratele pârâiașe curgătoare, ceva din acel ceva fără de care viața mi se părea din ce în ce mai grea și mai de nesuportat. Drumul lor spre sud a durat mai bine de 3 luni. La sfârșitul lui august au surprins deodată înălțându-se peste zare o fâșie tot mai largă de cer albastru, semn neînșelător că se apropiau de marea deschisă, a cărei culoare bolta, până atunci albicioasă ca laptele, o răsfrângea ca o oglindă uriașă. La capul Menșicov, într-o vale adăpostită de vânt ce se întinde pe țărmul strâmtorii Karskoe, cei 2 ruși își înșghebaseră în preajma unui pârâu ce curge doar 2 luni pe an, o căsuță joasă din piatră cioplită grosolan. Spre norocul lui Toman, drumul lor nu se sfârșea aici, căci harnicii vânători se grăbeau să-și încheie negoțul înaintea dezlănțuirii furtunilor de toamnă. Așa se face că, plutind în condiții confortabile cu un caiac mare, Toman a ajuns în tovărășia lor până în localitatea Habarovsk, o mică așezare situată pe țărmul uscatului eurasiatic. Spera să ajungă la Pustozersk înainte ca marea să înghețe, dar dorința lui se dovedi a fi absolut nerealizabilă. Puterile sale fizice erau pe marginea epuizării totale, iar cei din Habarovsk s-au întrebat cu uimire cum a fost în stare să suporte condițiile istovitorului transport de până atunci. În plus, îndată după sosire, s-a îmbolnăvit și toată iarna a zăcut sfâșiată de niște dureri cumplite care se cuibăriseră în stomac, trezind în el chinuitoarea teamă de a nu-și dea sfârșitul, așa cum și-l dăduse Benson. Din fericire, de data asta n-a fost cu totul lipsit de asistență medicală, chiar dacă îngrijirile i-au fost date de un bătrân călugăr de la o mănăstire din Habarovsk, ultimul din cei 6 călugări care muriseră în parte doborâți de scorbut, în parte de rachiu. Prin înfățișarea lui, medicamentul pe care îl administra bătrânul călugăr n-avea darul să-i trezească încrederea, dar cei drept, după câteva săptămâni, împotriva tuturor așteptărilor, ameliorarea se făcu simțită și, odată cu venirea primăverii, Toman putu să se ridice din pat. Pe toată durata bolii a locuit la mănăstire, în chilia călugărului, căci în afară de cele 2 depozite comerciale și de 2 sau 3 case aparținând unor neguțători ruși, mănăstirea era singura clădire în care, de bine de rău, se putea trăi în condițiile oamenilor civilizați. Restul Habarovskului era alcătuit din corturile de blănuri ale samoezilor și siriaților. Nu știu ce a fost mai rău, scria Toman, pustietatea de gheață a Mării Barents sau această țară. Imaginează-ți un șes, neted aproape ca o masă, fără niciun copac sau măcar un arbust. Un deșert toată iarna alb și toată vara verde cafeniu.
nimic altceva decât mușchi și iarbă măruntă. În schimb, trebuie să recunosc, primăvara aici e un adevărat miracol. Nici nu s-a dus bine zăpada și florile au și țâșnit din pământ. Urechelnițe, maci de câmp albi gălbui, în îngrămădiri pestrițe, nu mă uita, muri albi, flori scunde și amărâte, dar care pe mine m-au înduioșat până la lacrimi. Iar pe alocuri păduri întregi de clopoței albaștri, sunând în surdină în bătaia vântului tăios, ce se năpustește peste uriașa întindere pustie. Dintre toate, astea erau cele mai frumoase și mai uimitoare, aceste covoare albastre de clopoței deasupra cărora, ca niște statui de marmură sclipind de albeață sau ca niște năluci încremenite, stăteau înșirate pe stânci, ceasuri întregi, bufnițele zăpezilor. În rest, câtă tristețe deprimantă stârnea în mine suflarea acestor meleaguri. Vreo 5 săptămâni de mers cu Sania și aș fi scăpat de ele. Din păcate însă n-a fost cu putință. Tundra nețărmurită mă despărțea de lumea civilizată, iar eu, în starea în care mă aflam, nu puteam îngădui riscul unei călătorii anevoioase prin mlaștinile ei nesfârșite, până la Pustozersk și de acolo alte 800 de verste, până la Arhangelsk. Și astfel, în ciuda faptului că toate se năruiau peste mine, nu mi-a rămas nimic mai bun de făcut decât să aștept ca odată cu iarna să se întoarcă și perioada săniușului, căci săniile trase de reni asigură un transport mai sigur și mai rapid. Cumplită situație, fără cărți, fără un suflet apropiat, să mai trăiesc aici încă jumătate de ani, printre băștinașii semisălbatici și câțiva negustori ruși care zilnic se îmbătau, adeseori până nu mai știau de ei, ca apoi să se ducă în așa zisa piață publică, unde, îmbrăcați cum erau, în paesca lor de piele și cu bașlicul pe cap, se tăvăleau prin noroaie și mocirle. Și acum, la atâta timp după citirea scrisorii, Martinei îi se mai strânge inima de teamă și îngrijorare. Ghicise poate, chiar dacă lucrul acesta nu fusese direct exprimat, că în timp ce Toman se zbătuse săptămâni și luni în șir între viață și moarte, ea... Nu avea curajul nici măcar să-și amintească, dar mite să-și ducă gândul până la capăt. De un singur lucru însă își dădea seama cu umilă și pioasă recunoștință. Dacă acum se putea duce în întâmpinarea soțului ei, în întâmpinarea lui Vladimir, pe care l-a cucerit cu atâta trudă, în ciuda tuturor opreliștilor și a tuturor împotrivirilor, asta înseamnă cea mai mare minune care a intervenit vreodată în desfășurarea vieții ei atât de zbuciumate. O animație survenită pe neașteptate în toate vagoanele, ore aduse la realitate. Călătorii scoteau capul pe ferestrele deschise și fețele lor somnoroase prindeau să se învioreze. Afară mai ploua, dar când Martina, urmând exemplul celorlalți, se uită și ea pe fereastră, zări în fața ei, chiar pe linia orizontului, o dungă de cer albastru. Și pe fundalul lui, luminate de razele soarelui de după amiază, se gravau siluetele ascutite ale turnurilor din Stralsund. Acolo era deci țărmul și marea pe care Toman plutește acum, apropiindu-se tot mai mult de ea. Norii se întindeau într-adevăr numai până la marginea uscatului și acolo se terminau, de parcă soarele i-ar fi tăiat felii cu cuțitul său de aur. Stralsund. Toți călătorii din compartimentul ei coborâră grăbiți și nu mai urcă nimeni. După un timp, locomotiva împinse vagoanele pe un bac cu aburi, care le transbordă peste strâmtoare, spre malul înverzit al insulei Rügen. La 5 după amiază, Martina ajunse la Zasnitz și se instală în vila Herta, o anexă a strand hotelului, unde își rezervase dinainte un apartament de 3 camere și unde găsi o telegramă de la Toman, trimisă din Stockholm, potrivit căreia sosirea lui putea fi așteptată abia peste 3 zile. Camerele, prevăzute cu balcoane de lemn acoperite, aveau o poziție foarte avantajoasă. De la ferestrele lor se deschidea priveliștea superbă a mării, în larg albastră cenușie, spre mal albastră azurie,
și a lacurilor întinse cu verdele lor de culoarea smaraldului. În stânga se vedeau stâncile albe de cretă ale litoralului, cu crestele și povârnișurile năpădite de păduri dese de fag. Jos, pe larga promenadă a stațiunii, străjuită de salcâmi pipernici, cu tulpina subțire și coroana rotunjită de farfeca iscusiților grădinari, cânta într-un chioșc o fanfară, iar mai încolo, pe malul presărat de pietre netede și albe, ca niște oase răscoapte de foc, pescarii își uscau și își dregeau nevoadele. Mirosul sărat și izul de alge putrede ce tiveau rostogolirea pe țărma valurilor cu ghirlande verzi cafenii, erau însoțite de o adiere de aer proaspăt și răcoros. Stațiunea îi se părea Martinei pe jumătate goală, iar majoritatea oaspeților era alcătuită din militari ce ștârau picioarele pe promenadă, sprijinindu-se în cârje și bastoane, sau se odihneau, așezându-se pe stâncile și pietroaiele colțuroase de pe malul mării, printre care se revărsa în asalturi ritmice spuma albă a valurilor. Soarele strălucea pe albastrul senin al cerului și, totuși, în atmosferă și în toate, stăruia tristețea sfârșitului de vară, ca un voal fin, străveziu, ce acoperă o față frumoasă. Niciodată nu i-a zburat timpul atât de repede ca în aceste 3 zile ce o despărțeau de sosirea lui Toman. Până să se dezmeticească, trecuseră 24 din cele 72 de ore și, cu cât acestea se împuținau, cu atât ea devenea mai neliniștită. Un ochi n-ar fi închis în cele 2 nopți dacă n-ar fi făcut uz de calmante, iar în decursul celor 2 zile n-a fost în stare să rămână într-un singur loc mai mult de un sfert de oră. Timpul dintre micul dejun și prânz și dintre prânz și cină și l-a petrecut în plimbări prelungite și solitare, prin codrii adânci, a căror liniște verde se răspândea pe ceasuri întregi de mers în jurul zaznițului. A doua zi chiar, datorită unei abile convorbiri cu proprietarul hotelului, izbuti să facă cunoscut motivul venirii sale în stațiune, iar în dimineața următoare ziarul local publică despre ea și despre Toman un articol pe prima pagină. Articolul a avut efectul dorit de Martina. În jurul ei începură să roiască reporterii și curioșii, iar fotografii de pe promenadă și de la bazinul de înnot, care aici înlocuia plaja, mai să-și frângă picioarele alergând după ea. În cele din urmă, însuși primarul orașului veni să-i facă o vizită de curtoazie, în timpul căreia își manifestă via satisfacție că Zasnițul avea să găzduiască scena finală a unor evenimente dramatice, a căror desfășurare a urmărit-o la timpul respectiv în ziare, cu mare interes, pentru că și viața lui a fost multă vreme legată de mare. Martina era încredințată că toți acești oameni vor veni în port în acel moment decisiv al vieții sale. Toman și ea nu vor fi acolo singuri, depinzând doar unul de celălalt într-o străinătate nepăsătoare, ci, dimpotrivă, vor fi în centrul atenției și al curiozității generale. Avea impresia că în felul ăsta întâlnirea lor va fi mult ușurată, prin îndepărtarea avantajoasă a clipei în care urma să rămână singură cu Toman. De această clipă se temea acum cu atât mai mult, cu cât mai repede și mai nestăvilit se apropia. În penultima zi zăbovi de câteva ori în fața oglinzii, cercetându-se în ea cu grija și întristarea actriței pe cale de a îmbătrâni. Examină cu atenție fiecare trăsătură a chipului său și făcu o apreciere de ansamblu. Mai e oare la fel de frumoasă cum a fost? În ultimile 2 luni se întremase într-adevăr foarte mult, dar mai arăta oare Silva în locul ei, după atâtea câte a îndurat, așa cum arată ea acum? Își spunea în sinea ei că da, numai că, pentru convingerea deplină, îi lipsea imaginea din oglindă. Se mângâia, bineînțeles, cu gândul că, dacă ea a fost lipsită atâta vreme de posibilitatea de a compara, nici Toman n-a fost într-o situație mai bună. Când soarele, izvorând din luciul orbitor al mării și din aburul portocaliu al zărilor, aprinse peste oraș lumina zilei de joi, ziua în care Toman urma să fie transportat cu un feribot de la Trelleborg în portul Zasnit, Martina mai dormea încă adâncită într-un somn fără vise,
căci înainte cu o seară luase o doză de somnifer mai mare decât în serile precedente. Se trezi speriată abia la 10 și primul ei gând fu: dacă n-ar fi încă joi sau dacă, împotriva tuturor așteptărilor, Toman ar mai întârzia câteva zile, nu mai mult, doar câteva zile, care să-i ofere timpul de a se pregăti și a se înarma mai bine pentru primirea lui. Dar restul dimineții trecu fără să sosească vreo telegramă cu o asemenea veste. Așadar, vine. Era atât de înfrigurată, încât nu se simțea în stare nici să citească, nici să iasă la plimbare. Înainte de prânz, se duse doar să înoate puțin în mare și apa usturător de rece a avut darul să o împrospăteze de minune și să șteargă din ea ultimele rămășițe de mahmureală după un somn mult prea lung și prea adânc. După un prânz pe care îl luă cu prețul unor mari eforturi, se întinse într-un șezlong afară pe balcon și se lăsă pradă așteptării. Spre marea ei mirare, timpul, până atunci atât de grăbit, se opri deodată în loc și parcă de tot. Sângele îi zbâcnea în tâmple cu o ciudată neregularitate și mereu îi se rostogolea în asalturi puternice, când în cap, când spre inimă, făcând să-i apară pe piept și pe gât câteva pete roșii. Nu observase niciodată un fenomen asemănător la Silva, deși cine poate ști dacă acum, în locul ei, Silva n-ar păți la fel. Ca să le acopere, își înfășură gâtul cu un fular alb din puf de somateria, care, în răcoarea de afară, îi furniza o căldură plăcută. Ziua, atât de senină dimineață, începu să se posomorească. Vântul, bătând dinspre nord-vest, gonea pe cer pâlcuri de nori albi cenușii pe care, aici-colo, soarele îi străpungea pentru o clipă, fermecând în depărtare pe luciul albastru cenușiu al mării, niște ochiuri mari de apă cu sclipire argintie. A bătut ora 3. Peste o oră, la fel ca în zilele precedente, Martina va zări un vapor lung de culoare albă, plutind încet și maestos de-a lungul coastei. Până la încheierea formalităților vamale și a controlului de frontieră al pașapoartelor, formalități întocmite acum cu atâta strictețe, și până să iasă trenul din pântecele vasului, mai trece o oră. Așadar, încă 3. 3 ore și soarta va fi decisă, soarta ei și a lui Toman. 3 ore și se vor întâlni. Dar în sufletul Martinei nu se lășluiește nici măcar o umbră a bucuriei. Zadarnic își spune că timpul ce se împlinește o poartă acum cu un ultim avânt spre țelul năzuit în îndelungata perioadă de chinuri și suferințe de tot soiul, datând din ziua în care tatăl ei i l-a prezentat pe Toman și ea și-a cufundat pentru întâia oară privirea în ochii lui negri, ce clipeau cu oarecare sfială în spatele ochelarilor fără hulube, intimidați parcă de atmosfera neobișnuită. Nu, în sufletul ei nu se lășluiește bucuria, ci numai tensiunea, o tensiune mistuitoare și dorința fierbinte ca totul să se sfârșească odată. Din medalionul pe care îl poartă în permanență la pieptul ei ca pe un talisman, Martina scoate o hârtiuță sfâșiată și gălbejită. Scumpa și iubita mea soție, nu mai sper să te revăd vreodată, dar poate îmi vei ierta durerea pe care ți-o pricinuiesc prin moartea mea. Desigur, m-ai ierta mai ușor dacă ai putea bănui cât de mult sufăr, nu numai trupește, ci și sufletește, îndeosebi amintindu-mi de tine. Dar asta, probabil, tu nu vei afla niciodată. Cum să-l răsplătească pentru ardoarea profundă a acestei rugăciuni, pentru această izbucnire a celui mai curat simțământ în ceasul morții? Și va putea oare să-l răsplătească pentru aceste cuvinte care nu-i sunt adresate ei? Va găsi oare destulă putere în inima-i pustiită spre a se dărui umilă devoțiunii până în ultima clipă de viață? Cu ce rugăciune de dragoste va răspunde ea la rugăciunea lui? Vaporul. Mai întâi, incapabilă să se miște, holbează ochii la nava albă care, scuipând nori groși de fum negru din cele două coșuri oblice, alunecă încet pe luciul albastru cenușiu al mării, încrețit cu finețe de valuri care, de aici de sus, se asemănă cu împletitura delicată a dantelei. Și vasul plutește nestăvilit spre rada portului.
Abia acum Martina sare din șezlong și, încleștându-și palmele în balustrada balconului, se apleacă mult înainte. Apoi se ajută și cu binoclul, dar zadarnic, vaporul e încă prea departe, prea departe. Și totuși pe puntea lui se află el, și cu siguranță, ca și ea, stă cu mâinile încleștate pe balustradă și, cu ochii însețați de nerăbdare, privește fix spre țărmul verde alburiu. Și vasul plutește cu acea mișcare aparte, neîntreruptă și uniformă, care, privită de la distanță, are în ea ceva nefiresc, de-a dreptul înspăimântător. O pată albă într-un spațiu incomensurabil, împinsă de puterea unor mașini ascunse, mereu înainte și tot mai aproape, acum un geamă de sirenă străbate văzduhul. Vaporul își încetinește viteza, își schimbă direcția și dispare în spatele caselor din Zasniț. Martina se uită la ceas. 5 fără 12 minute. Până și în această precizie e ceva nefiresc. Poftim. Un om se întoarce de la hotarul morții, biruind o depărtare de mii și mii de kilometri. Și, la 5 fără 12 minute, exact după mersul vapoarelor, pătrunde într-un port, punct infim pe harta Europei, dar uriaș și unic soare pe harta înstelată a vieții sale. Martina părăsește balconul, o ultimă privire cercetătoare în oglindă. Poartă pe ea o fustă albă de mătase cu falduri bogate și peste bluza din același material, pe care acum o încheie până la gât și o împodobește cu o cravată îngustă de culoare albastră, o jachetă de postav tot albastră. Da, o prinde foarte bine această ținută. Culoarea albastră se potrivește de minune cu părul ei auriu, cu ochii ei viorii și cu tenul ușor bronzat. Arată cei drept un pic cam băiețoasă, în schimb foarte sportivă, și Martina își amintește că tocmai această trăsătură îi plăcea lui Toman atât de mult la Silva. 5 și 10. Martina coboară încet treptele și, ieșind pe promenadă, pornește agale de-a lungul cheiului, îndreptându-se spre port. Pășește pe aici, singură, pentru ultima oară. Nu bagă pe nimeni în seamă și totuși, cu coada ochiului, îi observă pe mai toți trecătorii întorcând capul după ea, iar pe mulți schimbând direcția și luându-se pe urmele ei. În gara maritimă e o forfotă neobișnuită. În dreptul balustradei de lângă linia ferată se înghesuie o mulțime de oameni. Hamalii și valeții de la hoteluri, îmbrăcați în livrea, își așteaptă clienții, acum atât de puțini. Murmurul glasurilor și vuietul mării se contopesc în urechile Martinei, într-un freamăt nedefinit. Oamenii se dau înapoi în fața ei, îi fac loc. Cineva îi strânge mâna, ca prin ceață deslușește chipul primarului. 3-4 aparate de fotografiat, instalate în toate direcțiile, pândesc cu obiectivele lor clipa cea mai potrivită. Clipă volatilă, care nu se mai întoarce niciodată. În capătul gării, înfipt în colibia unor traverse gigantice, se odihnește albul trup al vaporului, lipit cu strășnicie de puntea de coborâre, împodobită cu o stea deschisă larg. Porțile de oțel, cântărind 10 de tone, sunt date de perete, dezvăluind tunelul negru ce duce spre pântecul vasului. Prin preajma Martinei gâfâie ușor o locomotivă. Un scârțâit de frâne, roțile înalte încep să se învârtească tot mai încet, interiorul vaporului se aprinde deodată de luminile unor becuri puternice, un șuierat prelung, o ușoară ciocnire metalică, apoi gâfâitul gros al mașinii și șarpele de metal al celor 2 lungi vagoane ale acceleratului internațional iese târându-se din gura tunelului și încet își face apariția în gară. Martina, căreia cu o clipă în urmă inima îi mai bătea ca un ciocan, își regăsi calmul de plin, teama și îngrijorarea de până atunci risipindu-i se ca prin farmec. Fiori reci de gheață o furnică pe ceafă și la rădăcina părului. Să-i înghețe oare sângele? La ferestrele trenului e îmbulzeală mare, cap lângă cap, voce lângă voce, strigând de zor în germană și suedeză. Hamalii și lacheii hotelurilor dau buzna spre vagoane.
de parcă ar vrea să sfârșească sub roțile lor printr-o sinucidere în masă. Cineva o înghiontește pe Martina și, fără să-i ceară scuze, gonește mai departe. Martina însă nu-l ia în seamă. Ochii ei sar de la o fereastră la alta. Deodată mâna îi saltă în sus fără voia ei și începe să fluture ca un steguleț alb-albastru și iată, spre marea ei uimire, un bărbat de la o ferestruică a vagonului de clasa întâi îi răspunde agitând o pălărie moale. Martina nu-l recunoaște și totuși știe precis că el e. Râsul și lacrimile o podidesc deopotrivă. Da, el e. Acum coboară. Conductorul serviabil îl ajută, iar el pornește încet spre ea, sprijinindu-se în baston. Da, el e. Se apropie. Ochii ăștia sunt ai lui. Da, ai lui. Numai că acum nu mai sunt adăpostiți de ochelarii fără hulube, ci de niște sticle mari cu rame groase din carapace de broască țestoasă. Da, el e, dar e îngrozitor de schimbat. Sfrijit, numai oase și piele. Fața lui îngustă și lăsată are acum culoarea gălbejită a pergamentului. Pe țeastă, de la frunte și până în creștetul capului, îi lucește o chelie mare. Părul rămas i-a încărunțit de tot. De bună seamă, operația de la Stockholm i-a pus capacul. Martina se uită la el nemișcată, împreunându-și cu încrâncenare mâinile la piept. În ochii ei, uimirea alternează cu bucuria nețărmurită. Ce fericită ar fi, de altfel așa își imaginase ea clipa revederii, să se repeadă înainte și să se arunce în brațele lui. Dar nu se încumetă. Sfiala o ține pironită locului și numai ochii îi zboară în întâmpinarea lui, aprinși de o lumină caldă și blândă, mângâindu-l cu privirea lor catifelată și rugătoare, plină de devotament, de umilință și smerenie. Privire mută și arzătoare, ca o rugăciune înălțată a totputerniciei pentru salvarea ființei iubite. Dar el înaintează mereu, e din ce în ce mai aproape de ea. Martina înghite lacrimi, iar el, iată, îi zâmbește, râde și acum grăbește pasul, împins de nerăbdare. Martina face și ea 2-3 pași și, deodată, se trezește în strânsoarea brațelor lui. Închide ochii și un singur gând țâșnește din străfundul ei, ca o stea strălucitoare pe bolta palidă a înserării. Ce-ar fi să-i spună în clipa asta Martina? Silva? Acum da, acum buzele lui au atins buzele ei. Martina se cutremură din tot corpul și dacă el n-ar ține-o cu atâta putere în brațele sale, cu siguranță că s-ar prăbuși la pământ. Pe neașteptate însă își încordează toate puterile, își desface brațele într-un gest avântat și, agățându-se cu înverșunare de gâtul lui, îi întoarse sărutul. În gară e liniște, nimeni nu mișcă și toți privesc cu gura căscată înduioșătoarea scenă. Numai fotografii muncesc de zor. Deodată, peste țăcănitul aparatelor, izbucnesc acordurile fanfarei care intonează cântecul Ein Tafel Soldat kehrt Zürich. Șeful stației salută cu mâna la chipiu. Primarul orașului se desprinde din grupul persoanelor oficiale, îi strânge mâna lui Toman, îi adresează câteva cuvinte, cinstește memoria acelora ce nu s-au mai întors, după care toată lumea părăsește incinta gării. Martina îl conduce pe Toman ținându-l de braț și lipindu-se de el cu toată puterea. Mulțimea se bulucește în urma lor. Toman îi spune ceva și ea îi răspunde, dar niciodată mai târziu nu-și va aduce aminte ce anume. Își zâmbesc unul altuia, deși cu oarecare reținere și sfială. În fața gării se urcă într-o trăsură, își iau rămas bun de la primar și de la șeful de gară, sute de mâini flutură în semn de salut și, în sfârșit, trăsura pornește cu ei spre oraș. Îl ține de mână și o mângâie ușor, cu duioșie. Toman nu-și mai ia ochii de pe chipul ei și ea ar prefera acum să-și lase capul pe umărul lui ca să evite privirea care îi se pare cu totul alta decât își imaginase. Dar nu se încumetă să facă acest lucru de față cu oamenii care le apar în cale la tot pasul,
și se întorc spre ei plin de curiozitate. Trăsura urcă acum pe drumul ce duce spre vila anexă a hotelului și Toman n-a rostit încă nicio vorbă. Abia atunci când în adâncul inimii ei teama prinde iar să se înfiripe, buzele lui se pun în mișcare. M-am schimbat mult, nu-i așa, Silva?" Martina se cufundă toate în sunetele glasului său și vechile amintiri încep să-i răsară în suflet ca niște lucruri ce-și dezvăluie conturul într-o ceață pe cale să se risipească. Ca să vezi, în timp ce ei îi era frică de părerea lui despre ea, el era preocupat de părerea ei despre el. Cu totul altă grijă. Simte o oarecare ușurare. Dar eu nu m-am schimbat?" îi răspunde cu aceeași întrebare. Toman o mai cercetează odată cu privirea fugară. Da, și tu. Dar, de fapt, ești tot așa cum ai fost, tânără și frumoasă." A sesizat ezitarea lui și spune zâmbind un pic forțat. Lasă, vrei să mă flatezi? Știu că am îmbătrânit. Sunt o femeie ofilită. Stai, nici așa să nu o luăm. Aș spune mai curând... cum să spun... Și tace înainte de a-și rosti gândul până la capăt. Să-i spună că a observat ceva ce ar aduce discordanță între realitate și așteptări? Nu, asta ar fi un act de impolitețe din partea lui. Și tace mereu și reflectează, iar ea nu se mai încumetă să-i mai pună și alte întrebări. Are senzația că nu mai stau lipiți unul de celălalt, că între ei se întinde un spațiu mare și pustiu. Dar iată-l acum și pe el zâmbind. De fapt, așa-i întotdeauna. Amintirile deformează. Spre mai bine, izbucnește Martina cu frică. Nici spre mai bine, nici spre mai rău. Cum să spun? Amintirile au darul să împingă cu totul un personaj în altă lumină, așa pe neobservate. Dădu din mână, cu un aer nepăsător, apoi, săltându-și un pic pălăria, își plimbă palma peste chelie. Așadar, gestul ăsta i-a rămas. Îi lipsește doar părul prin care odinioară își petrecea degetele ca pe un pieptene, își spune Martina cu strângere de inimă. Doamne, despre ce vorbesc ei doi în această clipă care nu se va mai repeta niciodată? În cuvintele lor nu-i niciun pic de căldură, după atâta vreme, și mâna lui stă parcă fără vlagă pe pledul ce acoperă perna trăsurii și nu răspunde nici măcar odată la apăsarea ei timidă. Cu mine e mai rău, nu-i așa?" se grăbește el să adauge, ca și când i-ar fi simțit dezamăgirea. Am îmbătrânit în lege, m-am șubrezit de tot. Nu da din cap, așa e. Uite, am început să încărunțesc," spuse cu amărăciune, arătând spre restul de păr de deasupra urechilor. Nici nu e de mirare după toate prin câte ai trecut, dar încet, încet totul o să se schimbe. Cu timpul o să te întremezi și o să prinzi iar puteri," îi răspunde Martina cu o voce tremurătoare ce-i trădează emoția. Cât de fericit ar fi să-i spune pe numele mic, dar încă nu e în stare să se decidă. Tomal și-a încleștat buzele și tace cu înverșunare, căci nu poate să-i spună cât de bătrân se simte și în lăuntrul său, și că în asta nu e nimic ciudat la un om care atâtea luni de zile a stat cu moartea la aceeași masă. Trăsura se oprește în fața vilei și Martina îl ajută pe Toman să coboare. În timp ce îi plătește birjarului, valetul și portarul duc bagajele sus. Nu sunt multe, doar 2 valize noi. Aici, potrivit dispoziției date de ea înainte de a se duce în port, nu-i întâmpină nimeni. Doar câteva chipuri curioase se zgâiesc din spatele ferestrelor de la parter. Încet, încet pornesc să urce scările. Acum Toman îi apare mult mai înalt ca odinioară, dar asta probabil din pricină că e atât de subțire și atât de uscat. Mai sunt un pic slăbit după operația aceea, îi spune Toman în timp ce se oprește pe scară să-și mai tragă nițel răsuflarea. Principalul e că a reușit. Da, ai dreptate, așa e. Stomacul nu mai pricinuiește acum nici cea mai mică supărare.
Poți spune că ai avut noroc, după toate curelele și dozele acelea de glicerină pe care ai fost nevoit să le înghiți. Pe fața lui Toman fulgeră un zâmbet trist și firav ca o rază de soare hibernal. O asemenea amintire înfiorătoare nu permite nimic mai mult, deși e o amintire a unui trecut atât de îndepărtat și de mult biruit. Martina e bucuroasă că a rezervat apartamentul de prim rang de la etajul al doilea, cu credința că Toman va avea în el tot confortul. Când ajung sus, îl conduce mai întâi pe balcon ca să-i ofere desfătarea cu prospețimea acelei priveliști sublime. Marea, îi șoptește entuziasmată, dar Toman nu-i răspunde. Chipul îi se înăsprește, devine rigid și în ochii înfundați îi scapără deodată o scânteie ce aduce aură amestecată cu teamă. Marea, mormăie după o clipă de tăcere. M-am săturat de ea până la moarte. Abia acum înțelege Martina că această priveliște e ultimul lucru care ar putea să-l impresioneze plăcut și de aceea îl ia repede de braț și îl duce să vadă apartamentul. Aici e dormitorul lui, în capătul celălalt al ei. Încăperea din mijloc va fi sufrageria și, deopotrivă, camera de zi și de primire. Ești mulțumit? Îți place? Am închiriat de la început 3 camere, presupunând că vom rămâne aici câteva zile ca să te odihnești. Și am păstrat cu aproximație aceeași împărțire pe care am avut-o la Praga. Îți convine? Toman fu de acord cu ea în privința frumuseții apartamentului și a șederii de câteva zile, dar nu se putu stăpâni să nu-i spună. Cum văd, ți-ai impus totuși punctul tău de vedere. Și, văzând că se uită la el înmărmurită, se grăbi să adauge. Mă refer la vechea noastră dispută cu privire la dormitorul comun sau separat. Martina roșii într-o clipă. Desigur, asta era tipic pentru Silva. Te superi? Dacă dorești, îi pun să schimbe. M-am gândit că, murmură ea încurcată, și regretul că din primele clipe ale întâlnirii lor discordia s-ar putea furișa între ei dintr-o cauză atât de meschină, se oglindește în ochii ei cu o lacrimă stăvilită din greu. Știi bine că prefer dormitorul comun, de data asta însă să lăsăm așa, pentru că, de fapt, sunt încă un om bolnav, îi răspunde Toman, bătând-o ușor cu 2 degete pe obraz, și pe fața lui subtă se răsfiră deodată un zâmbet. Acel zâmbet de altă dată, puțin cam băiețesc, de care Martina își aduce atât de bine aminte. Vladimir, îi rostește pentru prima oară numele și îl cuprinde cu brațele pe după gât. Toman se apleacă, ia capul între mâini și pentru întâia dată se sărută fără martori. Martina închide ochii așteptând flacăra plăcerii, dar aceasta nu dă niciun semn. De ce nu mă strânge cu putere în brațele lui? Își spune ușor decepționată. În clipa aceea însă aude vocea lui care îi spune: Înainte de toate trebuie să-ți mulțumesc pentru tot ce ai întreprins ca să mă salvezi. Despre asta nu ți-am scris. La Stockholm am stat de vorbă. Hai, ghicește cu cine? Nu știi. Cu Albin Andersen. L-am invitat să vină la mine și el mi-a povestit totul. Da, totul. Și abia după aceea am putut să-mi fac o imagine corespunzătoare. E nemaipomenit cât ai făcut tu pentru mine, Silva. O femeie cu asemenea performanță, într-adevăr, nemaipomenit. Nici nu știu cum o să te pot răsplăti vreodată. Am făcut asta pentru tine, dragul meu Vladimir, îl întrerupe ea în șoaptă, dând frâu liber lacrimilor care îi se preling pe obraj. Pentru tine, repetă cu ardoare, așteptând ca el să o cuprindă din nou în brațe și de data asta să o strângă tare, mai tare chiar decât în clipa revederii pe peronul gării. Dar el se mulțumește doar să-i strângă mâna cu ambele mâini. Seara în smoking arăta mai bine decât în costumul gri de voiaj. Fața alungită, proaspăt rasă, cu pomeții proeminenți sub pielea subțire și întinsă, întregea bine înfățișarea lui oarecum exotică, trăsătură de asemenea cu totul nouă pentru el în ochii Martinei. Arată acum mult mai distins ca înainte. Se amăgea singură,
străduindu-se să nu-i vadă chelia, părul încărunțit în jurul tâmplelor, ținuta obosită a trupului. Așezați la o masă rezervată în verandă, își sorbeau pe îndelete ceșcuța cu supă verde cafenie de broască țestoasă. Afară, marea prindea culoarea violetului, iar pe cerul în amurg străluceau portocaliu câteva pâlcuri de nori răsleți. Din clipa în care schimbaseră primele fraze în liniște, nesiguranța se risipise cu totul în sufletul ei. Acum, la masa așternută în alb, se simte de parcă ar sta și ar cina împreună de când lumea. Discută amândoi cu zâmbetul pe buze și la modul cel mai firesc. De fapt însă numai ea zâmbește, în timp ce Toman continuă să păstreze aceeași mină gravă. Martinei nu-i rămâne decât să se mai deprindă cu stilul acestor discuții, lipsit cu desăvârșire de duioșia și romantismul îndrăgostiților. În schimb, își dă seama cât de clar văzătoare a fost, înștiințându-l din timp despre toate evenimentele și schimbările ce au avut loc în absența lui. Acum poate aprecia din plin avantajul acestei prevederi, fiind scutită de multe întrebări neplăcute și incomode, iar discuția lor poate să înceapă mai ușor, de acolo de unde o încheiaseră odinioară. Iar atunci când își aduc aminte de trecut, vorbesc despre lucruri pe care amândoi le cunosc până la cel mai mic amănunt. Ospătarul le schimbă la iuțeală tacâmurile. Freamătul vocilor zumzăie prin verandă ca un roi de albine invizibile. Toman povestește despre medicii suedezi și despre spitalul din Stockholm, iar Martina, ascultându-l cu atenția încordată, îl cercetează necontenit, căci, în ciuda lucidității, în anumite clipe adie în sufletul ei uimirea că stă la aceeași masă cu Toman, cu acel Toman după care a purtat veșmintele de doliu, cu acel Toman pentru care s-a încumetat să pornească pe un drum pe care, probabil, nicio femeie n-a mai îndrăznit să pornească. Ele, deci, acela pe care, ca fată încă, îl visase cu ochii deschiși în nopțile înăbușitoare și grele de dragostea neîmpărtășită. Acum îl are lângă ea, doar să întindă mâna și să-l atingă. Oricând își poate odihni capul pe pieptul lui, să-l simtă și să se lase sărutată de el. Începând de azi, vor trăi împreună ca soț și soție, și totul va fi așa cum își dorise în clipele ei de desperare. Stă aici în fața ei, își desfată cerul gurii cu somonul fript și nu bănuiește nimic. Nu are nici cea mai mică îndoială în privința ei și, de bună seamă, nici nu i-a dat vreodată prin minte așa ceva. E drept, în trăsură s-a gângăvit un pic și a avut anumite ezitări, dar toate astea numai pentru că o compara cu imaginile despre ea adunate în el de-a lungul nesfârșitei sale șederi în pustiul de gheață. Martina simte bine că în ochii lui ele au fost întrecute de realitate. E mândră de acest lucru și, tocmai acest simțământ, are darul să-i întregească cel mai mult calmul și siguranța de sine. Dar ce s-ar întâmpla oare dacă el ar presimți sau ar afla ceva? Întrebarea aceasta ascunde în ea un fel de ispită amețitoare, căci, cu puterea minții sale, Martina nu-i în stare să-și închipuie cum ar reacționa Toman în fața unei asemenea descoperiri. Și deodată îi fulgeră prin cap. Procedez bine? Nu săvârșesc oare o fraudă, o crimă, ceva de o imoralitate monstruoasă, ce nu poate rămâne fără pedeapsă? Dar în aceeași clipă respinge cu dispreț această idee stupidă. În definitiv, cum ar putea să existe ceva lipsit de onestitate în suferințele, temerile și chinurile prin care a trecut neprihănită, ca prin focul ordaliilor și în care, de fapt, a fost împinsă împotriva voinței sale? A ținut ea să fie Silva? Desigur, a vrut. Asta nu poate tăgădui. Dar cine a instalat-o în locul Silvei? Cine a făcut din ea Silva? Bătrânul Polia, directorul Mathurin, domnul de Mancheon, doamna Charpie, zeci și zeci de alți oameni, dintre care unii au renunțat curând la orice îndoieli, iar alții nici măcar nu le-au avut.
Ești pe deplin convinsă că n-ai greșit vânzând vila noastră din Praga?" Dintr-un salt, Martina se întoarse în prezent. Ospătarul tocmai debarasase masa și, pe stradă, muzicanții își acordau instrumentele. Ah, da, acel schimb a fost într-adevăr mutarea cea mai abilă pe care a putut să o facă. În privința asta m-am sfătuit temeinic cu notarul meu și cu directorul Erlebach. Dacă nu mă înșel, ți-am și scris. De altfel, la sfatul lui am depus cea mai mare parte din averea mea, adică a noastră, în Elveția, iar cât privește vila de pe Șumava, rămasă de la tata, nici nu mai știu dacă ți-am scris că am plasat în ea o parte din mobilier. Nu, asta nu mi-ai scris. Niciodată nu mi-a plăcut prea mult încărcătura ei, iar acum e și mai încărcată. Dar altfel n-a fost cu putință. Ție nu ți-a plăcut? Pe câte mi-amintesc, surorii tale nu-i plăcea. Martina simți o împunsătură în inimă. Cu toate acestea reuși să se stăpânească în asemenea măsură, încât, împăturindu-și cu calm șervețelul, putu să-i răspundă. Adevărat, ei nu-i plăcea, dar nici mie, iar eu îi spuneam că îmi place numai așa, ca să-i fac în necaz. Ardea toată de nerăbdare, întrebându-se în sinea ei dacă Toman va continua să vorbească despre Martina. Toman însă se și gândea de bună seamă la altceva. Vila noastră de pe Șumava, începu el. Aș vrea să ne instalăm acolo, pentru un timp. Acolo ne-am logodit. De locul acesta ne leagă atâtea amintiri frumoase. Nu știu de ce, dar am sentimentul că acolo m-aș întrema cel mai repede. Martina simți o nouă împunsătură în inimă. Cu câtă nepăsare a trecut peste numele ei. Cum adică peste numele ei? Și se supără foc pe ea însăși. Amuțiră amândoi, căci tocmai în clipa aceea orchestra localului își începu concertul de seară, intonând imnul german care, în mod obligatoriu, trebuia ascultat în picioare. Toman nu părea grăbit să se întoarcă în apartamentul lor. Rămaseră în restaurant până la ora 11 și se ridicară abia atunci când, în sfârșit, Toman se siză pe chipul ei paloarea unui obosel de nebănuit. Ajunși în camera de zi ce despărțea cele două dormitoare, își urără noapte bună și se sărutară. Toman, la fel ca după amiază, îi prinse capul între mâini și o sărută cu oarecare sfială și menajamente, mai întâi pe buze, apoi pe frunte. E prima noastră noapte împreună, Vladimir, prima după 2 ani și, de fapt, prima în general, pentru că tot ce a fost înaintea plecării tale, mi se pare acum că nici n-ar fi fost. Îți doresc să visezi ceva tare frumos, căci despre visele primei nopți se spune că se împlinesc. Zâmbi și o bătu din nou cu 2 degete pe obraj. Atât și nimic mai mult. Îl urmări din priviri cum se îndreaptă spre dormitorul lui. În ușă se întoarse. Martina a avut impresia că ar vrea să-i mai spună ceva, dar în loc de asta, el îi flutură doar din mână. Apoi se făcu nevăzut în spatele ușii. În noaptea aceea, în ciuda cumplitei oboseli, Martina a țipi abia spre dimineață. Ceasuri în șir zăcu nemișcată în pat, trăgând cu urechea în tăcerea încordată a nopții. Dar nu se auzi nimic altceva decât bătăile ritmice ale valurilor ce se izbeau cu regularitate în stâncile de pe țărm. Ușa spre camera ei nu se deschise. Codrii adânci ai Rügenului nu îmbie la râs și veselie. Trunchiurile viguroase ale fagilor se înalță falnic dintr-un pământ îngândurat, iar sus crengile lor se răsfiră ca o cupolă de catedrală, sub care până și în zilele cele mai însorite domnește un clar obscur verde, umed și răcoros. Mobilele funerare rămase de pe vremea vechilor slavi și mormintele de piatră deschise vorbesc aici despre caracterul trecător al oamenilor și al semințiilor umane. Doar arcuirea prelungă și fremătătoare de deasupra lor pare eternă și neschimbătoare, ca bolta cerului deasupra insulei sau ca marea la poalele țărmului stâncos.
Fără să vrea, Martina se gândea mereu la Bretania și regreta aproape alegerea acestor meleaguri ca loc al primei lor întâlniri. Lui Toman, dimpotrivă, începuse să-i placă aici, iar ea, călcându-și pe inimă, îl însoțea în câte o scurtă plimbare de o jumătate de zi în pădure sau într-o excursie la Arcon, Hidensi, Tudbus, Zalin sau Binț. Cu mai multă plăcere se plimba pe coamele albe ale stâncilor calcaroase până la Waldhalle. Și pe aici, cei drept, din loc în loc era aproape întuneric, ca de pildă în albia adâncă și strâmtă a pârâului Lenz, dar cel puțin spărturile ce se căscau aici între siluetele negre ale arborilor cu crengile răsucite sălbatic, îți orbeau ochii cu splendoarea strălucirii albastre a imensului spațiu dintre cer și mare care, undeva la orizont, se contopea în aburul scăpărător al depărtării. Marea de la înălțimea aceea arăta ca o țesătură întinsă de mătase azurie, pe al cărei luciu valurile ce goneau necontenit deseneau un joc fermecător de umbre și lumini. Roiuri de bărci cu pânze se rotau mereu în larg, ca la picioarele lor susura peste tăcerea adâncă, doar pârâul grăbit să ajungă în brațele seducătoarei prăpăstii luminoase. O treceau pășind peste o podișcă de scândură spălăcită, ca apoi să ia pieptiș povărnișul abrupt, de unde drumeagul pornea din nou la vale spre albia pârâului Visovski și de aici iar în sus, spre amestecul bizar de piscuri ascuțite și turnuri crenelate, spre mantiile cu falduri bogate, zămislite de calcarul alb ca zăpada, care în adâncuri se contopeau a idoma unor cascade împietrite de uimire. Iar în jurul lor, din trei părți, nimic decât infinitul albastru verzui al mării, grandoarea spațiului arcuit peste tot orizontul cu o singură linie fermă, luciul apei. Nimic aici nu amintea de război, de parcă războiul nici n-ar fi existat. Mergeau ținându-se de mână, lăsând minute și zeci de minute să se scurgă într-o tăcere meditativă, și în acest timp Martina nu mai contenea să se minuneze în sinea ei decât de puțin aveau să-și spună. Să fie oare de pe acum atât de înrudiți sufletește, atât de sudați lăuntric, încât să nu mai aibă nevoie de cuvinte și să le ajungă pentru a se înțelege o simplă privire, o strângere de mână, o mișcare din cap, un zâmbet. Se străduia să se încredințeze singură de acest lucru, dar ceva într-un colțișor adânc al inimii ei rămânea neconvins. Toman o surprindea din ce în ce mai mult. Cât de vorbăreț era odinioară când venea la ei, iar acum mai mult tăcea, se închidea în el, iar uneori Martina avea impresia că pășește alături de ea, fără să-i simte prezența. De ce în prima noapte ușa dormitorului ei a rămas închisă? În fine, pentru asta se putea găsi o scuză și o explicație. Dar de ce s-a întâmplat așa și a doua și a treia noapte? E adevărat, ziua, în măsura în care nu se închidea în sine, asemenea unei siluete ce pătrunde într-o ceață adâncă și deasă, o înconjura cu atenție plină de gingășie, chiar dacă această gingășie avea în ea o nuanță care nu concorda întru totul cu închipuirile ei. Tandrețea lui îi se părea ca o floare fără parfum, ca frumusețea acestor poduri ale Rügenului, din care răzbeau spre ea tristețea și răcoarea. Făcând o comparație între căldura însemnărilor sale din jurnalul găsit în pustiul de gheață și îndeosebi între căldura rugăciunii adresate ei la sfârșitul acestui jurnal și atitudinea distantă și plină de o ciudățenie neînțeleasă, adoptată din clipa în care au plecat împreună cu trăsura de la gară spre oraș, în inima ei se furișau neliniștea și îngrijorarea. Ori, poate, sentimentele lui sunt ascunse prea adânc, mai bine zis, împinse prea adânc de îndelungata izolare, și acum e nevoie să aștepte cu răbdare până când ele își vor croi din nou drumul spre lumină. Altfel își imaginase fantezia ei această întâlnire. Altfel. Se împotrivește acestui gând, dar gândul acesta crește în ea și prinde rădăcini tot mai puternice, fără voia ei. Iar Toman,
Ah, dacă ar putea să ghicească în ce fel și-a imaginat el întoarcerea la ea! Chiar a doua zi, în timp ce ședeau împreună și priveau panorama ce se deschidea de sus, de deasupra stâncilor de cretă, s-a jucat în fața lui atât de stăruitor și ostentativ, cu lănțișorul de la gât de care atârna medalionul cu hârtiuța extrasă din jurnalul lui, încât până la urmă le-a luat și el în seamă și și-a adus aminte că niciodată nu îl văzuse la gât. La întrebarea lui, Martinei nici prin gând nu i-a trecut să-și stăpânească emoția. S-a făcut roșie caracul și l-a invitat să-l ia și să-l privească. Toman a tras de lănțișor, fără însă ca degetele lui să atingă pielea Martinei, așa cum se aștepta să ia, și atunci când medalionul a răsărit din ascunzișul sânilor ei, l-a deschis cu mirare. De sub ploapele lăsate, Martina l-a urmărit cu nerăbdare. El a scos din medalion hârtia împăturită și, după ce a desfăcut-o, sprâncenele i s-au ridicat de uimire. Da, și-a dat seama numai decât despre ce-i vorba. S-a plecat și a început să citească, în timp ce inima Martinei a prins să bată cu putere. Ce va spune? Pe fața lui a fulgerat un reflex slab de roșață, slab de tot, și a dispărut numai decât, de parcă n-ar fi avut destul sânge pentru o roșață adevărată. Când a terminat de citit, și-a înălțat privirea și s-a uitat drept înaintea lui spre mare, spre orizont. Încotro, de fapt, la ce? Ce vedea oare? Cât de departe era de ea în acea clipă? Îl port mereu, i-a șoptit încet Martina, ca să-l readucă la realitate. A tresărit, s-a plecat ușor spre ea și a mângâiat-o pe păr. În acest timp, ochii ei i-au căutat pe ai lui, i-au găsit. Întunecați, adânciți în orbite și încercuiți de umbre vineții. Doamne, dacă ar fi în stare să înțeleagă acești ochi! Am îngâiat-o pe păr, dar asta a fost tot. Întristată, a introdus hârtia înapoi în cutiuța medalionului și i-a dat drumul să-i alunece sub decolteu. O răceală metalică i-a înfiorat în clipa aceea trupul tot. În aceeași zi, după masa de prânz, s-au odihnit amândoi pe balcon și, la cererea lui, Martina i-a povestit până la cel mai mic amănunt despre pățaniile ei în zadarnica încercare de a trezi conștiința cercurilor vieneze influente și de a le determina să sprijine echiparea unei noi expediții de salvare. Toman, care în acest timp își lua notite într-un carnețel sprijinit pe genunchi, a întrerupt-o brusc și a întrebat-o: De ce tu și Albin Andersen ați botezat vasul acela cu numele Martinei? Am vrut să-l întreb asta pe Andersen, când ne-am văzut la Stockholm, dar am uitat. Deși toți nervii ei s-au trezit asaltați prin surprindere, Martina n-a clintit o geană și i-a răspuns cu vocea neschimbată: Ideea a fost a mea, Vladimir. Albin Andersen a vrut să-i dea numele meu, dar eu m-am opus. Te-ai opus? Și totuși al tău ar fi fost mai potrivit, aproape simbolic, nu crezi? Vorbește exact ca Albin Andersen, dar și așa, după părerea mea, a fost vorba de un simbol. Am vrut în felul acesta să cinstesc memoria surorii mele. Cu alte cuvinte, un fel de mituire a destinului. O, nu, a izbucnit Martina, grăbindu-se să adauge. Știi, te-aș ruga să mă ierți că-ți vorbesc despre asta, dar Martina a fost îndrăgostită de tine și a suportat greu decizia ta de a mă lua pe mine și nu pe ea. Toman s-a mișcat un pic în șezlong și a surprins-o din nou cu o întrebare precipitată. Așa? Pe câte mi-amintesc, odinioară pretindei despre ea tocmai contrariul. De data asta, lovitura a fost într-adevăr atât de violentă și atât de neașteptată, încât Martina nu s-a mai putut stăpâni. Tot sângele a început să-i se urce la cap, roșindu-i gâtul și obrajii. Să fi spus Silva asta despre mine, îi duduia mintea, și pentru o clipă s-a lăsat purtată de mânia ce se umfla în ea ca o învolburare de valuri tumultoase.
Pe loc însă și-a dat seama că trebuia să fie mai prudentă în alegerea cuvintelor și să nu se încumete să pătrundă cu Toman prea adânc în treburile trecutului. Da, ai dreptate," s-a pripit ea cu răspunsul. Pe atunci, într-adevăr, așa o judecam. Acum însă știu, și asta de multă vreme, că lucrurile n-au stat așa. Știu, e un fel de a spune. A avut ea grijă să se corecteze. Presupun doar și deduc. Atunci, în stațiunea la Bol, de pildă, ea a fost aceea care și-a impus ideea cu excursia pe Aurora, în ciuda împotrivirii mele și a avertismentului meu, iar mie, abia mai târziu mi-a dat prin minte că, cu coada ochiului, a sesizat bine că Toman devenise atent. Și astfel a continuat după o scurtă și intenționată pauză. Martina s-a jucat cu viața ei ca și când aceasta n-ar mai fi avut pentru ea niciun preț. Toman a mormăit ceva neclar, atâta tot. Un timp au stat unul lângă altul într-o tăcere mută. Să-l fi impresionat spusele ei, să-și fi adus aminte acum de fântâna adâncă din grădina lor, să fi înțeles în sfârșit ce anume a vrut atunci să-i sugereze prin gestul ei, medita Martina și marea ei bucurie ar fi fost în clipa aceea să-i fi povestit mai departe despre Martina. Era potropită pur și simplu de dorința nesățioasă de a-i vorbi numai și numai despre Martina, să-i expună admirației lui toate suferințele și chinurile Martinei, și numai gândul că asta ar putea să îi se pară nefiresc, nepotrivit și chiar suspect, a avut darul să o rețină. Jos, pe apa încruntată a mării, se legăna din șolduri un vaporaș ce se îndrepta spre Stubenkammer. Privindu-l, Martina o vedea în gândul ei pe Aurora, săltând de pe un val pe altul. A fost într-adevăr din partea ta un gest frumos și delicat, dar pentru mine ar fi fost totuși mai plăcut și... În fine, Silva sau Martina e tot una. Vasul oricum n-a ajuns la timp și... Da, ți se va părea poate dur ce-ți voi spune, dar te rog să mă ierți. Eu, firește, regret profund moartea tragică și prematură a Martinei și totuși îți mărturisesc cinstit că am avut un sentiment de ușurare când am citit scrisoarea ta. Pentru a doua oară Martina n-a izbutit să se stăpânească. S-a întors brusc spre el cu fața aprinsă de amărăciune și indignare în același timp. Cum poți vorbi așa, Vladimire? Cum adică ușurare?" Toman a scuturat din cap. Eram sigur că o să te superi, dar n-am ce să fac dacă vreau să-ți spun adevărul adevărat. Iar adevărul adevărat e că mie mi-a fost teamă de Martina și întotdeauna mi-am dorit ca un destin, accentuez bun, să o îndepărteze cât mai mult de noi. Aveam credința că, dacă ar fi trăit în preajma noastră, aș fi început să o urăsc. Desigur, pe atunci nu puteam să-i vorbesc astfel, dar crede-mă, era insuportabil pentru mine să mă uit la ea și să am impresia că te văd pe tine și viceversa, să te văd pe tine și să am impresia că mă uit la ea. Martina simțea cum îi ard obrajii. Zadarnic încerca să-și înăbușe revolta, spunându-și în sinea ei: în definitiv, toate astea nu mă mai privesc acum pe mine. În schimb, Toman nu acorda evident prea mare importanță acestei chestiuni, căci peste puțin timp gândurile lui s-au îndreptat în cu totul altă direcție. Fierbea în el dorința de a se întoarce acasă. Trebuie să mă achit cât mai iute de datoriile acestei expediții ca să mă liniștesc și să pot să mă apuc de alte studii. Prin muncă mă voi reface cel mai bine și cel mai repede. Mă cunosc eu. Își făcea planuri cum să-și valorifice însemnările științifice, salvate în cea mai mare parte de Andersen odată cu jurnalul său de călătorie. Se va duce și la Steyerburg să-l vadă pe profesorul Rauchberger, căci ideal va fi să scrie împreună cartea despre expediție, cel puțin până în clipa în care Rauchberger a pornit cu echipa sa să exploreze arhipelagul Franz Josef. Restul materialului va trebui firește să-l prelucreze fiecare separat, dar oricum
lucrarea ar putea fi editată în comun. Da, va fi în același timp și un act de apărare, căci din cele ce mi-ai scris, reiese limpede că profesorului i s-a făcut o mare nedreptate. Nu se poate vorbi aici de o rușine națională și nici de o expediție eșuată din motive de incapacitate. Această afirmație mi-a fost confirmată de specialiștii arctici din Rusia, Norvegia și Suedia. A fost vorba pur și simplu de o nenorocire, de o catastrofă ce nu putea fi prevăzută, iar împiedicarea ei era peste puterile omenești. Pe scurt, Vindobona a avut soarta Janetei. Atât, nimic în plus și nimic în minus. De ce e socotit Franklin un erou, în timp ce Rauchberger e tratat cu dispreț? Simplu, pentru că Franklin a pierit, iar bietul Rauchberger s-a salvat printr-o întâmplare absolut norocoasă. În clipa aceea, Martina l-a văzut pentru prima oară cuprins de un zel nestăvilit. Dar înflăcărarea lui s-a stins numai decât, de parcă un foc nevăzut i-ar fi mistuit dintr-o dată toate puterile. Și-a lăsat capul în piept și s-a pierdut în el însuși, lăsând impresia că îl furase un somn adânc. Martina, cu fotografiile de la Alvin Anderson pe genunchi, ședea alături de el neclintită și privea spre încețoșata zare albastră, unde marea, învăluită în aburul depărtării, se îngemăna pe nesimțite cu cerul. Nu se gândea nici la Franklin, nici la profesorul Rauchberger, ci la felul în care Toman vorbise despre ea. Și din nou se înfioră la gândul că, dacă ar bănui ceva, va să zic că așa au stat lucrurile. Nu numai că ea a fost indiferentă, dar a și urât-o. Și lui, deci, i s-a părut excedentară. Se uita la el, ținea ochii închiși, pomeții obrajilor îi ieșeau pronunțat în afară pe fața uscățivă, transformându-i chipul într-o mască severă. Și din nou, ca de atâtea ori în aceste zile, i se părea nespus de străin și de îndepărtat. Vaporașul dispăruse de mult în spatele stâncilor verzi alburii. Marea era pustie, nu se mai vedea pe ea nicio ambarcațiune. Soarele, coborât spre amurg, arunca umbre lungi, autumnale. Începuse să se răcorească și Martina simțea cum încet o tristețe nostalgică pune necruțător stăpânire pe inima ei. Toman, e aici, lângă ea, oricând poate să-i atingă mâna dacă vrea. E al ei, e soțul ei, dar el parcă nici nu i-ar sesiza prezența în preajma lui. Capitolul 10. Cercul vicios. 4 zile la Zasniț și ușa dormitorului ei a rămas neatinsă de mâna lui Toman. Trebuie să fiu răbdătoare. Dacă vreau să-l slujesc cu devoțiune și să-i hărăzesc cu smerenie toată fericirea pe care sunt în stare să o clădesc, trebuie înainte de toate să-l recuceresc, gândea Martina, invocând în ajutor toată capacitatea ei inventivă. Ciudățenia situației în care se află o apasă ca o greutate sufocantă. Da, va trebui să-l recuceresc, căci ocupând locul Silvei, n-am câștigat mai nimic. Își dă seama acum cu o dureroasă claritate. Singurul avantaj e acela că dispune de numele Silvei, atât și nimic mai mult. Restul va depinde în întregime de rezistența și tenacitatea ei, de măsura în care va ști să dezlănțuie forța spirituală, nu a ei, ci a personalității Silvei, puterea magică, nu a ei, ci a unicității și inimitabilității surorii dispărute. Dar va avea oare pentru asta destule resurse? Să-și recucerească propriul soț? Nu, nu așa, dimpotrivă. Să cucerească pe cineva care de fapt nu e soțul ei, dar care în mod foarte firesc se consideră că e și care, pe bună dreptate, e socotit ca atare de toată omenirea. Nici ca domnișoară nu se îngrijise cu atâtea râvnă de înfățișarea ei exterioară ca acum. Toaletele bogate pe care și le făcuse pentru călătorie cu o clară viziune mai mare decât ar fi putut bănui, sunt supuse acum unei permanente și temeinice revizuiri. Și Martina nu se arată în fața lui decât în acele rochii care o prind cel mai bine
și pun în valoare cu un gust gândit la maximum toate calitățile trupului și chipului. În același timp, se străduiește să retrezească în ea acea veselie adolescentină, acea scânteiere a unui temperament furtunos, deprinse cândva de la sora ei. Își amintește cum se ciorovăiau cei doi, Silva și Toman, cum se tachinau și încearcă și această formulă, deși nu e sigură de rezultat. De altfel, de nimic nu e sigură, căci în toate îi lipsește Silva, acea imagine din oglindă după care se conducea odinioară. Se simte uneori în situația pictorului dornic să-și facă autoportretul, dar căruia îi lipsește oglinda în care să se vadă. De un singur lucru însă nu se mai poate îndoi. Ori de câte ori adoptă tonul pe care îl socotește a fi autentic, adică al Silvei, are darul să trezească în Toman un sentiment de nemulțumire. Nu răspunde la el așa cum îi răspundea odinioară Silvei. Nu răspunde deloc. În ochii lui adânciți în orbite apare de fiecare dată o licărire a fricii, însoțită de un dezgust ascuns cu mare greutate. Da, Toman s-a schimbat. Martina desprinde din comportarea lui o sfială neobișnuită, care o silește să renunțe la o parte din armele ei agresive, să-și înăbușe un pic veselia și să se adapteze mohorelii taciturne cu care Toman împânzește atmosfera din jurul lui. Drumul înapoi. Zasnitz, Berlin, Dresda, Praga, Șumava. Martina face un scurt bilanț. Care-i profitul primelor zile petrecute împreună? Mic de tot, trebuie să admită ea cu amărăciune. Din punct de vedere fizic, Toman s-a refăcut. A putut să lase până și bastonul din mână. Culoarea pământie a chipului său s-a luminat cu prima umbră de roșață. Numai acea stranie timiditate, acea teamă inexplicabilă de apropierea trupească mai stăruie, spre marea ei neliniște. Și totuși a apărut un element pozitiv. A devenit mai comunicativ, iar clipele de refugiu în acea sferă pentru ea inaccesibilă sunt din ce în ce mai rare și mai scurte. Martina simte că ar avea nevoie de ajutorul cuiva, dar în același timp gândul acesta o îngrozește. Nu e asta oare un semn al capitulării, o dovadă de slăbiciune și de recunoaștere a insuccesului? Durul de casă, de reîntoarcere la hârtiile găsite, setea de muncă adunată în el în decursul atâtor luni de inactivitate forțată, îl mână în țară și Martina nu-i pune nicio stabilă. Acasă, își spune în sinea ei, voi beneficia de un climat mai prielnic. Îi voi propune să-l ajute în muncă. Sunt sigură că nu va refuza o asemenea ofertă. Voi deveni colaboratoarea lui. Activitatea comună ne va apropia. Dar iată că ajutorul veni, înainte ca ei să ajungă la vila lor din Șumava, la Praga, în casa tatălui său. Acest bătrânel, care după toate loviturile primite, se înviorase și se întremase într-un chip de-a dreptul miraculos la vestea salvării fiului său, era cât pe ce să se îmbolnăvească de emoții ale vederii. Martinei nu îi se vor șterge niciodată din memorie întâmplările acelei dimineți de pomină. Chiar în timp ce se apropiau de casa lui, le-a fost dat să asiste la un fenomen neobișnuit care, de bună seamă, avusese darul să-i înmărmurească pe toți vecinii neastâmpăratului tată. Fereastra de la etajul întâi era deschisă și în cadrul ei albea capul bătrânului cu ochii arzând de nerăbdare. Pe urmă, din nou același gang întunecos, aceeași scară întunecoasă, 2-3 încăperi la fel de întunecoase, și deodată se repede spre ei cu sufletul la gură, un omuleț mărunt și sprijit, rostind niște cuvinte incoerente și gesticulând cu disperare. Martina a stat retrasă până la descărcarea primelor răbufniri ale bucuriei și în tot acest timp inima i-a fost sfâșiată de o durere violentă. Ce-ar spune oare acești doi dacă, în această clipă, printr-un miracol al clarviziunii, le-ar fi dat să afle că, de fapt, ea nu are absolut niciun drept să fie martora a întâlnirii lor?
că participă la emoția lor doar cu dreptul împrumutat de la o viață furată. Bătrânelul le pregătise un prânz sărbătoresc în sufrageria mare și ceremonioasă, care, în ciuda faptului că fusese dereticată și lustruită cu grijă în vederea unui eveniment atât de important, nu-și pierduse nimic din obscuritatea și aspectul ei dezolant, caracteristice încăperilor nefolosite de nimeni cu ani. Toman ar fi vrut să continue călătoria în aceeași după amiază, dar au fost nevoiți să o amâne pentru a doua zi, deoarece după masă bătrânul a fost cuprins pe neașteptate de o stare de indispoziție. Și n-au plecat decât atunci când medicul le-a dat toate asigurările că e vorba doar de rezultatul unei emoții prea puternice și nu le amenință nicio primejdie. Martinei nu i-a scăpat din vedere faptul că întâlnirea cu tatăl său a avut asupra lui Toman o influență neobișnuit de favorabilă. Bătrânelul ăsta bun și cum se cade, nici nu bănuiește ce ajutor puternic și substanțial i-a dat cu mâna lui slabă și neputincioasă. În sinea ei îi cerea iertare pentru neglijența nedreaptă cu care îl tratase odinioară, căci în timpul prânzului omul acesta a fost în stare să vorbească pe seama ei în termeni atât de frumoși, încât ea s-a simțit deodată descumpănită, fără însă ca el sau fiul său să aibă habar de adevărata și profunda cauză a acestei descumpăniri. Iar bătrânului, descumpănirea ei i-a pricinuit de bună seamă o mare bucurie, incitându-l să o înfățișeze în culori din ce în ce mai entuziaste, mai sugestive și mai impresionante. După descrierea lui, s-ar fi putut crede că nu vânătorii samoiezi, ci ea a fost aceea care i-a salvat fiul de la o moarte sigură. Și chiar în timp ce stăteau amândoi la căpătâiul suferindului și, într-un moment de fericită inspirație, ea l-a invitat pe bătrân să vină să-și refacă sănătatea la ei, Toman a răsplătit-o cu o privire care a făcut-o să se înfioare până în adâncul ființei sale. Iar mai târziu un tren a fost mult mai comunicativ decât în zilele precedente și a făcut atâta risipă de atenție și gingășie, încât Martina s-a simțit deodată copleșită ca un arbore cu mugurii atinși de suflarea magică a primăverii. Nu, asta nu e nici influența invitației mele, nici influența celor spuse la masă de tatăl lui, reflectează Martina, ghemuită toată în voluptatea călduță și binefăcătoare a primului ei succes autentic. Apoi își aduce aminte că ieri, după masa de prânz, bătrânul a simțit nevoia să se întindă în patul lui și Toman a zăbovit cu el aproape un ceas între 4 ochi. Atunci să se fi produs întorsătura, dincolo de Plzen, când se treziră în compartiment singuri și ziua în declin lăsa să se strecoare în vagon clar obscurul înserării, ce făurea între ei o atmosferă de încredere și intimitate, Toman aruncă pe neașteptate. De ce nu mi-ai spus că... Și se împotmoli, lăsând impresia că ar căuta niște cuvinte mai potrivite și mai puțin dureroase. De ce nu mi-ai spus că, după știrea aceea sumbră, ai vrut să-i dăruiești totul tatălui meu? Va să zic că asta a fost, se minună Martina dezamăgită. În definitiv, de ce să vorbim mereu despre lucruri atât de triste? Îi răspunse ea cu toată sinceritatea. Totuși, mormăi el, și pentru prima oară de când erau împreună, îi căută mâna. Asta a fost într-adevăr din partea ta, nici nu știu cum să spun. Ei, da, un gest nespus de generos, Silva. Silva, de ce nu Martina? Clătina din cap roșie și incapabilă să scoată un cuvânt, căci mâna ei, înțepenită de plăcere, se mai odihnea și acum în mâna lui caldă și drăgăstoasă. Abia după un timp izbuti să spună. Nu, povestea a fost mult mai simplă. Nu puteam să suport ideea... Cum să spun? Gândește-te că, de fapt, trecusem de la un mormânt la altul și nu puteam să suport ideea de a dobândi un profit și de pe urma nenorocirii tale. Mai întâi sora, pe urmă tata, pe urmă tu, nu? Și se cutremură de groază și de zgust.
Nu, să nu-și mai aducă aminte de ce a fost, să nu mai evoce strigoii din adâncul trecutului. Ziua se stingea în potopul amurgului de toamnă. De pe pajiștile cosite și din arături se înălțau cețurile de seară și, din ele, departe, în zare, răsăreau piscurile vineții ale munților, ca vedeniile unor insule fantastice. La vilă ajunseră odată cu lăsarea întunericului. Când trăsura a trecut de poarta cu grilaj, deschisă larg, și sub roți nisipul fin al parcului începu să freamăte cu foșnet de mătase, Toman izbucni cu o voce tulburată de suflarea emoției. Cu o jumătate de an în urmă încă, au fost zile când încetasem să mai sper în așa ceva. Obrazul Martinei îi atinse umărul într-un răspuns mut. Trăsura opri în fața intrării de unde, într-o clipită, ieșiră să intre. Pășind în hol, Martina și împreună mâinile de uimire. Încotro privea, pe balustrada scării, pe mese, în jardinierele din preajma ferestrelor, pretutindeni unde se mai găsea un loc, o adevărată inundație de garoafe albe și roșii, al căror parfum suav plutea în aer ca un nor amețitor. Nebănuind nimic, Martina i se adresă majordomului. Ce înseamnă asta, Iacob? Ce ți-a venit? Și de unde ai procurat atâtea flori?" Bătrânul servitor îi răspunse râzând discret în alba-i barbă imperială. Toate sunt din sera noastră, distinsă stăpână, iar noi n-am făcut decât să ascultăm porunca domnului docent." Tu?" Ecoul acestei unice silabe conținea mai mult decât o simplă surpriză. Era în el strigătul unei inimi înflăcărate. Nu vrei să mergem sus?" îi răspunse Toman tot cu o întrebare. Și în clipa aceea Martina îl văzu pentru întâia oară zâmbind cu aceeași ștrengărie băiețească, așa cum zâmbea odinioară când se afla cu Silva. O conduse pe scară cu atâta siguranță, de parcă ieri ar fi fost aici pentru ultima dată. Sus același lucru. În vestiar și în sufrageria pe care se grăbise să le-o deschidă Cristinca, succesoarea Cilcăi, buchete de garoafe parfumate în toate vazele. Martina nu-i în stare să rostească o vorbă și, abia atunci când Cristinca se retrage discret, își ațintește privirea adânc în ochii lui, punând în această privire tot sufletul ei. Tu? Într-adevăr tu?" repetă ea cu buzele tremurânde. Toman devine deodată grav, brațele lui se încolăcesc în jurul trupului ei și, în clipa următoare, Martina îi aude glasul. Dar ăsta nu mai e glasul lui, e glasul omului visurilor ei. Asta pentru sărbătorirea întoarcerii noastre în locurile unde am fost atât de fericiți împreună. În sfârșit începe să se deschidă și inima acestei ființe dragi, pentru care a îndurat atâtea suferinți. Da, e bine că au revenit aici, la această comoară de amintiri puternice și irezistibile. Se aruncă în brațele lui și până și sărutările pătimașe cu care se lipește încă o dată și încă o dată de buzele lui sunt, cel puțin așa îi se pare, primele sărutări adevărate, căci tot ceea ce se întâmplă în ceasul acesta binecuvântat se întâmplă parcă pentru prima dată în viața lor. I-ai scris lui Iacob de la Zasniț? Nu, i-am telegrafiat din Praga și, cinstit îți spun, mi-era teamă să nu fie prea târziu. Un norișor infim străbate deodată mintea Martinei. Abia din Praga. Cu toate acestea îi răspunde cu sinceră afecțiune. Îți mulțumesc, Vladimire, îți mulțumesc nespus de mult. Dar și eu ți-am pregătit ceva. Hai, de data asta e rândul meu să te conduc. Pătrund în odaia vecină, într-o nișă adâncă, un birou mare, de-a lungul pereților, rafturi pline cu cărți. Martina se uită la Toman cu un zâmbet triumfător. Aceasta va fi acum camera lui de lucru. Cândva i-a aparținut tatălui ei și aici a stat Toman de vorbă cu el în ziua când s-a decis căsătoria lui cu Silva. Dar asta nu e încă totul, nici pe departe. Martina îi mai atrage atenția asupra unei uși secrete ce dădea din bibliotecă în încăperea alăturată.
Mai departe trebuie să mergi singur, îi șoptește cu emoție în glas și fuge de lângă el. Acum e rândul lui să înmărmurească și Martina socotește că va fi mai bine să nu fie de față atunci când Toman se va trezi nu în pragul dormitorului său, ci în al dormitorului lor comun. Asta era opera ei și aranjase totul de la zazniț. Steluțele și crizantemele, regine ale toamnei, sclipesc multicolor în aerul transparent și rece al primei zile de septembrie. Iar peluzele, scăpărând în roa dimineții, întorc salutul luminos maestosului stăpân al cerului, care, întâmpinat sărbătorește de goarnele îndepărtate ale cocoșilor, se saltă pe bolta curată, în splendoarea cromatică a flăcărilor sale. Și, la fel ca în urmă cu 6 luni la Praga, lumina lui strălucitoare crește și dă năvală pe fereastră, revărsându-se ca o cascadă spre ochii Martinei, iar măreția acestei clipe se aseamănă cu un coral amplu, cu ecoul tot mai puternic al unei orgi dezlănțuite. Și totuși, toate sunt altfel, cu totul altfel. Martina se mișcă încet, cu multă grijă, și, sprijinindu-se în coate, se ridică în capul oaselor. Geamul din spatele perdelei te orbește de parcă ar fi plămădit din aur străveziu. Dormitorul e înțesat de o lumină blândă și moale, răspândită uniform, nicăieri nicio umbră, de parcă toate obiectele din jur și-ar fi recăpătat deodată materialitatea. În patul învecinat, nedespărțit de al ei, se află Toman. Mai doarme încă pe o parte cu fața spre ea. Cu mâna stângă sub capul pleșuv, cu cealaltă întinsă relaxat peste plapumă. Perna îi dezvăluie doar jumătate din chip, dar și aceasta e parcă prea timpuriu îmbătrânită. Pielea ofilită, brăzdată de cute adânci, se încrețește în falduri cafenii. Punga tumefiată de sub ochi e urâtă și disgrațioasă. Gura ușor întredeschisă lasă să se audă în liniștea încăperii răsuflarea lui adâncă și ritmică. Doarme. Martina nu-i în stare să-și mai dezlipească ochii de pe chipul lui. Niciodată nu l-a văzut dormind. Aici zac, parcă fără viață, trupul pe care azi noapte l-a îmbrățișat, mâinile care azi noapte au îmbrățișat-o. Odor brațele și totuși nu se încumetă să facă vreo mișcare. Ce înfățișare ciudată și nefirească are bărbatul cuprins de somn în pragul zilei ce se naște. Tăcerea din jurul ei se adâncește și e încărcată de tristețea unei taine copleșitoare, de taina celui ce doarme, de taina bărbatului îmbătrânit înainte de vreme. Ce n-ar da să-l atingă, să-l trezească, dar nu îndrăznește. E totuși mai bine că doarme. Apoi, deodată, se sperie că privirea ei fixă ar putea să-l smulgă din îmbrățișarea viselor. Se uită în altă parte, la fereastra aprinsă, la măsuța de toaletă pe care, alături de pulverizatorul albastru din cristal șlefuit, se află gulerul și cravata lui Toman, așa cum le lăsase acolo aseară, în timp ce se dezbrăca. Dar, iată, inima nu rabdă și se întoarce iar cu ochii spre el. În clipa aceea, respirația lui ritmică încetează, întreruptă de un suspin prelung, și trupul îi se răsucește un pic. Dar nu se trezește. Sub țesătura ușoară a pijamalei, pieptul lui își reia mișcarea cadențată. Ce s-o fi petrecând în el? Întreabă bolta adâncă a cerului nocturn ce se întâmplă atunci când, pentru o clipă, se clintește zgâlțită ușor de zborul unei stele căzătoare. Își spune Martina și la ușa inimii ei ciocănește tristețea. Peregrin obscur, cerând să-i pătrundă în suflet cu orice preț. Iată, a obținut ce și-a dorit. Bărbatul care doarme aici lângă ea e al ei. De ce nu e mulțumită? De ce? Asta pentru că mi-am imaginat totul mult prea frumos, ireal de frumos, reflectează Martina, privind cu melancolie din pragul zilei nou născute, înapoi spre noaptea ce s-a scurs, spre noaptea ce i-a împlinit și i-a satisfăcut dorința altfel decât visase ea. Cât de lucidă e realitatea ei!
De romantismul beției amoroase și de primele zile ale lunii de miere a profitat cealaltă, sora ei. Firește, dacă așa ceva a fost cu putință între ei, de vreme ce Silva, dar nu, ceva a fost totuși. Martina își aduce aminte de scrisorile lui Toman, citite de ea pentru prima oară în camera de hotel a surorii, în stațiunea la Bol. Da, a fost, cândva, și de asta a fost păgubită, și de asta. Și, deodată, amintirea unei nopți asemănătoare și a unei dimineți asemănătoare se ridică în ea protestând cu o violență vehementă. Nu, n-a fost păgubită cu nimic. Acum, când poate compara, e sigură că Silva i-a lăsat moștenire patima lui Caral neîmpărtășită. De teamă, asta nu va afla niciodată și, indiferent cum a fost, ea nu are niciun drept să se revolte și să fie nemulțumită. Zadarnică frământare. Ceva ce trăiește în ea în afara hotarelor rațiunii rămâne neconvins. Se lasă cu grijă înapoi în perne și, întinsă pe spate, se întoarce în labirintul nopții ce s-a scurs. În timp ce o strângea în brațe și o săruta, mereu îi stăruie în urechi șoaptea lui năbușită. În timp ce o iubea, rostea mereu numele Silvei. Silva! Câtă tortură într-un singur cuvânt! Câtă tortură! Și cum ar îneca-o de o voluptate nețărmurită clipa în care r-auzi alunecând din gura lui numele ei adevărat. Se uită dintr-o parte la buzele lui și, în sinea ei, le vede cum se mișcă. Mai întâi se încleștează brusc, apoi se întredeschid degajat și se întind ușor spre ambele colțuri ale gurii și, iată, numele Martina se naște și zboară de pe ele spre urechile ei. Dacă le-ar rosti, ca să știe, ca să se poate lăsa pătrunsă până în cele mai adânci adâncuri ale ființei sale, de cunoașterea că o iubește pe ea, pe Martina, că o iubește așa cum e și așa cum e ea conștientă de ea însăși în orice fărâmă de timp. Dar e oare cu putință acest lucru? Nu, asta nu se va întâmpla niciodată. Numele ei nu va trece peste buzele lui decât, cel mult, printr-un capriciu al amintirii nepăsătoare. Da, aceasta e învățătura nopții pe care soarele tocmai a înmormântat-o pentru totdeauna. Da, oricât s-ar strădui, nu e în stare să renunțe la propria ei ființă, indiferent ce s-a petrecut la nașterea ei și a Silvei, și oricât de monstruoasă a fost ideea tatii cu tragerea la sorți. Ea e ea și rămâne ea, nu pentru că o cheamă Martina, și nici pentru că s-a născut prima sau a doua, ci pentru că... Nu poate să-și explice de ce. Dar pur și simplu asta e realitatea, iar realitatea asta e indiscutabilă, incontestabilă, de netăgăduit și imuabilă ca soarele pe care îl vede acum strălucind în spatele perdelei de aur, ca umbrele crengilor alergând de colo până colo pe plafonul odăii, înviorate de adierea vântului. Printre străinii de care prea puțin îi păsa, da, printre ei a fost cu totul altceva, un joc, un fel de pariu încheiat cu ea însăși. A fost vorba de ceva de suprafață, ce se putea numi în fel și chip. Dar de ce n-a deranjat-o niciodată atât de mult atunci când Caral îi adresa un nume străin, un nume împrumutat? Descumpănită, își frecă fruntea de zor, fără să găsească însă vreun răspuns. Ori poate suferă numai din pricina vanității nesatisfăcute, numai pentru că ar dori nespus de mult să se laude că l-a câștigat, că a triumfat asupra surorii și nu este îngăduit să facă acest lucru. În clipa aceea Toman se trezi și, clipind încă din ochii orbiți de lumină, se ridică în capul oaselor. Privirile lor se întâlniră. Bună dimineața, Silva! Te-și sculat? Bună dimineața, Vladimire! Cum ai dormit? Și, înăbușindu-și suspinul, Martina își sărută soțul pe obrazul întors spre ea. Micul dejun îl luară pe terasa închisă cu sticlă pe care soarele de septembrie o încălzea din belșug.
Aerul sclipea de o transparență proaspătă, iar săgețile negre ale rândunelelor ce țâșneau din cuiburile de sub streașina terasei spintecau văzduhul în curbe amețitoare. Începeau să se adune pâlcuri. Curând își vor lua zborul. Martina, turnând în ceștile albe ceaiul auriu, simțea cum din adâncul inimii îi răsare lujerul firav și sfielnic al fericirii. Niciodată nu fuseseră atât de legați unul de altul ca în această dimineață, după noaptea primei apropieri trupești. Toman, într-un costum sport de culoare deschisă, întinerise parcă și, ca și cum ar fi bănuit că imaginea lui de acum se apropie de aceea pe care Martina o purtase în închipuirea ei de-a lungul absenței sale, radia de mulțumire. Se citea pe chipul lui că se simte bine pe această terasă, în baia de soare aurie, în preajma soției sale, în acest climat care îi dăruise atâtea amintiri frumoase. În anumite clipe se apleca peste masă și, luând mâna Martinei, îi împărtășea cu însuflețire planul lucrării sale de care abia aștepta să se apuce. Va fi vorba mai întâi de niște însemnări de călătorie scrise într-un stil popular. Câțiva editori din țară, din Germania și din Norvegia, i-au și trimis ofertele lor la Stockholm și astfel nutrește speranța că această carte va fi tradusă în câteva limbi străine. Cealaltă va fi o lucrare de specialitate, cu alte cuvinte, o valorificare științifică a experienței și a observațiilor acumulate în timpul călătoriei. Și una și cealaltă vor constitui deopotriva actul de apărare a expediției profesorului Rauchberger, căci injustiția trebuie îndreptată cu orice preț. Martina l-asculta cu un zâmbet blând pe buze, dădea din cap în semn de aprobare și îl încuraja din când în când cu o vorbă bună. Țipetele graurilor și ciripitul gureș al vrăbiilor ce răzbeau din grădină se amestecau în discuția lor. Câtă poezie se lășluiește în această realitate atât de simplă, își spunea Martina în sinea ei. Poate că nu va fi totuși atât de greu să scapere din conviețuirea lor o scânteie de fericire. Îndată după micul dejun, Toman se apucă într-adevăr de lucru. Mai bine spus, se năpustia asupra lui cu o sete nestăvilită. Martina i-a aduse toate hârtiile și procesele verbale trimise de Alvin Anderson, iar el, desfășurându-le pe masa din nișă, începu să le studieze asidu. Și în timp ce el se pregătea să se așeze pe scaun, Martina își luă inima în dinți și îi spuse: "Dacă vrei, te ajut. Ai putea să-mi dictezi sau să mă pui, știu eu, să fac altceva." Și se făcu roșie toată când el o privi cu mirare. "Tu?" "Nu, Silva, îți mulțumesc pentru buna intenție, dar crede-mă, la o treabă ca asta ajutorul tău nu mi-ar folosi la nimic." Ar fi putut să mă refuze cu mai multă delicatețe, gândi Martina, plecând consternată în grădină, cu o carte în mână. Dar de citit nu se apucă să citească. Îl chemă pe Iacob și pe grădinar și, împreună cu ei, se duse să vadă livada și sera. Se arătă mulțumită de rezultatul muncilor. Se pricepeau, iar grădina era întreținută într-o ordine exemplară. În timp ce pășeau prin livadă, pe lângă fântâna adâncă de 30 de metri, aruncă așa, ca într-o doară: "Mă miră că adâncimea asta n-a ispitit încă pe nimeni la o nenorocire." Bătrânul majordom izbucni într-un hohot de râs zgomotos, apoi spuse: "Aș vrea să-l văd pe omul în stare să-și aleagă o moarte atât de nesăbuită." "De ce nesăbuită?" "Pentru că, în primul rând, ne-ar strica nouă apa pe câteva luni, iar lui, brrr, ce să mai vorbim, mai întâi s-ar face zob zdrobindu-se de zidărie, pe urmă acolo jos, cine știe cât ar mai dura până s-ar îneca." "Ei bine, un asemenea om aveți acum în fața voastră," reflectă Martina, și când se întoarse singură pe același drum, nu rezistă ispitei de a se apropia de ghizdul fântânii. "Uite, băncuța de mesteacă mai e și acum acolo, băncuța aceea pe care a stat atunci și a plâns în deznădejdea ei nețărmurită. Și probabil chiar în acest loc s-a plecat, apoi... Nu, nimic.
Aproape nimic nu s-a schimbat aici de atâta vreme. Natura e cumplită în statornicia ei, în timp ce... Dar câte nu s-au întâmplat între timp cu ea, cu Toman, cu tatăl ei, cu Silva? Porni mai departe prin grădină. Aici, în acest crâng de brazi, l-a întâlnit atunci pe Toman. Aici a strivit în picioare înșelătorul buchețel de violete. Aici au stat împreună, pentru ultima oară, împreună, singuri. Iar el a întâmpinat-o ieri aici, cu un potop de flori. Se îndreptă spre terasa pe care luaseră dimineața micul dejun, dar abia apucă să se așeze cu cartea în poale, când apăru Cristinca și, cu scuzele de rigoare, îi întinse un plic. O aștepta aici de mai multe zile, dar ieri de emoție a uitat de el. Scrisoarea avea un timbru unguresc. De îndată ce văzu scrisul, inima a început să-i bată dureros. Caral. Lăsă plicul pe cartea din poale, șovăia. Să-l deschidă, să expedieze înapoi scrisoarea necitită. Se uită din nou la plic. Nu se vedea pe el adresa retur. Foarte bine, poate să-l arunce și cu asta basta. Dar până la urmă curiozitatea ieși triumfătoare. Desfăcu scrisoarea. Primul simțământ, dezamăgirea. O scrisoare scurtă, câteva rânduri doar. Citi. Distinsă doamnă Silva, știu că procedez cu nesăbuință și sentimentalism. Probabil veți râde de comportarea mea. Nu-i nimic. Omul nu poate face întotdeauna numai ceea ce îi dictează rațiunea. Săptămâna asta am terminat perioada de instrucție. Am fost repartizat cu gradul de cadet aspirant la un batalion de campanie. Curând vom pleca spre front. Îmi iau deci rămas bun de la dumneavoastră. De pe front nu ne este îngăduit să scriem scrisori, iar pe o carte poștală deschisă nu vreau să vă scriu. Știu din ziare tot ce s-a întâmplat în viața dumneavoastră. Dacă sunteți fericită, atunci cu atât mai bine că am dispărut din ochii dumneavoastră. Dacă nu, oricum e prea târziu. Am vrut doar să aflați și să mă credeți că v-am iubit cu adevărat. Cu adevărat. Dar, de fapt, de ce vă scriu toate astea? Chiar dacă veți crede, tot e prea târziu. Termină de citit și introduse scrisoarea înapoi în plic. Observă că jos, într-un colț al hârtiei, era adăugată adresa lui, dar din adins nu-i acordă atenție, de teamă să nu o învețe pe din afară. Apoi se ridică de pe scaun și, pentru a doua oară, se duse în grădină. La capătul ei ieși pe portiță și coborâ spre Eleșteu. Ajunse la țărm, dezlegă o barcă, se urcă în ea și vâsli spre locul cel mai adânc. Acolo se opri, rupse scrisoarea și o aruncă bucățele în bătaia vântului. Pe urmă, în timp ce vâslea înapoi spre mal, se uită la crâmpeiele de hârtie care pluteau ușor pe luciul apei și, pe neașteptate, se scufundau și dispăreau unul câte unul în adânc. În ultima zi a lui septembrie sosi la ei tatălui Toman. Nu se lăsase speriat de vremea nefavorabilă care se instalase între timp și veni împins de dorul fiului său. Martina se temea un pic de prezența în casa lor a acestui bătrân copilăros și flecar, în ciuda faptului că ea însăși fusese la Praga, inițiatoarea acestei vizite. În plus, se mai temea și de obligativitatea de a-i ține mereu companie, ori de câte ori se va închide Toman în camera sa de lucru. Dar iată că niciuna din temerile ei nu se adeveri, ci, dimpotrivă, bătrânul Toman o surprinse din prima clipă cu o lucrare pe care o adusese cu el și pe care o dădu în vileag în seara aceleiași zile. Erau 2 colmari de hârtie albă de împachetat, parțial înscrise cu nume, date și numeroase linii de legătură, ce se întretăiau între ele în chip și fel. Vă minunați, nu-i așa, de ce ispravă m-am apucat?" se prăpădi de râs bătrânelul, după ce desfășură pe masă în fața lor cele 2 coli de hârtie. Ăsta, dragă Vladimire, e arborele genealogic dinspre partea mea, iar ăsta dinspre partea mamei tale. Nici nu poți să-ți dai seama câtă bătaie de cap dă o asemenea treabă,
câtă corespondență trebuie să întrețin și câți bani mă costă. Se vedea limpede că era mândru de ideea și de opera lui, elaborată minuțios cu ajutorul riglei și al peniței de caligrafie. Martina schimbă cu Toman o privire fugară. Se înțeleseră perfect. Bietul bătrân, spuneau ochii lor. Bătrânul însă, nebănuind ce gândeau despre el, le povesti pe îndelete de ce-i venise această idee, după ce aflase vestea morții fiului său. M-am trezit deodată singur la sfârșitul coloanei. Și știam, după mine nu mai vine nimic. În asemenea momente îl cuprinde pe om așa, deodată, o sete nepotolită de a ști cine e și de unde a ajuns pe această lume. Așa se face că am pornit, ca să zic așa, la drum, din parohie în parohie, de la un registru de stare civilă la altul și, iată, am și obținut până acum, dinspre partea mea, urme ce duc înapoi până în secolul al XVI-lea, iar dinspre partea soției până într-al XVIII-lea. Soția mea e născută de sort. Străbunii ei au venit aici în timpul războaielor napoleoniene din nordul Franței. Inițial își scriau numele de Sortes. Arătătorul sfrijit, pământiu și încovoiat de bătrânețe, aluneca vioi de la un nume la altul de-a lungul liniilor de legătură. Martina, care în sinea ei îl ridiculizase la început, deveni deodată gravă, descoperind în aceste înregistrări ceva ce o atrăgea fără voia ei. În marginea de jos a hârtiei zări numele ei alături de-a lui Toman. Ultimele două verigi ale unui lanț complicat ce se desfășura sub ochii lor pe o întindere de 4 secole. Citi: Silva Tomanova, născută Oliciova. Viena, 20 februarie 1893. Silva. Cât de bucuroasă ar fi fost să-i poată șopti măcar la ureche. Atenție! În arborele tău genealogic s-a strecurat o greșeală. Dar în loc de asta îi spuse: Dacă n-ai nimic împotrivă, sunt dispusă să te ajut. Mai sunt aici multe goluri de împlinit. Aș putea să-ți țin corespondența. Bătrânul fu atât de entuziasmat de propunerea ei, încât o îmbrățișă și ceru îngăduința să o sărute. Sper că bărbatul tău nu va avea nicio obiecție, zâmbi el ștrengărește și Martina citi în ochii lui Toman o uimire legată vizibil de persoana ei. În zilele ce urmară, Toman o surprinse de câteva ore aplecată cu îngândurare asupra celor două coli. Aveau în ei, acești arbori genealogici, o forță de atracție neobișnuită. Captivată de tainica lor putere, Martina avea senzația că plutește pe o apă purgătoare împotriva curentului. Cu cât mai mult înaintează din cunoscut în necunoscut, cu atât mai robust se respiră în toate direcțiile afluenții, rețeaua de vase vii în corpul naturii. Dar în timp ce lasă în urmă deceniu după deceniu, drumul din fața ei se întunecă treptat, cursul apei se strâmtează, afluenții se împuținează. Încă unul, ultimul. Iar acum nu mai rămâne decât o șuviță subțire, ultimul fir agitat în imensa țesătură a omenirii și a secolelor. Citește: Václav Toman, maestru cizelator, născut la Plzeň, 2 februarie 1571, plus la Plzeň, 13 noiembrie 1637. Bettina Tomanova, născută Hola, la Klatovy, 17 iunie 1582. Plus la Plzeň, 4 ianuarie 1640. Cine au fost acești Václav Toman și Bettina Hola? Nimeni nu știe și nimeni nu va ști vreodată mai mult decât indică registrul de stare civilă. 2 picături dintr-un bilion, 2 stropi dintr-o apă veșnic curgătoare. Bettina Hola, nimic decât un simplu nume. Și totuși a trăit la fel de real ca ea și a ținut la această lume ca la ochii din cap întocmai ca ea și a luminat-o soarele, același soare care o luminează pe ea,
și a sorbit viața cu nesaț și a iubit, și a suferit, a muncit, a crescut copii, a trăit cu soțul ei sub același acoperiș. Iar după 4 secole au rămas din ea doar 11 litere pe care Martina le citește și le cunoaște numai pentru că a fost smulsă cu multă trudă din necunoscut și uitare de strania slăbiciune. Iar odată, peste 4 secole, când se va scrie 5 august 2314, același lucru va rămâne și din viața ei, din inima și destinul ei, din toată strădania ei spre fericire, din toată suferința, dragostea, bucuriile și durerile ei pe această lume. Și cine știe, poate nici măcar atât, poate că atunci neamul ei se va fi stins de mult și chiar și numele redus la 0 în arhivele desfințate sau de mult putrezite. Și dacă nu va fi așa, cine știe dacă se va mai găsi atunci cineva în care ultima picătură de sânge ce-i va clocoti în vine va mai fi în stare să trezească în trânsul curiozitatea cunoașterii unui trecut atât de îndepărtat. Iar dacă va exista o asemenea ființă și va consemna și ei pe hârtie încă o dată numele în comunitatea lumii vii, greșeala strecurată în penița neștiutorului Toman va dăinui, târându-se din generație în generație, din secol în secol. Nicăieri și niciodată nu va mai fi trecut lângă numele ei prenumele Martina. Câteva zile mai târziu, după masa de prânz, Toman rămase singur cu tatăl său pe terasa care acum trebuia încălzită, la fel ca întreaga casă. Ei, cum e cu Silva?" îl întrebă pe neașteptate. Te ajută cu succes?" Și încă cum? Cu succes și cu înflăcărare. Are un simț aparte pentru... cum să spun? Pentru mistica neamului," se grăbi bătrânul să-i răspundă, în timp ce și-a prindea cu neascunsă satisfacție trabucul din rezervele sale păzite cu grijă, a căror completare devenise acum din ce în ce mai dificilă. Mistica neamului," repetă Toman căzut pe gânduri. Ciudat! Nu te supăra, dar ce vezi tu ciudat în treaba asta?" bodogăni bătrânul, simțind instinctiv că va fi nevoie să-și apere nora împotriva propriului fiu. Dacă vrei să știi, Silva nici n-a folosit acest cuvânt. Cuvântul îmi aparține mie. Și numai așa, de dragul ornamentației. Bineînțeles că o asemenea mistică nici nu există." Toman își scoase ochelarii și începu să-i șteargă cu vădită încetineală. Apoi, cu un gest energic, și puse înapoi pe nas și, sprijinindu-se cu toată greutatea de speteaza scaunului, rosti la fel de surprinzător ca prima dată. Și acum te rog să-mi spui, dar sincer, tată, care-i de fapt adevărata ta părere despre Silva?" Era un adevărat atac prin surprindere. Bătrânul uimit băigui ceva, dar înainte de a fi în stare să dea un răspuns coerent, Toman îl întrerupse. Stai, nu vreau un răspuns vag. Aș vrea să aflu ce crezi despre ea cu adevărat." Pe toți dracii, ce vrea să însemne asta? Încotro țintește băiatul?" se întrebă bătrânul, foindu-se pe scaun încurcat. Pe urmă izbucni într-un hohot de râs subțire, s-a cadat. Dacă ții neapărat să auzi, află atunci că e o femeie minunată, unică, dar am impresia că ție prea puțin îți pasă de buna mea părere." Cuvântul bună ținu să-l accentueze cu aceeași tărie cu care fiul său accentuase anterior cuvântul adevărată. Te înșeli," ripostă Toman clătinând din cap. Dar pe mine nu mă interesează doar o apreciere generală și galantă. Te-ai văzut cu ea adeseori sau chiar cu regularitate în timpul absenței mele?" Bătrânul rămase descumpănit. Își aminti cum odată se dusese la ea cu soția lui ca să-i tragă o săpunală zdravănă. Dar povestea asta nu-i cădea bine peste aprecierea entuziastă pe care tocmai o rostise și a cărei retractare, îi se părea lui, n-ar fi fost cu putință și nici măcar dreaptă. Toman însă, de bună seamă, nici nu se aștepta la un răspuns din partea lui,
căci dădu numai decât din mână cu un aer de indiferență și se grăbi să adauge. De altfel, asta n-are nicio importanță. Iartă-mă că ți-am pus o asemenea întrebare. Oricum, nu mai ajuta cu nimic de vreme ce nu știi și nu simți. Se poticni. Cum să-i spună ca să-l facă să-l înțeleagă? Când reflectase asupra acestor lucruri în singurătatea lui, i se păruse ușor. Acum însă își dădea seama că ele nu pot fi exprimate, ba mai mult, că vorbele rostite își pierd aspectul inițial, ca unele vietăți marine atunci când sunt scoase din adâncuri la lumina soarelui. Numai că el nu contase pe încăpățânarea tatălui său. Adulmecând o primejdie, acesta se îndreptă din șale și îi se vedea limpede pe chip că nu intenționează să se mulțumească pur și simplu cu asemenea explicație. Ce vor să însemne aceste aluzii? S-ar putea crede că nu ești mulțumit de Silva. Sau trebuie să înțeleg lucrurile altfel? Fii, te rog, atât de bun și lămurește-mă. S-a făcut vinovată de ceva? Te-a dezamăgit cumva? Lumea de azi e atât de ciudată, iar pe voi, tinerii, cine să vă mai înțeleagă? Pe vremea noastră toate erau altfel, mai sigure, mai solide. Acum însă, cu războiul ăsta, mirele nici nu mai trebuie să se prezinte la nuntă. Poate să roage pe cineva să-i țină locul, exclamă bătrânul, ridicându-și mâinile de indignare. Da, de unde, tată? Greșești, nu-i vorba de asta. Și, în general, nu m-ai înțeles. Am vrut pur și simplu să-ți spun... Știi, am mereu impresia, și asta de când m-am întors, că Silva s-a schimbat uimitor. Nu pe din afară, pe dinăuntru. Bătrânul Toman se lăsă din nou pe spate și gestul său neliniștit parcă ar fi vrut să spună: mă rog, dacă e numai atât. Pe urmă însă, jucându-se cu degetele prin fața sa, de parcă ar fi alunecat cu ele pe o claviatură aeriană, dădu iar frâu liber chicotitului său foșnitor, amintind de sunetul nisipului uscat ce cade într-un fir subțire și neîntrerupt pe o membrană bine întinsă. Hei, s-a schimbat, bineînțeles că s-a schimbat, ca și când tu nu te-ai fi schimbat. Ascultă, Vladimire, eu unul mă mir de tine. Într-adevăr, mă mir. Ar fi trebuit să fie de lemn ca să nu se schimbe după toate prin câte a trecut. Nu uita că maică-ta a plătit cu viața nenorocirea ta, încheie bătrânul pe un ton grav, dojenitor. În clipa aceea, sub terasă, își făcu apariția Martina. Pășea pe alee cu foarfeca de grădinar într-o mână, iar în cealaltă cu un fir de iarbă din care mușca îngândurată. Cei doi bărbați amuțiră cu privirea ațintită asupra ei. Ea nu-i vedea. Înainta agale cu pas mărunt și din când în când se oprea de parcă șovăia, neștiind încotro s-o apuce. Purta un pulover albastru pal, strâns pe corp, care îi sublinia subțirimea taliei și scotea în evidență rotunjimea perfectă a sânilor, deasupra cărora se revărsa strălucirea aurie a părului ei bogat. Bătrânul se întoarse spre fiul său și, dând din mână cu semnificație, îi spuse: Ei! Și acest unic cuvânt parcă ar fi vrut să spună: Ce mai vrei? Toman își apăsă palmele pe tâmple și răspunse cu durere în glas: Dacă ai ști, tată, cât de mult regret că m-am lăsat momit de expediția aceea blestemată. Și asta e una din consecințele ei nefaste. Iar eu, cine știe, poate nu o să mai revin niciodată de pe urma lor. Bătrânul scutură din capul său cărunt și rosti cu chibzuință: În privința expediției sunt de acord cu tine. Dar restul e prostie, dragă Vladimir, prostie curată. De altfel, dispui aici, alături de Silva, de toate condițiile pentru refacere și ai să te refaci. Totul nu-i decât o chestiune de nervi și nimic altceva. Ar trebui, crede-mă, să te cruți și să muncești mai puțin. În definitiv, nu arde. În loc de răspuns, Toman își aruncă privirea spre grădină. Martina dispăruse într-o pergolă deasă de trandafiri cu florile trecute. O să mă refac. Dacă aș putea să-i spun.
Dacă ar putea el să-mi explice de ce sunt veșnic nevoit să lupt în mine cu răceala chinuitoare față de soția mea, ori poate nu cu răceala, ci pur și simplu cu sfiala, față de propria soție, față de femeia pe care am iubit-o întotdeauna atât de mult. Și prin minte îi fulgeră pe neașteptate amintirea priveliștii stâncoase de deasupra mării și aburului unde citise atunci fila aceea de jurnal, scoasă din medalionul pe care soția lui îl purta la piept în loc de talisman. Cât de străine i-au sunat atunci propriile cuvinte. Nu, pentru nimic în lume n-ar mai vrea să retrăiască o asemenea clipă. Deodată, ca la o comandă, sărirea amândoi de pe scaun. Din pergolă, chiar din locul în care cu câteva clipe înainte dispăruse Martina, răzbi până la ei un strigăt de spaimă. Asta a fost Silva, izbucni bătrânul. Fără să mai stea pe gânduri, Toman țâșni glonț afară și nu se mai opri din fugă decât în dreptul pergolei. O găsi întinsă pe jos, leșinată, cu fața palidă pământie. O clipă rămase descumpănit, apoi se aplecă iute asupra ei. Chiar atunci Martina deschise ochii. Silva!" exclamă Toman cu inima ușurată. Martina întinse brațele în sus și el o cuprinse pe după mijloc și o ajută să se ridice. Paloarea de pe chipul ei se risipise un pic. Numai în jurul ochilor înfundați mai stăruiau niște cearcăne roșii etice vineții. Eu, într-adevăr, cred, bolborosie în șoaptă, ținându-se de el cu putere. Se uită în jurul lui. Nu departe de ei se afla o băncuță. O duse până acolo, mai mult pe sus, și o așeză cu cea mai mare grijă. Ce s-a întâmplat, Vladimir?" se auzi dinspre terasă un glas grijuliu. Nimic, tată, nimic, acum e bine și a revenit." O ușoară indispoziție, atâta tot," strigă Toman ca să-și liniștească părintele, după care se aplecă din nou spre soția lui. Ședea în fața lui, lividă încă, răsuflând a nevoie, cu ochii închiși. Îți mulțumesc. Cred că o să mă duc să mă întind puțin," rosti cu vocea scăzută și limpede. În cuvință bucuros. Dar Martina n-avea niciun chef să se scoale de pe bancă și, deodată, ridicându-și spre el ochii săi albaștri violeți, îi spuse: Nu vrei să te așezi un pic lângă mine? Știi, eu..." Fraza neterminată rămase agățată în aer ca un nod al durerii. Îi făcu pe plac, copleșit de un sentiment confuz, pe jumătate neliniște, pe jumătate curiozitate. Niciodată nu-i vorbise pe un ton atât de straniu. Cum se așeză, Martina îl cuprinse în brațe și, odihnindu-și capul pe umerii lui, îi spuse direct, fără nicio introducere: O să avem un copil, Vladimire." Și începu să plângă înăbușit. Copilul lui Toman. Se agăță cu toată ființa ei de această realitate atât de nouă și atât de neașteptată. Evenimentele ultimelor luni, toată viața ei, căpătau în lumina acestei realități o înfățișare nouă și o nouă semnificație, mai consistentă, mai îmbucurătoare. Socrul ei, care zâmbea fericit, îi spuse: Curând vei putea să adaugi încă o verigă la arborele tău genealogic, nu spre trecut, ci spre viitor. Un lucru îi devenise cât se poate de limpede din clipa în care se trezise din leșin. Evenimentul va constitui o legătură în plus între ea și Toman, legătură dintre toate, cea mai puternică și cea mai trainică. A pornit în întâmpinarea lui cu gândul de a-l sluji toată viața cu devotament. Ei bine, nu poate exista o manifestare mai frumoasă a devotamentului decât grija pentru copilul zămislit de ei, pentru copilul care reprezintă opera lor comună, destinul și bunul lor comun. Pe la jumătatea lui octombrie se întoarse la Praga singură. Toman plecă direct la Viena, unde fusese invitat la o conferință publică împreună cu profesorul Rauchberger. Ar fi vrut nespus de mult să meargă cu el, dar Toman nu-i îngădui, în dorința de a oferi în starea în care se afla de orice efort și de orice emoție inutilă. Din ziua în care aflase că va deveni tată,
Era foarte delicat cu ea și o înconjură cu atenție sporită. Numai că gingășia lui era cu totul alta decât aceea la care se așteptase Martina. Avea sentimentul că, în loc să o apropie de el, mai mult o îndepărta. Conferința de la Viena, al cărei principal orator fu bărbatul ei, se bucură de un succes neobișnuit și Martina se bucură foarte mult de această reușită, în ciuda faptului că aflase de ea doar din lectura ziarelor. După Viena urmară repede unul după altul Lințul, Salzburgul, Innsbruckul, Steierburgul. Acum nimeni nu se mai putea îndoi de un lucru de o evidență incontestabilă. Ciclul de conferințe a însemnat reabilitarea totală a profesorului Rauchberger în fața opiniei publice, căreia curând îi se alăturară și cercurile de specialitate, căci cu acest prilej ieși la iveală că nici din punct de vedere științific Vindobona nu fusese o expediție sterilă ori zadarnică, așa cum se apreciase inițial. Trofeele lui Thoman, împreună cu rezultatele obținute de profesor, alcătuiau un ansamblu de cunoștințe mai mult decât satisfăcător. În afara cercetărilor cu privire la cartografierea corectă a arhipelagului Franz Josef, mai fuseseră adunate la un loc numeroase măsurători oceanografice și magnetice, apoi măsurători ale electricității atmosferice, îndeosebi în domeniul conductibilității și radioactivității aerului, al penetrației radiațiilor și al gradientului de potențial electric al atmosferei. Thoman se înapoie acasă cu totul schimbat și radiind de bucurie, iar Martina fu și ea adânc mișcată atunci când el o înștiință că, din recunoștință, profesorul se oferise să înainteze personal Academiei Vieneze comunicarea lui cu privire la rezultatele științifice ale expediției și, pe baza acestei lucrări, să propună primirea lui ca membru al acestei academii. Se apucă numai decât de lucru pentru a da o formă definitivă și un conținut cât mai cuprinzător observațiilor sale științifice. Martina profită de acest prilej și încercă încă o dată să-i ofere ajutorul ei, dar fu din nou refuzată, chiar dacă de data aceasta în termeni mai temperați decât prima oară. Apucând-o cu o mână de mijloc și cu cealaltă mângâindu-i obrajii, Thoman îi spuse cu căldură, dar la fel de categoric: "Îți mulțumesc, dragă Silva, pentru interesul tău. Ești într-adevăr un prieten minunat, dar nici în treaba asta nu poți fi de folos." "Am crezut," îi replică ea gângav și aproape cu aceleași cuvinte ca atunci, în septembrie, la Șumava. "Am crezut că ai putea să-mi dictezi sau cam așa ceva. Știi să bați la mașină?" Ca un fulger îi trecu prin minte stațiunea la Bol. Se vedea stând la masă și ciocănind la mașină, cu un singur deget, acea scrisoare de pomină. Lăsă capul în jos, descumpănită. "Nu, asta nu știe. Păi vezi, oricum va trebui să angajeze o stenodactilografă pentru însemnările de călătorie. O să facă ea treaba asta și astfel o să meargă totul mai repede. Iar tu mi-ai fi, cred eu, de cel mai mare folos dacă ai continua să întreții relațiile și contactele pe care le-ai stabilit aici, la Praga, cu atâta succes. Cine știe, s-ar putea să dai de o persoană influentă în cercurile înalte ale Academiei și în felul acesta l-ai ajuta pe Rauchberger în realizarea intențiilor sale. Ce zici?" Martina nu mai putea de bucurie. Iată așadar ceva pentru ea, o sarcină, o activitate prin care va avea posibilitatea să-și manifeste devotamentul față de Thoman. Cu toate acestea, suportă greu decizia lui Thoman de a se muta cu întreaga lucrare în laboratorul său de la Politehnică. Din clipa aceea a început să lipsească de acasă mai toată ziua. Uneori nu venea nici măcar la prânz și ea trebuia să se mulțumească doar cu comunicarea lui telefonică. Să nu-l aștepte cu masa, că și-a comandat prânzul la institut. În noiembrie, lucrarea a fost expediată la Viena, dar nici după aceea ritmul activității lui febrile, de-a dreptul îndărătnice, nu slăbi, căci numai decât se apucă să lucreze la cartea aventurilor sale polare, carte de la care se aștepta la un succes numai puțin răsunător. În societate, Martina era întâmpinată acum cu mai multă pompă decât atunci când își făcuse apariția în lume pentru întâia oară,
ca descoperirea doamnei Erlebach. În timp ce acasă era împinsă și ținută de Toman pe un fel de linie secundară, aici se mișca pe aleile însorite ale celebrității lui. Toți îi dădeau târcoale și nu mai slăbeau cu întrebările. De ce mereu singură? Unde-i soțul ei? Din păcate nu are timp, e extrem de ocupat. Îl vede doar dimineața și seara. Acasă își petrece de fapt numai noaptea. Martina spune toate astea cu zâmbetul pe buze, căci pentru nimic în lume n-ar fi în stare să destăinuie cât de greu îi vine să scuze încă o dată și încă o dată în fața unor oameni străini totalul dezinteres al soțului ei pentru reuniunile mondene. Personal, puțin îi păsa că, pe neașteptate, devenise centrul unei atenții cum nu fusese niciodată înainte. Dar de vreme ce a ajuns pentru a nu știu câta oară în focul concentric al unor asemenea întrebări, și-a pus în cap să-l smulgă din când în când pe Toman și pentru ea, măcar atât cât să meargă să-i împărtășească farmecul popularității, care, fără el, n-avea pentru ea niciun haz. De pildă, să o însoțească la seratele doamnei Erlebach, unde anul acesta se citește Eneida. Mediul acesta îl va ispiti probabil cel mai mult. Și-o rugă pe doamna Erlebach să-i facă o invitație specială în scris. Trebuie să o faceți dumneavoastră personal, cuvintele mele n-ar avea nicio influență asupra lui. Izbuti să-l aducă la serata următoare, după nesfârșitele insistențe amestecate până la urmă cu lacrimi. Văzându-l însă cu câtă silă merge și de bună seamă numai ca să fie scutit de alte scene, ar fi preferat să lase totul baltă și să rămână acasă. În salonul doamnei Erlebach totul era ca de obicei. Luminile reduse, tablourile cu rame de aur pe pereți, căruntul consilier al curții, Vilamovici, cu cartea la subsoară, Martina sesiză bine că Toman se simțea atras de această atmosferă neașteptată. Persoanele adunate aici erau puține, doar un cerc restrâns de prieteni, răspândiți pe canapele și fotolii în încăperea cufundată în semi-întuneric. Se ridicară însă cu toții de pe locurile lor și îl înconjurară surprinși pe oaspetele atât de distins și atât de rar. Doamna Erlebach era satisfăcută. Va fi, desigur, invidiată de mulți pentru faptul că invitația ei e prima căreia acest bărbat celebru, acest erou al ghețurilor polare, i-a dat curs. Chiar în clipa în care consilierul curții se așeză lângă lampa cu abajur ca să-și înceapă lectura, ușa salonului se deschise și anfitrioana se sculă de pe scaun ca să-l întâmpine pe ultimul venit. Martina, care ședea cu spatele spre ușă, îl zări abia atunci când doamna Erlebach îl conduse spre ea ca să îl prezinte. Profesorul Planck din Viena. Martina își înălță privirea și, în aceeași clipă, simți cum sângele îi se scurge din obraj, gonind cu repeziciune undeva către adâncurile cele mai adânci ale ființei sale. În locul profesorului ce-i făcea o plecăciune curtenitoare, vedea în fața ei vila cu etaj, ale cărei ferestre dădeau spre grădina botanică și belvedere, ușile albe, anticamera albă, halatul alb al profesorului. Profesorul Planck nu se dădu însă cu nimic în vileag, de parcă nici n-ar fi cunoscut-o. Doamna Tomanova și celebrul ei soț, docentul Toman. Cu un surâs împietrit în jurul buzelor, Martina se uită cum cei doi bărbați își strâng mâna cu căldură și laude pe profesor spunând: "Mă bucur foarte mult să vă cunosc, domnule docent. Am citit și am auzit atâtea despre dumneavoastră. Nu mă îndoiesc că distinsa coniță e foarte mândră de soțul ei." Se grăbi apoi să adauge, întorcându-se cu fața spre Martina, și ea citi numai decât în ochii lui că a recunoscut-o pe loc și acum aștepta resemnată clipa în care pe bătrânul profesor avea să-l ia gura pe dinainte. Dar nu se întâmplă nimic, doar atât că Martina petrecut 3 ore sub teroare. De la anfitrioană află că profesorul Planck sosise la Praga în vizită la fiica sa pentru a saluta venirea pe lume a celui de-al doilea nepot al său. Toată seara levită cât putu, dar se nimeri să se trezească lângă el în timpul gustărilor, tocmai în clipa în care nu era nimeni în preajma ei. Inima a început să-i bate sălbatic.
Ei, cum merge?" întrebă el și ochii lui cenușii, contrastând puternic cu fața sanguină, se ațintiră asupra ei cu o privire cercetătoare. În clipa aceea, uitându-se la zâmbetul blajin și la părul încărunțit al profesorului, simți încă o dată acea puternică ușurare pe care o mai simțise cândva în cabinetul lui de la Viena. Îi întinse mâna și îi spuse: "Vă mulțumesc, domnule profesor." "Mie? Pentru ce?" Și pe chipul lui indignarea prefăcută alternează cu mirarea autentică. "Dumnezeule, sper că nu v-ați temut." "Pe discreția mea, de altfel obligatorie, vă puteți bizui oricând. Dar spuneți-mi rezultatul. Totul în ordine?" "Nici nu știți ce serviciu mi-ați făcut, domnule profesor." Și, într-adevăr, niciodată nu vorbise Martina cu o convingere atât de profundă. "Deci, mulțumită și fericită, mi-am închipuit eu. Altfel..." Martina înțelese că altfel nu ar fi ajutat-o și, într-un avânt al recunoștinței, izbucni: "Mai mult, voi fi. Mamă, nu-i așa? Văd și vă felicit." "Cum așa? Se și vede?" întrebă Martina speriată. "Ochiul specialistului, distinsă doamnă," îi răspunse profesorul și începu să râdă, apoi, bătând-o părintește pe umăr, adăugă: "Sunt mulțumit de dumneavoastră, foarte mulțumit, distinsă doamnă. Văd că ați salvat o căsnicie fericită și aștept cu nerăbdare să vă încredințați mâinilor mele când va sosi momentul." Tocmai atunci se apropie de ei Toman și profesorul, schimbând repede discuția pe alt făgaș, se apucă să-și expună părerile despre Vergiliu. Și, totuși, această întâlnire a avut darul să o lecuiască pentru totdeauna de încercarea de a-l mai scoate pe Toman în societate. Nu. Ar fi într-adevăr o întreprindere prea periculoasă. N-ar fi exclus ca unii să nu fie atât de discreți ca profesorul Planck. De pildă Erlebach. Ce ușor ar putea să-și aducă aminte de Caral. De atunci se ducea singură la ceaiurile de după amiază, la lecturile din operele clasicilor, la teatru și la concerte, fără să întâmpine vreo obiecție din partea lui Toman. De altfel, această situație nu era nici pentru el lipsită de folos, căci Martina îi câștiga în persoana consilierului Vilamovici un susținător influent și devotat, potrivit doleanțelor profesorului Rauchberger. Viața mondenă o înghiți din nou, fără să-și dea seama. Aici nu mai realiza cât de repede se scurgeau zilele, săptămânile și că din bunele intenții cu care plecase la Zaznitz, în întâmpinarea lui Toman, încet nu mai rămânea nimic. Și, ca o scuză, își spune: "Oricum, peste puțin timp toate astea vor lua sfârșit și eu va trebui să stau mereu acasă." Dar când momentul acesta a venit cu adevărat, Martina se simțea apăsată de o povară grea. Dimineața plimbarea, pe urmă prânzul împreună cu Toman, asta nu însă întotdeauna, pe urmă singurătatea în casa mare și pustie, unde toate se prăbușeau peste ea. De altfel, zilele în care lua singură masa de prânz se înmulțiră. Cartea pe care Toman o intitulase În captivitatea ghețurilor eterne era de mult gata și, totuși, el își petrecea cea mai mare parte a timpului în afara casei, la laborator. Nu îndrăznea să-l întrebe la ce anume lucrează acum cu atâta râvnă. În timp ce mânca, obișnuia să citească ziarele, iar după cină se retrăgea numai decât în biroul lui. Odată sau de două ori a încercat să se ducă la el, dar a renunțat la insistențele lui deschise de a nu fi tulburat. De fiecare dată l-a găsit la masa de lucru, înnecat în cărți, dar tot de fiecare dată a plecat de acolo cu impresia că toate astea nu arăta ca un om cufundat până peste cap în studiile sale. Nu, într-adevăr, nu arăta. Ce se întâmplă cu el? Chipul lui a căpătat o expresie nouă, cu totul străină. Privirea lui exagerat de mieroasă era de-a dreptul dezagreabilă, nesinceră. Adeseori se întâmpla să nu-i răspundă pentru că, pur și simplu, nu auzea ce-l întreabă. Și atitudinea asta avea darul să o umilească. Simțea că totul în jurul ei alunecă pe un făgaș pe care niciodată n-ar fi trebuit să ajungă, pe un făgaș rău și primejdios.
Își dădea seama că totul se conturează altfel decât își închipuise ea și că ar fi trebuit să-și revină, să-și adune puterile și să intervină cât mai e timp. În anumite momente era răscolită de o presimțire neclară, ca un semnal de alarmă care o avertiza în fața unui lucru nefast ce plutea în aer, dar voința ei parcă ar fi fost paralizată. Copilul. De el, fără să fie încă pe deplin conștientă, își lega toate speranțele. Într-o după-amiază de decembrie, în timp ce ședea în nișă și privea absenta apa râului ce curgea sub fereastra ei, printr-o ceață ce te lua cu fiori, camerista Cristina veni să-i anunțe sosirea socrului ei. Nu-l văzuse de mai bine de o lună și fu mai mult decât surprinsă de vizita lui neașteptată. Se înspăimântă. De îndată ce-l văzu intrând, citi pe chipul lui că s-a întâmplat ceva. Bătrânul pătrunse în încăpere cam indispus și, după ocolișuri prelungite, pe care de bună seamă le socotea o manevră îndemânatică și care nu făceau decât să sporească neliniștea nervoasă a Martinei, aruncă brusc. Azi dimineața a fost la mine Vladimir. Și, rostind aceste cuvinte, se uită la ea îndelung și întrebător. Martina însă îi răspunse cu mirare. Da, la prânz nici n-a pomenit de această vizită. Bătrânul se foi pe scaun încurcat. Cred și eu că a tăcut. De fapt, și eu ar trebui să tac. I-am promis. Martina se cutremură. Ce vrea să însemne asta? Un ac subțire de gheață îi se lipi de inimă și o înțepă dureros. Cum așa? Nu înțeleg, bolborosi ea tulburată. De ce i-ai promis? Și despre ce e vorba? Despre ce? Tocmai asta e. Descumpănirea bătrânului crescu repede și vizibil. Cum să spun, relua nevoie Vladimir. Ei, fir ar să fie. Acum abia îmi dau seama că nici n-ar fi trebuit să vin la tine cu povestea asta. Pe neașteptate, luminată parcă de o scăpărare de fulger, Martina ghici. S-a plâns de mine, nu-i așa? S-a plâns. Ah, dacă ar putea să-i destăinuie într-un fel ce i-a spus fiul lui. Că n-a venit să se plângă, ci să se spovedească. Și arăta atât de părăsit, atât de sfâșiat lăuntric, încât pur și simplu s-a speriat de el. Cum a spus? Mi-e frică de ea, tată. Mi-e frică. Și în unele zile am impresia că o urăsc. Da, așa i-a spus. N-ar fi crezut dacă n-ar fi auzit toate astea cu urechile lui. Și partea cea mai rea a fost, cel puțin așa i s-a părut, că băiatul era înspăimântat de el însuși, neînțelegând pe semne de unde se adunaseră în el sentimentele acelea hidoase. Dar aceste sentimente erau în el și creșteau mereu. Erau în el de la început, din ziua în care s-a întâlnit cu soția lui la Saznitz. Așa i-a spus. Acum, stând în nișă, față în față cu nora sa, înfășurată parcă în zdrențele de ceață ce se rostogoleau afară deasupra râului, pricepu că povestea asta nu poate și nu trebuie să-i o spună vreodată, mai cu seama acum când era însărcinată. Da, s-a plâns un pic, îi răspunse șovăitor. Pe urmă însă, bâlbâindu-se din cauza pripelii și lăsând fraze în șir neterminate, se apucă să-i spună că lui Vladimir îi se pare mereu că ea, Silva, s-ar fi schimbat, că nu e în stare să o înțeleagă, că din tot ce îi legase odinioară, rămăsese atât de puțin, ca și când timpul care îi despărțise pe unul de altul ar fi înghițit totul și acum se codește să mai dea prada înapoi. Da, cam așa stau lucrurile și să-l ierte dacă nu se exprimă poate destul de precis. Nu se pricepe. E o treabă mult prea delicată pentru felul său de a gândi. Oamenii tineri de azi sunt frământați de niște ciudățenii care pe vremea lui nici nu existau. Martina îl lăsă să vorbească până la capăt, fără să-l întrerupă măcar cu un singur cuvânt. După ce amuții descumpănit la culme de tăcerea apăsătoare ce se așternuse în nișă, Martinei îi trecu prin minte ideea să se ridice și să spună: Da, toate astea se întâmplă numai pentru că nu sunt Silva, ci Martina. El nu știe, n-are cum să știe.
dar e în el ceva ce veghează și nu se lasă înșelat de mine. În loc de asta însă rosti cu jumătate de gură. A fost o greșeală. Nu trebuia să facem nunta înaintea plecării lui. Nu lunile de despărțire, ci toate prin câte a trecut el în acest răstimp, au fost de natură să ne înstrăineze unul de celălalt. Vom trece peste asta, numai că va trebui să o luăm de la început. În ceea ce mă privește, sunt încredințată că pruncul care se va naște va avea darul să ne apropie cel mai bine și cel mai sigur. Bătrânul încuvință clătinând zelos din cap și se vedea pe chipul lui cum îi se ușurează inima. În sinea ei însă Martina era preocupată de cu totul altceva decât să-i aducă o mângâiere socrului, căci după o scurtă pauză se grăbi să adauge. Și de ce a venit să-ți destăinuie ție toate astea și nu mie? Ar fi făcut mai bine." Vorba mea," o întrerupse cu smerenie bătrânul, simțind parcă nevoia să se scuze. Același lucru i-am spus și eu. Și știi ce mi-a răspuns? Că nu poate, cu toate că se pregătește pentru asta de nu știu cât timp. Cinstit îți spun, eu unul nu-l înțeleg de fel." Cu mâinile încrucișate neputincios în poale, Martina lăsă capul în jos. În clipa aceea o presimțire rea îi înșfăcă pentru prima oară grumazul. Dispăru cei drept numai decât, dar ea continuă să-și plimbe fără să vrea palmele pe pielea gâtului, având senzația că descoperă pe ea amprentele strânsorii. Ce mult s-au schimbat toate de atunci de când îl visa pe Toman în camera lor de copii, alături de Silva care dormea. Toate s-au schimbat. Și ea. Bătrânul Toman o lăsa într-o stare de dezorientare deznădăjduită. Discuția lor nu culmină cu nimic pozitiv, cu niciun plan, cu nicio cale sigură de urmat. Nu știu să-i dea nicio povață, pentru că el însuși nu știa să se descurce într-o situație atât de neclară, atât de încălcită și, cum s-a exprimat ea, atât de modernă. În ansamblu, l-a condamnat pe fiul său, dar la ce ajută ei asta? În ciuda eforturilor sincere de autoanaliză, Martina nu fu în stare să-și găsească nicio vină. Din toată tortura zadarnicei scormonire a propriei conștiințe, nu se alese decât cu trista constatare că se luptă zadarnic cu ceva mai puternic ca ea, cu ceva parcă atotputernic, cu o umbră gigantică ascunsă pe fundalul unei lumi, care nici măcar nu se învrednicește să surâdă zbuciumului ei de furnică, ci dimpotrivă, cu chipul nepăsător, o mătură ca pe un fulg, cu o singură suflare, din drumul evoluției firești, cu o legitate de fier, drum al unor lucruri pe care le guvernează și poate să le guverneze numai ea și nimeni altul. Atmosfera neprimitoare din casa de pe cheiul Rieger deveni din ce în ce mai apăsătoare și mai irespirabilă. De bună seamă nu este îngăduit omului să renunțe la el însuși și să trăiască nepedepsit viața altuia, își spunea Martina în sinea ei. Și din nou, ca de atâtea ori în trecut, se afla neputincioasă în fața descoperirii că, în ciuda aleitei asemănări exterioare, în ciuda imaginii din oglindă, a dăinuit și dăinuie în substanța ființei ei și a surorii sale ceva ce le-a deosebit și le deosebește pentru totdeauna, ceva peste care nu se poate trece și care nu s-a șters nici prin moartea uneia dintre ele. Așadar, a dus și continuă să ducă o luptă fără ieșire. Nu, Martina nu depune încă armele, mai e copilul. Cine știe, poate că pricina care generează răceala și înstrăinarea lui Toman constă în schimbările pe care îi le produce sarcina. Se cerceta zilnic în oglindă și nu putea să nu vadă cum frumusețea ei se ofilește și se duce. Era o priveliște întristătoare și Martina ar fi căzut pradă disperării dacă n-ar fi păstrat în suflet cu încrâncenare speranța că odată cu nașterea copilului va apărea nu numai o nouă verigă de legătură între ea și Toman, ci se va întoarce și frumusețea chipului și grația liniei zvelte și suple a trupului, făcând astfel să dispară obstacolul care acum îi baricadează drumul spre ea. Nu se dă bătută, ci dimpotrivă, se înarmează cu și mai multă răbdare și încredere. Și mai cu seamă, acum nu trebuie să-l asalteze și să-l încercuiască pe Toman
cu niciun fel de tandrețe sau duioșie, care s-ar putea să nu-i fie pe plac. Nu trebuie să îi se impună, să îi se bage în suflet cu orice preț. Toate astea abia atunci când, odată cu întoarcerea primăverii, va fi și ea, din nou, în plină floare. Era într-o după-amiază târzie. Afară ziua scurtă începea să se stingă. Deodată se auzi zuruitul strident al telefonului. Martina, care tocmai se odihnea pe divan, se sperie atât de tare încât îi căzu și cartea din mână. Nervii îi erau supra-solicitați, iar din clipa când încetase să mai iasă în societate, telefonul amuțise în casa lor cu desăvârșire. În sunetul lui ce spinteca acum tăcerea sumbră din jur, era ceva sfâșietor prin însuși neprevăzutul lui. Cu inima bătându-i năvalnic în piept, se apropie de aparat și ridică receptorul. Înmărmuri. Steinburg. Profesorul Rauchberger. De n-ar fi fost anunțul telefonistei de la centrală, nici nu i-ar fi recunoscut vocea care își dădea seama și de la mare distanță, tremura de emoția bucuriei, în timp ce îi aducea la cunoștință că Thoman va fi numit membru corespondent al Academiei, iar el, profesorul, va fi avansat ca membru titular. Am aflat asta acum câteva clipe, firește, deocamdată pe cale confidențială, așa că mă grăbesc să vă spun și dumneavoastră. Am vrut inițial să-i telefonez direct domnului Thoman, pe urmă însă mi-a venit în minte că dumneavoastră ați făcut pentru el și pentru mine atât de mult, încât meritați să fiți cea dintâi care află o asemenea veste. Și nu mă îndoiesc că din gura dumneavoastră vestea va fi pentru el și mai îmbucurătoare. Martina era atât de emoționată, încât abia izbuti să bâiguie câteva cuvinte de mulțumire. În sinea ei îl îmbrățișa pe profesor cu toată căldura. Da, așa e, în definitiv are și ea o părticică de merit în această numire, și asta datorită consilierului curții imperiale, Vilamovici. Se îmbrăcă la iuțeală și porni numai decât spre Politehnică. În sfârșit, o să-și dea seama Thoman încă o dată cât de mult se bucura de toate succesele lui, cât de mândră e de el și cât de mult îl iubește. Nu, cu o asemenea veste nu poate să aștepte până de seară, când se va întoarce acasă. La ora aceea înaintată, culoarele luminate ale Institutului de Fizică erau pustii. Neîntâlnind pe nimeni în cale, Martina urcă iute la etajul 2, coti pe un culoar lateral și cu inima agitată se opri în dreptul ușii ce dădea în laboratorul lui. Dinăuntru răzbea până la ea o voce confuză, vocea lui Thoman, și încă una, necunoscută. Ciocănie în ușă și apăsă pe clanță. Ușa era încuiată. Convorbirea dinăuntru amuțit de parcă ar fi retezat-o cineva cu securea. Mai ciocăni odată. Pași, un scârțâi de cheie în broască și ușa se crăpă. În deschizătura strâmtă îl zări pe Thoman, fără haină, numai în halat de lucru. Nici gulerul de la cămașă nu l-avea, iar la față era congestionat de parcă tocmai atunci s-ar fi ridicat plin de încordare de la o muncă îndelungată și trepidantă. Tu?" I se păruse doar sau văzuse țâșnind din ochii lui flacăra spaimei. Te surprinde, nu-i așa? Am venit să-ți aduc, dar nu mă lași să intru?" Nu ezită decât cel mult o secundă și, totuși, Martinei nu-i scăpă din vedere acest lucru. Și în clipa aceea și-a amintit de cealaltă voce pe care o auzise din spatele ușii. Te stingheresc cumva? Ai pe cineva în vizită?" Nu, adică da, desigur, e aici domnișoara Marhova." Îi deschise ușa larg și Martina, cu sentimentul ciudat că mușchii feții îi înțepenesc fără voie, pătrunse în laboratorul lui. Nu mai dăduse pe aici de când o adusese el pentru prima și ultima oară după întoarcerea lor la Praga și, de aceea, primul îndemn firesc fu acela de a arunca în jur o privire plină de curiozitate. Laboratorul lui Thoman se compunea din două încăperi. Aceea în care intrase Martina era de fapt o cameră de experiențe cu 3 ferestre mari, câteva mese, câteva dulapuri și o mulțime de aparate. În dreapta era intrarea spre cealaltă încăpere mai mică și, așa cum știa,
mai curând un fel de cameră de lucru cu o masă de scris și o garnitură de birou îmbrăcată în piele. Porni direct într-acolo ca atunci când fusese aici pentru ultima oară, dar Toman îi tăie calea cu aerul că ar face asta în mod cu totul întâmplător. Spune-i că mi-ai adus ceva. N-am putea discuta aici? Iată-mă că azi nu te poftesc mai departe, dar știi, tocmai dictez niște rezultate obținute cu greu în noile mele experiențe cu razele alfa. Martina a și deschis gura, gata să rostească vestea care, nu se îndoia, avea să-i producă o asemenea impresie încât, din nou, după atâta vreme, Toman avea să o strângă în brațe de bucurie, când, deodată, privind peste umărul lui, zări crăpându-se ușor ușa ce dădea în odaia învecinată. Prin deschizătură pândea cu băgare de seamă un cap cu părul negru și cârlionțat. Ochii mari, albaștri cenușii, erau ațintiți cu groază asupra ei. Toată povestea nu dura însă decât o frântură de secundă, căci în aceeași clipă capul dispăru și ușa se închise la loc zgomotos. În jurul Martinei totul începe să se învolbureze într-un vârtej nestăvilit. O durere cumplită îi înțeapă pieptul, apoi totul se risipește, se mistuie și ea nu mai vede în față decât ușa aceea trântită și prin minte îi trece un singur gând. De încuiat nu poate să se încuie acolo, căci cheia e înfiptă în broască din partea asta. Într-o clipită își ia avânt, se repede la ușă și trage de ea cu atâta violență, încât clanța îi alunecă din mână și se izbește de unul dintre dulapuri, al cărui geam se năruie zuruind pe dușumea. Pe măsuța mică, mașina de scris stă închisă sub capacul metalic, în schimb, pe canapeaua de piele, o ființă speriată la culme se luptă cu nasturii bluzei încă descheiate pe jumătate. Martina are strania senzație că obrajii, creștetul capului și ceafa îi se îmbracă în țurțuri de gheață. Fiori reci ca gheața îi se preling pe firele părului, de la rădăcină până în vârf, și ea pălește, se face albă ca varul. Buzele freamătă în gol, iar ochii căscați de uimire privesc când la Marhova, care zadarnic se străduiește să-și ascundă sub masă sânii pe jumătate dezgoliți, când la Toman, care stă lângă ea țeapăn ca o stană de piatră, cu fața mai palidă decât a ei. Dar toată povestea nu durează decât 2-3 secunde, căci, răsucindu-se pe călcâie, Martina se îndreaptă încet spre ieșire, fără să mai arunce cuiva vreo privire, fără să scoată o vorbă. Merge cu pas domol, distanța dintre cele două uși îi se pare nesfârșită. În cele din urmă izbutește să apuce clanța, să deschidă, să iasă pe coridor și să închidă ușa încet în urma ei. Apoi, cu același pas ce aduce cu pasul somnambulului, înaintează pe același coridor pe care cu puține clipe în urmă îl străbătuse însuflețită de atâta bucurie. Doamne, ce catastrofă! Ce înspăimântătoare prăbușire a unei lumi întregi s-a petrecut aici între cele două treceri! Dar nu apucă să ajungă în dreptul ușii batante cu geam, când deodată aude în urma ei strigătul lui Toman. Silva! Și un tropot de picioare grăbite. Fără să-și mai întoarcă privirea, o rupe la fugă ca o fiară hăituită. Intră orbește cu amândouă mâinile în ușa ce se desface zburând în fața ei și ea se năpustește pe scară în jos ca o bijelie să dispară cât mai repede de aici, căci i-ar fi peste puteri să mai dea ochii cu el. Țâșnește în stradă cu sufletul la gură și, abia după ce realizează că oamenii se uită după ea plini de mirare, își încetinește fuga și începe să meargă cu pas obișnuit. La un moment dat se întoarce. Bineînțeles, fără guler, numai în halatul de lucru, Toman nu s-a încumetat să alerge după ea până în stradă. Răsuflă ușurată și abia acum își dă seama că tremură din tot corpul ca în toiul frigurilor. Îi clănțăne dinții și ochii îi arde de lacrimile reținute cu încrâncenare. Are senzația că se înnăbușă. Un fel de șomoiog vâscos și fierbinte îi astupă gâtlejul. Se oprește în colțul străzii. Pe aproape uruie un tramvai și vatmanul sună furios din clopot la o căruță cu cai încălcată cu cărămidă. Oamenii umblă forfota de colo până colo. Vitrinele magazinelor strălucesc în străzile așternute de ninsoare. O trăsură. Unde doriți să mergeți? Indiferent, oriunde.
Interiorul trăsurii miroase a fân, a pleduri vechi și a grajd. Sub ea roțile huruie, arcurile proaste saltă a nevoie. Cheiul, luminile felinarelor de la colțurile de stradă, lumini și umbre ce se succedă neîncetat, într-o alternanță perfectă. Martina privește nătâng înainte. Toate simțurile ei plutesc într-o stare de semileșin, în spațiul pustiu și cenușiu, brăzdat la intervale precise de conuri de lumină. Un singur lucru vede acum în față, acel cap speriat, ivindu-se în ușa întredeschisă. Acel cap cu părul negru și cârlionțat și încă ceva, cheia aceea înfiptă în broasca ușii. Nu poate să se încuie, nu poate. Un râs sec, istovit, îi țâșnește brusc din gâtlejul uscat. Se sperie ea însăși, atât de înfricoșător îi se pare ecoul lui în spațiul închis al trăsurii. Să se răzbune, să-i dea lovitură după lovitură, să-l treacă din umilință în umilință. Ceva trebuie să-i facă, să-l învețe minte. Se apleacă spre pâlnie și strigă birjarului, oprește! Coboară în beznă, în bătaia vântului tăios și rece. Ninge. Spațiul încețoșat și neprimitor o înghite într-o clipită și se simte deodată mică și lipsită de importanță, ca un copac însingurat. Prin preajmă îi se scurg puhoaie de trecători. Roiurile de lumini o țintuiesc din toate părțile ca niște ochi de aur îndepărtați. Totul e departe. Totul se pierde din raza de cuprindere a mâinilor și inimii ei. E singură. Răbufnirea de mânie și revoltă s-a potolit și a dispărut ca un râu subteran. Închisă în sine, înaintează năucă prin orașul vesperal, fără să-i pese unde și încotro se duce. În prăpastiile ce îi se cască adânc în suflet, vuiesc întunecat izvoarele deznădejdii. Străzile o întâmpină deschizându-și fără rost aleile de felinare pâlpâitoare și tot fără rost se risipesc în urma ei, ca și când nici n-ar exista. A ajuns la un colț de stradă, îl ocolește. Fulgi mari de zăpadă îi se lasă pe obraj, pe buze și se topesc răcoritori. Trece peste linia tramvaiului și, ca prin vis, aude sunete de clopot, uruit de roți, tropăit de potcoave. Taie o piață, parcuri, intersecții de străzi, când la deal, când la vale, la dreapta, la stânga. Poate merge în cerc, habar nu are. De nimic nu-i pasă și nimic nu se sizează. Realitatea e un vis. Lucrurile, casele și oamenii nu sunt decât nălucile unor umbre ce se mistuie în gol. În pustietatea moartă din lăuntrul ei se învârtește și murmură fremătător ca un balansier de oțel o singură idee clară. Asta e pedeapsa pentru că l-am înșelat, pentru că am luat locul Silvei. N-am dreptul să-i reproșez nimic și nici să mă răzbun, n-am dreptul. Merge mereu și neobosit, și nici măcar nu-și dă seama că întunericul din jurul ei se îngroașe tot mai mult. Luminile sunt din ce în ce mai rare. Contururile deformate ale caselor alunecă înapoi, vântul se întețește pe aleile lungi și amorțite. Tumultul orașului se îndepărtează și se stinge undeva, într-un colț al orizontului îndepărtat. Tăcerea e spartă pe neașteptate de ecoul pașilor ei, și ecoul crește, e din ce în ce mai puternic, de parcă ar vrea să împlinească spațiul dintre pământ și norii ce gonesc pe cer. Deodată se oprește, acorduri de pian, o melodie în surdină plutește spre ea de undeva de sus, un clipocit de izvor, o ploicică de tonuri vibrând ușor, atât de dominante în această clipă, încât Martina realizează pe loc adâncimea abruptă a tăcerii și singurătății din jur. Ochii ei se înalță și pășesc pe raza argintie a muzicii, în sus, tot mai sus. Deasupra norului negru al grădinii, nișa în care un necunoscut i-a făcut surpriza de a-i dărui primul buchet de trandafiri. Lumina de chihlimbară răzbate prin perdelele și draperiile trase, în spatele cărora mâinile cuiva ating claviatura cu dragoste și pasiune înflăcărată. Ale cui mâini? Nici nu miră faptul că a ajuns aici prin toate ramificația unor străzi atât de întortocheate. Nu, acum are sentimentul că spre acest loc s-a îndreptat de la bun început.
Răsuflarea grea își croiește a nevoie drum din pieptul agitat. Da, aici, animată de atâtea speranțe și cu perspectiva unui viitor luminos, se mutase ea atunci ca pe o pajiște smălțată de flori. Se dă câțiva pași înapoi. Da, acum are impresia că întrezărește conturul ferestrelor ce dau spre dormitorul în care s-au năpustit cândva asupra ei două brațe nerăbdătoare, însetate de dragoste. Besna se apropie tot mai mult de ea, îi se lipește de trup și Martina are deodată senzația că privește dintr-un puț adânc și îngust spre stelele îndepărtate și inaccesibile. Cât de departe, cât de ireal și cât de mort pare totul acum. Acum e singură, părăsită. Viața i-a scăpat din mână, i-a alunecat printre degete ca o bucată de sticlă fragilă. N-a mai rămas din ea decât o grămăjoară de cioburi presărate la picioarele ei. Nu mai are pe nimeni pe această lume la care să se poată refugia cu taina ei, cu durerea și deznădejdea ei. Pe nimeni. Izvorul de muzică din nișa luminată a secat. Tăcerea se adâncește, iar vântul ce-i asaltează urechile îi împrăștie jalea ca pe fulgii de nea. Un trecător o depășește, se uită înapoi plin de curiozitate, apoi își vede mai departe de drumul lui. Martina îl urmărește cu privirea fără voia ei și îl vede cum o cotește pe șosea prin preajma fostei ei vile. Și în clipa aceea se întâmplă minunea. O spadă de lumină orbitoare spintecă parcă bolta cerului nocturn, făcând să strălucească în fața ei literele acelei fraze pe care le vedea cu atâta claritate. Aș vrea doar să știți că v-am iubit cu adevărat. Așa i-a scris în scrisoarea pe care ea, nesăbuita, a rupt-o bucățele și a aruncat-o în apa eleșteului. Se sforțează să se miște din loc, de parcă s-ar smulge cu greu din pământul în care a prins rădăcina. Grăbește pasul. Încet, încet, nișa dispare în spatele copacilor. Caral! Caral! Aerul din jur scapără de bucuria speranței și a mângâierii, iar numele acesta răsună prin el ca trâmbițatul solemn al cornilor de vânătoare. Pe șoseaua străjuită de grădini nu s-a schimbat nimic. Și totuși, peste drum de terenul unde se află casa lui Stadler, se înalță o vilă neterminată. Se apropie de portița de scândură. E tot așa cum a fost. Inima îi zvâgnește cu putere. Să-i sugrume gâtlejul, nu alta. Deodată își pierdu curajul și un nou val de desperare se rostogolește peste ea și o înneacă. De ce? La ce bun? Nu, nu are niciun rost. Nu vrea să mai vadă de acum încolo niciun bărbat. Bate în retragere și se îndepărtează. Caral s-a sfârșit cu el, definitiv și irevocabil. De altfel, cum ar putea el să o ajute? Și apoi are ea nevoie de concursul cuiva? Se autoconvinge, se încredințează și își demonstrează că nu, dar în acest timp pasul ei e din ce în ce mai domol. Înainte de a ajunge în colțul șoselii, se întoarce și, pornind înapoi pe propriile ei urme lăsate în zăpadă, ajunge din nou în fața portiței și, fără să mai șovăie, apasă pe clanță. Portița e încuiată. Caută febril butonul soneriei, nici vorbă de așa ceva. La urma urmei, la ce ar folosi lui Stadler soneria? În măsura în care poate vedea, la ferestre e întuneric, casa pare părăsită. Izbește de câteva ori cu pumnii în portiță, dar nicăieri nu se mișcă nimic. Cercetează descumpănită șoseaua presărată destul de rar cu felinare aprinse. Nicăieri nici umbră de om. Dezamăgită se întoarce cu fața în bătaia vântului care îi sfichiuiește fără milă obrajii și pornește înapoi spre oraș. Doamne, de ce am aruncat scrisoarea lui Caral? De ce? În clipa asta oprește prima trăsură ce îi apare în cale. Obrajii aprinși o ustură, buzele i-au plesnit de uscăciune, străzile îi se par nesfârșite, roțile trăsurii furuie monoton. Monoton răsună și tropotul copitelor. Acasă, acasă! Când ajunge însă în pragul locuinței sale, se îngrozește. Mai are ea oare un cămin al ei? Și dacă vine chiar Toman să-i deschidă?
Orice ar fi în stare să îndure pe lumea asta, numai o întâlnire cu el nu. Nu sună, ci se mulțumi doar să ciocănească ușor. De la bucătărie, Cristinca cu siguranță va auzi. Dar iată că trebuie să bată din nou mai tare ca să vină să-i deschidă. A venit. Cine coniță? Domnul docent? Martina în cuvință dând din cap. Pentru nimic în lume nu i-ar mai fi rostit acum numele. Da, domnul docent e acasă, în camera de lucru, răspunse Cristina, uluită de-a binelea. Mi-a poruncit să-l anunț, nu anunți nimic. Și fă-mi, te rog, patul imediat în odaia mea, pe divan, 2 perne și o pătură, atâta tot. Și ai grijă să le duci acolo prin vestiar, ca soțul meu să nu observe nimic. Și fără să-i mai pese de consternarea fetei, se furișă pe neauzite în camera ei. De îndată ce Cristinca ai făcut patul, se încuie, învârtind cheia de 2 ori și abia după aceea, răsuflând ușurată, își scoase mantoul și pălăria. Masa de seară o refuză categoric, nu-i ardea ei acum de mâncare, nici de somn nu-i ardea. A țipit târziu de tot, spre ziua, furată de un somn scurt și neliniștit. Se trezi curând, la 6 dimineața, odată cu prima agitație a străzii. Se dădu jos din pat cu capul greu și năuc, transpirată toată și slăită de puteri. Primul ei drum fu spre ușă. Aseară auzise în spatele ei de 2 sau de 3 ori pașii lui Toman. Ciocănise, ba chiar o și strigase. Nu-i răspunsese, nici nu se clintise măcar. Acum toată casa era cufundată într-o liniște mormântală, nicăieri nicio mișcare. O fi dormind încă, mai știi? Se strecură din odaie în camera de baie, se spălă la iuțeală cu apă rece și tot la iuțeală se îmbrăcă și părăsi casa în cea mai desăvârșită liniște. Mai întâi intră într-o cafenea să ia gustarea de dimineață, apoi petrecu un ceas în sala rece pe jumătate pustie, răsfoind la întâmplare și cu gândurile împrăștiate tot felul de reviste ilustrate. Fotografiile preamăreau eroismul armatelor imperiale pe toate fronturile răspândite în cele 4 puncte cardinale. Martina era însă cu ochii mai mult la acele ceasornicului de perete decât la imaginile din reviste. Timpul se tăra încet ca un bolnav în cârje. Când bătu ora 8, plăti și porni din nou spre Bubeneci. Afară începuse să se dezghețe, burnița și stropii mărunți băteau în geamurile trăsurii, în spatele cărora luceau de umezeală niște umbrele gonind pe caldarâmul noroios. Îi va surâde oare azi norocul? Îi surâse, portița era deschisă. Străbătu în grabă grădina încărcată de murmurul rece al ploii. Nici ușa casei nu era încuiată. La intrare, o cămăruță strâmtă și murdară, pardosită cu dale galbene verzui murdărite de noroi. Un dulap de cămară maro cu găuri de aerisire. Pe el câteva pungi prăfuite, perii de ghete, vase de bucătărie. Zugrăveala veche, coșcovită. La colțuri, pânză de păienjeni. Martina stă pe loc șovăitoare, neștiind încotro s-o ia. Încearcă la întâmplare ușa cea mai apropiată, bucătăria. Un iz acru și stătut, de încăpere de mult neaerisită, îi izbește nările. În dreptul mașinii de gătit îl surprinde pe bătrânul Stadler. Stă în genunchi și aruncă în foc cărbuni. În zgomotul pricinuit de făraș, n-a auzit-o intrând. Martina închide ușa și, sprijinindu-se de ea, așteaptă gâfâind de atâta tulburare. Stadler trântește portița mașinii, se ridică în picioare și, într-o clipită, se preface în stană de piatră. Martina face 2-3 pași, apropiindu-se de el. Mă recunoașteți, domnule Stadler?" Vocea cu inflexiuni neobișnuite îi se pare și ei străină. Fărașul pe care bătrânul îl mai ține și acum în mână cade duduind pe dușumea. Un mormăit confuz și Stadler îi întoarce spatele. Se apropie de fereastră și, șuierând sfârâitor printre dinți, se uită afară de parcă n-ar mai fi nimeni în bucătărie. Pe Martina o ia cu frig, deși îmbrăcată cu o haină de blană. Domnule Stadler, nimic. Așadar, omul acesta o ignorează cu adevărat.
omul acesta care ultima dată era gata să se târâie la picioarele ei. Domnule Stadler, stăruia Martina, văd că nu m-ați recunoscut. Sunt Silva Tomanova. Numele ăsta blestemat. Până și aici trebuie să-l rostească. Nicăieri nu se poate descotorosi de el. Se lipește de ea inseparabil, ca propria ei piele. Stadler parcă nu aude, nu vede. Se desprinde de lângă fereastră, se întoarce la soba lui și se apucă din nou să o încarce fără niciun rost, făcând să zornăie fărașul dintr-o dorință înverșunată de a stârni parcă un zgomot cât mai asurzitor. Martina se repede la el. Domnule Stadler, ce înseamnă toate astea?" Nu." Glasul ei nu se face auzit. Cuprinsă de o criză de furie nestăvilită, se apleacă spre el și, smulgându-i fărașul din mână, izbucnește. Am venit să vă salvez nepotul, m-auziți? Pe nepotul dumneavoastră." De data asta se pare că bătrânul o aude. Cu o mișcare lentă, nespus de lentă, se ridică și se postează în fața ei cu picioarele depărtate mult unul de altul. În ochii Martinei a crescut parcă până în plafon. Fața lui subtă ca de pasăre tremură ciudat. Petele roșii de sub ploape ies ascuțit în afară, iar ochii... Martina nu-i în stare să le înfrunte privirea. Da, ochii aceștia se lipesc de ea ca două lipitori și pe neașteptate țâșnește din ei o flacără fioroasă și în clipa aceea gura bătrânului se descleștează, dezlănțuindu-se într-un hohot de râs zgomotos. Martina face involuntar un pas înapoi. Omul ăsta pare a-și fi pierdut mințile. Vă e teamă de mine, distinsă doamnă? Vă e teamă de bătrânul Stadler? Da, eu însă vă asigur că bătrânul Stadler n-a fost niciodată așa cum îl vedeți acum. Era, cum era? Și pocnind din degete continuă. Ce să-i faci când îi moare cuiva băiatul, nelegitim ce-i drept, dar nelegitim numai pentru că n-a putut să se cunune cu mama lui, care a murit la naștere. Ei, ce rost are să mai vorbim despre asta acum? Dar după o scurtă pauză relo. Ce mi-am spus? Otto o să-l înlocuiască. Îi seamănă atât de mult. Și l-a înlocuit. L-a înlocuit. Pe urmă însă, ați venit dumneavoastră și s-a zis și cu înlocuitul și cu toate planurile mele. Un plâns sfâșietor cu sughițuri puse capăt cuvintelor sale. Se uită la el cu o spaimă mută. Ce a vrut să spună acest om înfricoșător? Domnule Stadler, știți, eu am venit să... bolborosește ea dezlânat. Și în clipa aceea se produce catastrofa. 7 cuvinte, 7 lovituri de ciocan drept în frunte, între ochi. Ați venit prea târziu. Otto a căzut. Martina pălește mereu, de parcă trupul i s-ar fi deschis pe neașteptate și sângele din el s-ar fi scurs în voie, direct în pământ. A căzut! Alte 2 lovituri. Martina scoate un geamăt prelung. Se răsucește în jurul propriei sale axe, cu inima parcă străpunsă de un glonte necruțător. Dacă n-ar fi prins-o bătrânul Stadler, s-ar fi prăbușit pe plita încinsă. Când își veni în fire, ședea pe o canapea veche și fonată și bătrânul Stadler îi freca tâmplele cu oțet. Se uită năucă în jur. Pretutindeni încotro privea, șiruri de amintiri în poziția de drepți, echipate cu cele mai cumplite instrumente de tortură. Închise repede ochii la loc. Nu, visul mai durează. Și privitul prin odaie și degetele bătrânului pe tâmple, și asta ține de vis. Când se va trezi cu adevărat, va realiza că se află întinsă pe divan în odaia ei. Da, ziua va fi în toi și asta numai pentru că a furat-o somnul. În definitiv, a adormit abia spre dimineață. Își ia inima în dinți și ridică din nou ploapele. O bucătărioară părăginită și murdară, cu plafonul afumat, țeasta prelungă și pleșuva a bătrânului Stadler, acoperită de o piele unsuroasă și lucioasă. A căzut.
Ce vorbă e asta? A căzut. Cum a căzut? Oare nu l-am iubit? Cum nu l-am iubit? Numai pe el l-am iubit cu adevărat, cu toată inima, cu toată ființa. El a fost totul pentru mine, toată viața mea. Da, acum știu de ce nu mă stânjenea deloc atunci când nu-mi spunea pe numele meu adevărat. Dragostea mea pentru el era atât de mare, încât în beția simțurilor renunțam bucuroasă la mine însămi, tot restul nefiind decât eroare, o agățare orbească de niște planuri preconcepute și nici de cum dragoste. În îmbrățișarea lui Toman rămâneam eu însămi. Iată de ce mă rănea atât de adânc un nume rostit de buzele lui, un nume care n-a fost niciodată al meu. Acum știu, o, Doamne, și simt asta până în adâncul inimii mele. Și atunci, de ce mi l-ai luat? De ce ai îngăduit să cadă? Căci tu trebuia să știi că într-o bună zi voi veni la el înfrântă, umilă și părăsită, ca să-i aduc un sprijin lui și mie, și salvarea pentru amândoi. Stă cu mâinile împreunate în poale, cu capul lăsat pe spate și dă frâu liber lacrimilor care îi se preling în voie pe obraj, și fiecare lacrimă acuză și se tânguie. De ce? De ce mi l-ați ucis? Bătrânul Stadler stă pe un scaun în fața ei, deșelat, zdrobit și schimbat cu desăvârșire. Posomoreala, încruntarea, disprețul și furia i-au dispărut de pe chip și n-au mai rămas decât deprimarea, smerenia și resemnarea mută. Și iată, se pare că bătrânul înțelege graiul lacrimilor ei, căci deodată începe să se văicărească. Ah, distinsă doamnă, și eu repet asta în fiecare zi. Da, în fiecare zi, de dimineață până seara. De ce mi l-au ucis? De ce? Și, văzând că Martina nu-i răspunde altfel decât cu un nou potop de plâns, bătrânul adaugă. De ce n-ați venit mai devreme? De ce? De ce nu atunci? Apoi dă din mână, ca și când ar pune cruce trecutului care nu mai poate fi schimbat, și mormăie. Ăsta a fost pe semne destinul lui. Martina însă nu-l mai ascultă, căci mintea ei e frământată de un singur gând. Iată, încă un mormânt. Blestemată fie ziua în care m-am trezit la spital cu inelul surorii pe degetul meu. Din clipa aceea viața mea nu-i decât un veșnic izvor de nenorocire. Prea multe s-au adunat, mult prea multe, nu ocupă, ci o mare întreagă de amărăciune trebuie să golesc până la fund, ca răsplată. Și după ce își duce gândul până la capăt, îl aude din nou pe Stadler spunând: Da, distinsă doamnă, i-ați adus nenorocire, dar să lăsăm asta. Când vă văd acum în halul ăsta, dar nu-i nimic, suferiți, și eu sufăr, și sufăr pentru a doua oară, și înțeleg ce înseamnă să stai aplecat neputincios deasupra mormântului, de fapt nici măcar deasupra mormântului, căci cine știe unde e mormântul lui? Trupul i-a fost sfârtecat de o grenadă, dar de vreme ce e mort, asta nu mai are nicio importanță. E tot una unde putrezește. Cuvintele bătrânului au o rezonanță cumplită și fiecare în parte e ca o tăietură nemiloasă de secure. Și iar o ia cu leșin. Puțină apă, vă rog. Să chem un doctor? Nu, mulțumesc. Acum mă simt mai bine. Și după o scurtă pauză. Când? Bătrânul nu pricepe. Vreau să spun când a căzut. La 5 octombrie. Să plece de aici cât mai departe. Încearcă să se ridice. Doar nu vă gândiți să plecați în halul ăsta. Se uită la el cu o privire absentă. Plec, îi spuse în șoaptă și încercă să pășească. Se clătină. Sprijiniți-vă de mine. Mulțumesc. Numai bucățica aceea prin grădină. Afară mă așteaptă o trăsură. O scose încet din casă și tot încet o conduse prin grădină, unde îi întâmpina același murmur rece al ploii ce nu mai contenea. Când ajunseră în dreptul portiței, Martina a avut o răbufnire neașteptată. Dumneavoastră nu știați de la el că am vrut să-l salvez cu adevărat? Totul era aranjat. Știu, distinsă doamnă. Mi-a spus el ceva despre toate astea, numai că
Dădu molatic din mână, cu aerul că ar fi vrut să spună: "Iată, acesta e rezultatul bunelor dumneavoastră intenții," după care îi deschise servil portița. Martina înaintă puțin, se opri, mai aruncă o privire înapoi spre grădină, cu naiva speranță că se va întâmpla minunea și, printre copacii cu crengile golașe, va răsări Caral și va spune: "Cu bine," rostia cu voce stinsă și întinse mâna. Stadler însă n-o primi. Pe chipul lui subțire, urât și brăzdat de cute, reveni expresia împietrită cu care o întâmpinase la început. Așadar, totul a fost în zadar. A rămas Martina, aceeași Martina care a fost de când își aducea aminte. Ah, dacă ar fi rămas așa și pe din afară, ar fi dobândit fericirea mult visată. În definitiv, o avusese în mână. Fatală neînțelegere. Acum, după moartea lui, era încredințată că îl bănuise și îl pedepsise pe nedrept. Toate i-au scăpat din mână și s-au încălcit ca niște fire de ață multicolore într-un ghem ce nu mai poate fi descălcit. Dacă ar fi rămas Martina... Ba nu, nu-i așa. De ce gândește în felul ăsta de vreme ce lucrurile s-au petrecut cu totul altfel? Oare l-ar fi întâlnit dacă ar fi continuat să rămână Martina? În definitiv, asta s-a întâmplat numai și numai pentru că s-a furișat în locul Silvei, numai și numai pentru că a trăit o viață împrumutată, o viață furată și nici de cum propriei viață. O simplă moștenire lăsată de Silva. Cumplită poveste. Totul dobândit fără niciun merit personal. Dar, de fapt, cine cui i-a furat viața? Judecând drept, Silva a furat-o pe a ei. Silva, care o viață întreagă a jefuit-o de toate, nu s-a lăsat nici acum. Întinzând mâna din mormânt peste hotarul dintre viață și moarte, a prădat-o și de ce i-a mai rămas, de Toman și Caral. Roțile trăsurii uruie monoton, alunecând la vale spre oraș, pe serpentina ce șerpuiește printre grădinile Cohtec. Case, străzi, furnicar de oameni. O fetiță cu năsucul în vânt și cu buzele întinse de un zâmbet de fericire stă la marginea trotuarului și flutură din mână cuiva din tramvaiul ce tocmai se pune în mișcare. Ce-o fi făcând oare Toman la ora asta? Îi trece deodată prin minte Martinei. O fi probabil la bruneta aceea cu păr cârlionțat care, cine știe, a profitat poate anume de prilejul ce i s-a oferit ieri ca să demonstreze cine e adevărata doamnă Tomanova și în felul ăsta s-o înlăture pe ea din calea ei. Și totuși și ea, și în special ea, nu-i decât un simplu instrument într-un joc de care habar nu are. Și apoi, indiferent unde e, îl va căuta și se va răzbuna. Acum trebuie să se răzbune și pentru pierderea lui Caral. Se va posta în fața lui și îi va spune totul de la obraz. Îi va spune că nu e Silva, că luni în șir l-a înșelat și l-a dus de nas, că l-a înșelat pe el, pe tatălui, pe toți i-a înșelat, că Silva e moartă, că ea e Martina. Că ea, Martina, a ucis-o. Da, așa îi va răspunde Toman și oricine altul pe această lume. Da, pentru că, de fapt, nu dispune de niciun martor care să declare că lucrurile s-au desfășurat așa cum i le-a zugrăvit ea în scrisoare și așa cum le mai dictase cândva la întocmirea procesului verbal oficial. De fapt, și atunci fusese suspectată. De Mangeon, doctorul Poirier. Câte nu-i fulgere acum prin minte, tata, mătușa Fanny, care nu era în stare să-și explice cauza morții lui și, mai cu seamă, cum și de ce a ajuns bătrânul în pragul dormitorului ei. Desigur, ar fi și astea luate în discuție și toți ar supune unui chinuitor interogatoriu ca să o constrângă să mărturisească totul, iar moartea tatălui ar apărea deodată într-o lumină nouă, absolut nedreaptă, dar pentru ea ca o circumstanță extrem de agravantă. Iar Toman, care în realitate o urăște, da, ar fi capabil să o acuze pentru o faptă pe care n-a săvârșit-o. Cum să-și dovedească nevinovăția? Trăsura opri în fața casei lor. Mergeți mai departe. Unde? Unde vreți? Cheiul, strada Ferdinand, piața Vaclav. Prin geamurile trăsurii,
Străzile se perindau ca într-un vis incolor. Nu, toate astea trebuie să le gândească temeinic. Și motive pentru asemenea fapte s-ar găsi și încă destule. Câte n-a câștigat luând locul Silvei, nu numai pe Toman, ci și averea. Mai întâi a căpătat zestrea Silvei, pe urmă s-a moștenit pe ea însăși, pe urmă pe tata, și l-ar fi moștenit și pe Toman dacă legea nu ar fi împiedicat-o. Că a refuzat moștenirea, la gestul ăsta au silit-o, bineînțeles, așa vor spune, mustrările de conștiință. De altfel, n-a semnat în cele din urmă petiția prin care cerea ca soțul ei să fie declarat mort și, dacă între timp n-ar fi fost scurtat termenul prevăzut de lege, nu era gata să intervină și în această chestiune? Înghețată mai mult de groază decât de umezeala rece, Martina se ghemuiește într-un colț al trăsurii care rătăcește cu ea, purtând parcă pe străzile Pragăi o străină indezirabilă, o persoană excedentară. De fapt, cum a fost? Acum, când amintirile reînvie în ea cu mai multă ascuțime, evenimentele petrecute pe Aurora, totul îi apare altfel. Prinde verga, a strigat Silva. De ce n-a prins-o? De ce s-a cocoșat doar ca să-i zboare pe deasupra capului într-un arc lung și ucigător? Acum o încearcă sentimentul că oricine în locul ei ar fi prins-o cu ușurință și în felul ăsta ar fi redus puterea loviturii, făcând-o cel puțin nevătămătoare. Asta cu siguranță. De ce n-a făcut-o? N-a trântit-o oare pe fundul embarcațiunii ceva ce trăia ascuns în ea și nu aștepta decât prilejul să se manifeste? N-a ucis-o totuși ea pe Silva? Nu prin propria ei faptă, ci prin incapacitatea de a întreprinde mișcarea salvatoare în momentul decisiv. În definitiv, dintotdeauna voise să fie ea cealaltă. Din fragedă tinerețe își dorise să fie în locul ei. Nu se poate prezenta în fața lui Toman și să-i arunce în obraz. Eu sunt Martina, nu Silva. Nici asta nu poate să facă. Nici să se răzbune pentru fericirea furată, pentru fericire furată. Oare nu l-a furat și ea pe el de fericirea lui? Ah, Doamne, cât de încălcite sunt toate și cum se leagă toate între ele! Un ghem de necesități și coincidențe de cauze și efecte, de realități imprevizibile, inevitabile și indispensabile. La poșta centrală. Birjarul întoarse supus. La poștă expedie mai întâi o telegramă mătușii Fani cu rugămintea să o aștepte peste 3 zile la Frisach. Apoi ceru legătura cu Institutul de Fizică și, abia după ce află de la portar că soțul ei a urcat în laboratorul său, telefonă acasă și porunci Cristinei să pregătească valizele de voiaj. Când ajunse acasă, valizele erau într-adevăr pregătite și Cristinca stătea lângă ele, încremenită de groază. Prezența ei o descumpăni pe Martina. Cum să-i explice toată povestea acestei copile neștiutoare? Nici nu încercă. Îi spuse doar atât, gândindu-se că va avea nevoie de ea atunci când se va naște copilul. Dacă vrei, poți să vii cu mine. În 2 ceasuri împachetă toate lucrurile pe care dorea să le aibă cu ea pentru început. Nu uită nici de portretul ei cu dedicația adresată tatii. În cele din urmă se furișă în biroul lui Toman și puse pe masa de scris medalionul cu fila din jurnalul său. Când o să-l vadă, o să înțeleagă numai decât de ce i l-a lăsat aici. În pragul odăii apăru Cristinca. Trăsura a venit, Coniță. O ultimă privire înapoi, ultima imagine. Medalionul de aur lucind mat pe mapa de piele verde. Încuie locuința și în clipa în care scrâșnetul metalic al cheii răsună în broasca ușii, un gând năprasnic o străbătu cu iuțeala fulgerătoare a meteorului. Oare prin asta nu se eliberează de fapt dintr-un cerc vicios și se întoarce la ea însăși, la ea și la eliberarea ei de sub jugul unei vieți străine? Proeminențele sud-estice ale munților Taurii mici, păduri, păduri și iar păduri. Un fremăt prelung, coral neîncetat, de dimineața până seara, de la primele stele până în zori. Cețuri, nori uriași de aburi rostogolindu-se clocotitor din rezervorul văii, tot mai sus pe povărnișurile muntoase.
Zăpadă. Ninsori dese și persistente care, cu troienele lor, netezesc câmpul, transformându-l într-o întindere vastă, sclipind de albeață. Pe cornișele caselor, pe ramurile copacilor, pe fiecare ridicătură, câte o căciulă mițoasă de nea. Ferestre întroienite, vifornă prasnic șuierând dinspre Alpi, viscol, zăpadă ceruită, scârțâind ca sticla. Nasurile și urechile aprinse ale oamenilor din gurile cărora țâșnesc fuioare de fum cenușiu. Clinchetul de zurgălăi al săniilor ce se răspândește peste tăcerea moale și adâncă, întregită de strălucirea alb-albastră a luminii reflectate. Brazde subțiri tăiate de schiuri, încrucișându-se în colo și încoace la tot pasul. Dispar, șterse de alte vijelii, ca din nou să apară. Urme nepieritoare ale activității omenești, furnicar de interese și griji umane pe niște meleaguri amorțite de somnul iernii până la primăvară. Mătușa Fani, umblând prin casă ca o umbră a mărăciunii, reproș viu încărcat de dușmânia împotriva aceluia care, dincolo, de cealaltă parte a Alpilor, a cutezat să pângărească printr-o asemenea nelegiuire neamul din care, cu mândrie, s-a considerat întotdeauna a face parte. Copilul prinde pe neașteptate mai multă viață în pântecele Martinei și trupul ei începe să se dezvolte, să se umfle și să se îngroașe sub presiunea unui trupșor în creștere. Copilul. Martina trăiește numai cu gândul la el. Va fi numai al ei. Între el și ea nu va exista nicio opreliște, niciun zid despărțitor. Nu vor exista nici erori, neînțelegeri sau înșelătorii. Mama lui, copilul ei, fără cea mai mică îndoială, căci se hrănește cu sângele ei. Liniștea și pacea smerită a peisajului alpin îi se revarsă în suflet ca o binecuvântare. Și ea se concentrează toată în întâmpinarea viitorului, în întâmpinarea pruncului care într-o bună zi va gânguri și îi va scânci în preajmă și se va liniști la sânul ei. Binecuvântată fie clipa în care a fost nenăscut încă și totuși a dat vieții ei un nou sens, tocmai atunci când vechiul sens se pierduse. I-a dat o nouă direcție, o nouă orientare, tocmai atunci când era amenințată să rătăcească în labirintul deznădejdii, al speranțelor înșelate și al fericirii pierdute. Acum nici mătușa Fani nu se mai răstește la rodul cu care omul acela a îngreunat pântecul Martinei. Da, omul acela, altfel nu-l numește. Acum a înțeles și ea că tatăl n-are absolut nicio importanță și că toată importanța stă în faptul că pruncul va fi al Martinei. Și al ei va fi. În privința asta s-a căzut la învoială și totul a fost întărit cu acte legale, căci în asemenea treburi, mătușa Fani, această femeie energică și autoritară, se pricepe de minune. Iar Toma n-a fost atât de docil, atât de conciliant, la nimic nu s-a opus, cu toate a fost de acord. Mustrări de cuget, bodogănea morocănos mătușa Fani. Dar nici măcar aici n-avea dreptate. Și cețurile se rostogolesc mai departe din munți, și zăpada se cerne din cer, și zilele și săptămânile și lunile se scurg mereu, și trupul în trup sporește neîncetat. Și sânii Martinei se umflă și se rotunjesc, făgăduind un izvor bogat de lapte pentru o gură ce încă nu s-a născut. Și munții, eterni și falnici, se aprind și se învinețesc în amurgul roșietic, se scaldă în sângele soarelui muribund și, când în zorii zilei următoare învie din morți, îl întâmpină fluturându-i steaguri albe și strălucitoare de zăpadă. Pe urmă, vin ploile torențiale și spală de pe coame și povărnișuri splendoarea iernii. Prin văzduh se prelinge primul semn călduț, dar plăpând al primăverii. Seva fecundă țâșnește în sus din rădăcinile cele mai adânci, încingându-se și aruncându-și prin plămânii pământului suflarea caldă peste toate lucrurile, peste arbuști, copaci și pietre, peste stânci, păduri și oameni. Și totul zvâcnește și tresare. Un somn tainic se topește sub troienele erodate și sub poșghița plesnită a gheții, păsările își iau zborul din ascunzișul lor,
și se zbârlesc în bătaia soarelui care începe să dogorească și să bronzeze pielea. Din cețuri și aburi se ivește un cer albastru imaculat. În păduri, în munți, pe ogoare și pajiști, se naște un cântec, o melodie cu sunete mereu noi, ce se avântă într-un crescendo neîntrerupt, din ce în ce mai puternic. Flăcările albe, albastre, galbene, roșii, violete ale florilor țâșnesc în toate direcțiile din pământul zglobiu și, iată, vine și florarul mai și împodobește coroanele copacilor cu splendoarea cununii de nuntă și o ia pe Martina de mână și o conduce în josul văii, spre miază zi, unde, în orășelul celovec, o așteaptă într-o încăpere albă patul nașterii și doctorul Simici, un sloven cu scântei în ochi și în toate mișcările, care o întâmpină voios și împarte la iuțeală porunci surorilor cu bonete albe și halate lungi, la fel de albe. Și vine și noaptea, o noapte rea și sumbră, înarmată cu instrumente de tortură, ce se înfig în trupul ce țipă și se zvârcolește, și se înfig fără milă, căci viața nouă și destinul nou nu știu să vină pe lume altfel decât cu alai de dureri, de vaete și tânguiri. Dar în noaptea se schimbă în zi, o zi ce-și revarsă din belșug razele calde, aurii ale soarelui, în odaia sclipind de curățenie și veselie, și în ochii chinuiți ai Martinei, ce se deschid cu nerăbdătoarea întrebare. Ce e? Aveți o fetiță, doamnă?" îi spune cu bunătate un chip de femeie bătrână și încercată, de sub boneta scrobită, și un ghemotop drăgălaș, cafeniu și caragios, bate aerul cu membrele sale micuțe, ca niște stegulețe, în întâmpinarea mâinilor Martinei, care încă mai tremură de slăbiciune, dar sunt gata să-și dăruiască afecțiunea. Se va numi Martina," murmură ea în șoaptă, și un zâmbet de fericire și mulțumire îi se așează pe fața-i palidă, ca razele de soare pe florile de măr care, afară, sub ferestrele sanatoriului, încununează ramurile cu strălucirea lor trandafirie. Capitolul 11. Și în fântânile cele mai adânci strălucesc stelele. Valea largă a Loarei, pajiști mănoase, vii în forme geometrice desfășurate pe costișe, crânguri de fagi și de platan, alei de plopi, meleaguri încântătoare și ispititoare, ca vinul pe care îl rodesc, creneluri albe ale castelelor aureolate de farmecul arhitecturilor străvechi, înălțându-se peste norii de verdeață ai copacilor, cu strălucirea împietrită a unor vremuri fără de întoarcere, sau răsfrângându-se în apele fluviului, ca în oglinda timpului ce se scurge nestăvilit. Turnurile posomorâte ale castelului din Langeais, vitrege și amenințătoare ca fostele turnuri ale Bastiliei, dandelăria veselă a zveltelor turnulețe în stil renascentist, splendoarea castelelor din Azay-le-Rideau, Amboise, Chambord și Blois, luminate sărbătorește de reflectoarele solare ale zilei de iulie, panglica de argint a râului, șerpuind cu bucle mari spre apele nesățiosului ocean. Trenul gonește fără răgaz, uruitul roților se transformă la trecerea acelor într-un trosnet asurzitor, clădirile gărilor apar și dispar cu aceeași iuțeală, zarea se răsfiră din ce în ce mai larg, albastrul cerului devine tot mai închis, presimțind parcă apropierea Atlanticului. Martina stă așezată lângă fereastră și privește liniștită cunoscutele locuri ce zboară în direcție opusă, în timp ce, pe canapeaua din față, fiica ei doarme cu capul lăsat în poalele Cristinei. Nantes, Saint-Nazaire, în depărtare portul, locul natal al Aurorei. Marea. Trenul alergă printre parcuri și grădini, printre vile, castele și pavilioane de vară. Apoi, după ce străbate un crâng de pini, frânele încep să scrâșnească, să scârție și, în sfârșit, peste streașina gării se vede o inscripție albă pe fond negru. La bol. Martina simte cum stau să podidească lacrimile bucuriei. Nimic, aproape nimic nu s-a schimbat aici. Pinii împrăștie același miros ca odinioară. Aceeași liniște domnește pe străzile din preajma vilelor înconjurate de grădini cu straturi de flori multicolore. Obloanele de la ferești verzi, albastre și galbene
sunt deschise pretutindeni. Aici colo răsare câte un chip omenesc. Sub olta de mătase albastră a cerului imaculat sălășluiește pacea. Aerul tare, de o transparență cristalină, e încărcat de bucuria fremătătoare a depărtărilor libere. Nisipul albicios al trotuarelor înguste, de-a lungul rigolelor sclipind de negreața asfaltului lustruit, scârție sub tălpile Martinei și ei se pare deodată că totul în jur capătă brațe ce cresc mereu, fluturând prietenește în întâmpinarea lor. Să fie asta poate pentru că nu se întoarce aici singură și lângă ea răsună pașii mărunți ai aceleia care, născându-se, a dat vieții ei o orientare și o semnificație nouă. Dumneavoastră erați, madame, vă rog să mă iertați, în numele într-adevăr vi l-am uitat, dar chipul nu. Așadar, doamna Sharpie a recunoscut-o. Martina surâde fericită și întinde mâna din mers. Cum să nu-mi aduc aminte?" exclamă doamna Sharpie și, aplecându-se, se grăbi să adauge. Dar ce vedem noi aici? Fetița dumneavoastră? Oh, la, ma petit chéri, comment allez-vous? Da, e Martina mea. Ce se spune Martino? Bonjour, madame, declamă copila în rochiță tricotată, târșindu-și un picioruș pe parchet. Mai mult decât acest salut nu știe încă pe franțuzește. Ține să o pună în temă Martina pe doamna Sharpie, care nu mai poate de dragul fetiței. Știți, are abia 3 ani. Asta însă nu deranjează deloc pe doamna Sharpie, care continuă să-i vorbească micuței Martina de parcă ar înțelege-o la fel de bine ca maică sa. Și, adresându-se pe rând mamei și fiicei, nu mai privitește să-și exprime admirația față de frumusețea neobișnuită a copilei, față de nemaipomenita asemănare cu mama. Zău, ca 2 picături de apă, același păr auriu, aceiași ochi albaștri violeți. Da, e într-adevăr Martina, repetă Martina mamă, punând pe acest nume un accent deosebit, pe care doamna Sharpie nu-l sesizează și chiar dacă l-ar sesiza, nu l-ar înțelege. În sfârșit, sosește Cristina, care între timp supraveghease transportul valizelor și o ia pe micuța Martina sus. Rămase singure, cele 2 femei discută câteva detalii legate de închirierea camerelor de la etaj. Nimic nu arată că în cei 5 ani de când nu se văzuseră, peste capetele lor ar fi trecut furtuna războiului care lăsase în urma ei o Europă istovită și atâtea inimi pustiite și care le despărțise și pe ele pentru un timp în 2 tabere inamice. Știți, madame, că de fapt sunteți mai frumoasă acum ca atunci când ne-am văzut pentru întâia oară? Mi-ați rămas bine întipărită în minte, căci vorba aceea, vă vedeam în fiecare zi, ca să zic așa, în dublu exemplar. Biata surioară, poate nu o să mă credeți, dar mai sunt și azi pe aici oameni care își amintesc de cazul acela întristător. Doctorul Poirier, când a fost în permisie în 917, aici vocea doamnei Sharpie se frânge și Martina își lasă capul în piept. Memoria căzuților trebuie cinstită. Doctorul Poirier, nostalgica amintire o atinge pe Martina ușor, ca o rază de soare n-asfințit. Ce bine că până la urmă a cedat totuși stăruitorului îndemn lăuntric de a veni aici, acum, când tot ce a început în aceste locuri nu mai reprezintă decât un trecut vindecat și răscumpărat. A, da, domnul Poirier, răsuflă ea cu un suspin. Mi-a părut tare rău când am aflat. Îndată după încheierea armistițiului am trimis fotografiile promise. Din păcate însă... Cum, madame? O întrerupse doamna Sharpie. Dumneavoastră nu știți că fotografiile au fost depuse la muzeu? Doctorul Poirier a lăsat toate colecțiile sale municipalității. Da, acest om bun și cum se cade, acest iubitor de oameni și medic excelent, și-a găsit și el moartea în război, căzând ca erou în timpul unei acțiuni de salvare a răniților dintr-un lazaret de companie bombardat de inamic. Trist, nu-i așa, un om ca el... Și în timp ce doamna Sharpie își șterge lacrima ce îi se prelinge pe obraz, Martina îi răspunde destul de rece, scuturând din cap. Ce putem face, madame? E un lucru inevitabil.
Cu toții am trecut prin mari suferințe." Da, aveți dreptate, mari suferințe," încuvințează cu multă însuflețire doamna Sharpie, nebănuind că Martina se gândește la cu totul altceva. Iertați-mă, abia acum îmi dau seama că sunteți singură și eu nici nu v-am întrebat ce face soțul dumneavoastră. Să știți că și eu, de partea cealaltă a tranșeelor, am urmărit totul în ziare și cu atenție, cu foarte mare atenție, și îmi pot închipui prin câtă suferință și tristețe ați trecut." Martina fuge cu privirea de ochii ei și se uită peste ea în oglinda care îi dublează prezența. Acum nu-și poate aminti decât de celălalt și, de aceea, rostește cu o voce glacială: "Soțul meu a căzut și el." Doamna Sharpie își frânge mâinile. "Cum așa? Și dumnealui, după câte a pătimit, a trebuit să meargă în război?" Și văzând că Martina nu-i răspunde, îi strânge mâna cu compasiune și se grăbește să adauge: "Ce mult vă compătimesc! Și totuși ați reușit să treceți și peste acest necaz și să înfloriți din nou. Și, ca să zic așa, asta e principalul. La urma urmelor, omul are îndatoriri sfinte față de viață. Eu, vorba aceea, n-am pierdut pe nimeni și uitați-vă la mine în ce hal am încărunțit de când nu ne-am mai văzut." Martina se duce sus în camerele ei, 2 încăperi învecinate, ambele cu balcon, una pentru Cristina și fetiță, cealaltă pentru ea. Tot la etajul întâi ca atunci, dar nu același, căci Martina le refuzase, în ciuda faptului că erau libere. Ca să vezi, nici aici nu s-a schimbat nimic. Aceeași grădină unde stătea la masă cu sora ei, același preș roșu pe care urcau scara împreună, aceiași palmieri artificial pe coridoare. Aici, la numerele 1, 2, 3, aici au stat. 3 uși frumos lustruite de culoarea fildeșului. Apasă clanțele pe furiș, una câte una și fără voia ei, inima începe să-i bată mai cu putere. Încuiate, foarte bine, și ceea ce s-a petrecut în spatele lor e încuiat, iar cheia a fost luată și dusă de timpul fără de întoarcere. Se îndreaptă spre celălalt capăt al coridorului. "Ce face Martina?" fu prima ei întrebare după ce pătrunse în odaie. "Am împins-o în pat și acum doarme." "Foarte bine, să doarmă. Drumul a obosit-o," încuvință Martina, după care, lăsând pe seama Cristinei despachetatul valizelor, se îmbăie, își puse o rochie ușoară de culoare albă și porni nerăbdătoare spre plajă. Și aici sunt toate așa cum au fost. Plaja lată, nisipoasă, îmbrățișează golful cu același arc prelung. În stânga până la Pornișe, în dreapta până la stâncile din fața portului Croazi, ce se întrezăresc la orizont. Măgărușii, înfămați la trăsurele de copii, pășesc grav de-a lungul liniei trasate de rostogolire a valurilor, pe nisipul cafeniu umed și catifelat. Poate chiar aceiași măgăruși care pășeau pe aici atunci, înainte de război. Asta va fi într-adevăr o atracție nemaipomenită pentru micuța Martina. Abia aștepta să o vadă bucurându-se de plimbarea în caleașca miniatură, pe cordonul de spumă sursurătoare ce se prelinge înapoi în apa mării. Corturile multicolore își flutură pânza în bătaia vântului, iar dinspre casino răzbat acordurile concertului de după amiază. Unde e războiul pe care cu 5 ani în urmă îl văzuse ivindu-se la orizont? Doar 8 luni s-au scurs de la încetarea lui și aici totul arată ca și când nici n-ar fi existat vreodată cumplitul măcel. Porni de-a lungul țărmului pe strada subzidită, îndreptându-se în direcția Pornișe. Promenada e animată, peste tot predomină culoarea albă, măsuțele instalate afară sub perdelele de pânză ale cafenelelor sunt ocupate, iar ospătarii, în șorțuri lungi și albe, mișună grăbiți printre ele aducând aperitivele. Pe asfaltul negru lucitor sfârâie cauciucurile automobilelor, un torent nesfârșit de automobile, iar prin culoarele străzilor adiacente se vede verdele închis al pădurilor de pin pe fundalul azuriu al cerului. Dinspre mare, pe al cărei luciu roiesc bărci cu pânze albe și roșii și care în dreapta Martinei se umflă într-o boltă înaltă până în zarea îndepărtată, dinspre marea infinită și grandioasă,
calmă și strălucitoare, bate o adiere proaspătă și înmiresmată, o adiere dătătoare de sănătate și bucurie, mesager fericit al depărtărilor limpezi. Bătrânul poliac îl vede de la distanță, pe el și ghereta lui de închiriat bărci. Ce-ar fi să o mai găsească și acum printre ele pe neuitata Aurora? Da, ghereta e aici, numai bătrânul poliac lipsește. Dar femeia care ține acum ghereta împreună cu fiul ei e vorbăreață și foarte serviabilă. Domnul poliac? Cum să nu-l știe? Doar de la el a cumpărat această dugheană, această mică întreprindere care acum, după război, dacă o vrea domnul, o să aducă mai mult câștig decât înainte. Ei bine, bătrânul poliac s-a mutat la Saint-Malo. La sora lui rămasă văduvă, căci soțul ei a căzut în război. S-a dus acolo să o ajute la magazinul ei, un magazin prosper cu articole de pescuit. Da, a dat lovitura bătrânul poliac. Așa e câte unul de dă norocul peste el din senin. Martina face calea întoarsă mergând de data aceasta pe plajă, prin nisipul moale, cald și dezmierdător. Nu, Aurora nu se mai vede printre embarcațiuni. Deși, cine știe, poate n-a recunoscut-o, poate au revopsit-o și i-au dat un alt nume. Dar, în definitiv, ce importanță mai au aceste detalii? Frumusețea și împăcarea constau tocmai în faptul că își poate îngădui acum să meargă cu inima vindecată pe același drum pe care timpul a șters urmele trecutului, lăsând doar amintirile purificate ce plutesc în aer ca parfumul și lumina. Se plimbă pe plajă, alege și închiriază un cort în dreptul cazinoului și, cu fața numai zâmbet, își imaginează bucuria micuței Martina. Cortul, nisipul, măgărușii, apa și soarele. Azi e prea târziu, dar mâine se va repezi până la croazii. Ca să vezi, nici măcar de locurile acelea nu se mai teme. Dimpotrivă, până și închipuirea lor e învăluită de o neobișnuită vrajă melancolică. Ba, mai mult, toți spinii chinuitori au apucat de mult să cadă. Divorțul, desfășurat fără probleme, cu o discreție desăvârșită și al cărui rezultat formal nici n-a mai așteptat să-l afle, a rupt ultima verigă ce o mai lega de trecut, de acel cerc vicios din care atâta vreme nu fusese în stare să găsească o ieșire și din care n-a scăpat de fapt decât în toamna anului trecut, datorită micuței Martina. Era în toiul culesului de vii și ferma mătușii Fani fremăta de zarva culegătorilor. Cât de viu i-a rămas întipărită în mintea amintirea acelei zile, dar scârțitul coșurilor grele pe rândea rândașii le duceau în spinare, îndreptându-se cu ele spre teascurile ce miroseau de beția acrișoară a sucului țâșnitor, îi mai stăruia și acum în urechi. Micuța Martina aleargă spre ea, ținând în fiecare mână câte un ciorchine încărcat de boabe și strigă de departe. Ăștia i-am cules pentru tine, mămico." Martina o sărută, primește darul și numai decât îl împarte cu ea. În aceeași clipă apare mătușa Fani și îi spune: "Ai grijă, Silva, să nu lași pe Martina să se apropie de teascuri." Iar copilul, încruntându-se la față de parcă ar fi mușcat dintr-o lămâie, se grăbește să-i răspundă. "De ce îi spui mamei Silva și nu Martina, mătușă Fani?" Pe Renata Vörgl o chema Renata pentru că mama ei e Renata și pe Emma Groschlicht o cheamă Emma după mama ei și... Dar copilul n-apucă să-și spună gândul până la capăt, căci Martina o strânge în brațe cu putere și șoptește cu o nerăbdare frenetică. "Tu nu vrei să mă cheme Silva? De ce? Spune de ce." Micuța Martina se uită la ea înmărmurită. A surprins poate în glasul mamei ceva ce îi afectează sufletul sensibil de copil, dar pe urmă își cuibărește repede capul la pieptul ei și îi răspunde tot în șoaptă. "Pentru că nici pe mine nu mă cheamă așa și pentru că e un nume urât." Martina râde sec și îi spune mătușii Fani: "O auzi? Ce părere ai? Vrea să mă numesc la fel ca ea, Martina." Mătușa Fani ridică doar din numeri. Acum nu i-ar de ei de asemenea năzbâtii. Martina însă, abia stăpânindu-și plânsul, se adresează din nou copilului. "Într-adevăr, vrei tu așa ceva?" Copilul dă zelos din cap în semn aprobator. "Dar de ce? Spune, de ce?
insistă mama. Copilul, de bună seamă zăpăcit de o întrebare atât de inutilă, se uită la ea abătut. Ce greu e să te înțelegi cu oamenii mari, dar ți-am mai spus odată. Citește Martina răspunsul în ochii contrariați ai fetiței. N-am nimic împotrivă dacă vrei, poți să-mi spui Martina, dar numai tu. Ăsta va fi numai un drept al tău, al nimănui altcuiva, pricepi, un privilegiu al tău. Copilul pricepe numai cuvintele, nu și semnificația lor adâncă, și se învoiește cu o bucurie pătimașă. Martina nu știe dacă aceasta e cauza eliberării ei sau altceva, un complex întreg de evenimente trăite de ea în ultimii 2 ani. Un lucru însă știe, și anume că din ziua aceea se simte ca și când ar fi plesnit cingătoarea care o strângea fără milă în fatalul cerc vicios. În ziua aceea parcă ar fi scăpat de ultimele rămășițe ale chinuitoarei poveri și ar fi fost ușurată de blestemul surorii dispărute, căreia îi furase și numele și locul în lume. În ziua aceea a fost cotropită de sentimentul unei libertăți înaripate. Acum pășește pe malul mării, aproape de locul unde a început imensa și atât de tragica ei eroare, aproape de locul unde a făcut primul pas greșit care a aruncat-o în chinurile iadului, și are impresia că ar privi retrospectiv viața altuia, viața cuiva care, deși a fost apropiat, i-a fost totuși nespus de străin. Mămico, Martino, micuța Martina zboară nebunește în întâmpinarea mamei Martina și se aruncă în brațele ei cu toată forța celor 3 anișori ai săi. Râsete și sărutări nestăvilite. De jos duduie gongul, chemând oaspeții la masa de seară. Stă la umbra cortului cu fața îndreptată spre mare și citește. Micuța Martina, înconjurată de o droaie de copii cu care se înțelege caragios, dar destul de ușor totuși, se joacă de zor cu nisipul ce ascunde în el atâtea lucruri fascinante și miraculoase, cum sunt castelele, căsuțele pentru păpuși și tunelele ce pot fi străbătute de un trenuleț tras de o locomotivă cu arc. Cristinca are grijă de ea să nu fugă în apă și să nu se rostogolească în valurile care, ceva mai încolo, ling și netezesc nisipul cu coamele lor jucăușe. Binecuvântate fie aceste frumoase zile din la Bol. Nu, Martina nu se mai mișcă de aici, nu se mai duce nicăieri. Intenționase cei drept să se retragă până la Croazii, să încerce să descopere de acolo, de pe faleza înaltă, stânca pe care s-a salvat atunci și să mai vadă odată spitalul în care s-a trezit la viață după cumplitul accident, dar apucase să amâne această excursie de pe o zi pe alta, ca în cele din urmă să renunțe la ea cu totul. În definitiv, de ce să meargă acolo ca să reînvie un trecut îndepărtat? Odihnească-se în bine meritata-i uitare. În anumite clipe, lasă cartea pe genunchi și, privind înainte, vede de fiecare dată prezentul și viitorul ei. Pe micuța Martina, strigând și jucându-se în nisip, concentrată toate asupra unor dificile probleme de construcție, care umplu întru totul orizontul copilăresc. Soarele, înălțându-se spre zenit, ispitește. Martina iese din cort și se întinde pe nisip. Soarele o frige și o prăjește cu razele sale fierbinți și picuri mici de sudoare încep să îi se brobonească pe pielea aproape bronzată. Absorbe cu toți porii căldura dezmierdătoare și strălucirea aurie. Din când în când, câte o adiere răcoroasă o face să se înfioare de atingerea voluptoasă, iar de sus, din azurul orbitor al cerului, îi asaltează ochii mii de scântei scăpărătoare, ploaie de foc a unor năluciri luminoase. Ce-i lipsește? Închide ochii și, în singurătatea unui clar obscur nedefinit, ce tresare sub ploapele ei, se scufundă în ea însăși. Din toată lumea, n-a mai rămas decât ecoul îndepărtat al valurilor stârnite în larg, care apoi, într-o alternanță ritmică, neîntreruptă, gonesc spre țărm, ținându-se de mână ca îndrăgostiții. E oare fericire trăirea ei de acum? Buzele Martinei zâmbesc, ușor melancolic, ușor amar. Mai are și acum un corp tânăr și frumos. Simte și gândește într-un chip nou și adânc și n-are cu cine să împartă toate astea.
Uneori brațele ei sunt îndurerate de dorința de a cuprinde. Pe cine? Ce? Nu pe Toman, nici pe Caral nu-l dorește, ci o legătură prietenească de nădejde, o legătură trainică cu un bărbat puternic, echilibrat, cu șira spinării dreaptă, care, dacă e singur ca ea, să semene unui cerc neîncheiat. Dar e oare cu putință să întâlnești în viață, mai mult decât odată, un om care să-ți fie mai aproape și mai indispensabil decât toți ceilalți? Un om pe care să-l accepti așa cum e, cu toate calitățile și defectele lui, și pentru care să fii în stare să dai din tine tot ce-i mai bun? Mai mult decât odată? În definitiv, eu n-am întâlnit încă un asemenea bărbat. Mie nu mi s-a oferit încă prilejul de a da din mine tot ce-i mai bun. Și atunci, ce sunt eu? Un orb care trece prin viață fără ecou. Ori, dimpotrivă, un om care dispune de capacitatea de a distinge chiar de la distanță înrudirea și îmbinarea armonioasă a două destine. Are sentimentul că încă nu s-a dezvăluit în felul ei și pe deplin, că e încă o floare închisă, care abia așteaptă clipa glorioasei sale înfloriri. Și cu câtă sete dorește această clipă. Undeva în straturile cele mai adânci ale sufletului ei se răspândește deodată ecoul puternic al spaimei. Gata, ajunge. Martina sare în sus, de parcă ar vrea să scape de ea însăși. Își scoate la iuțeală sandalele și alergă spre apă, săltând ușor de pe un vârf pe altul. Picioarele abia îi se afundă în nisipul bătătorii de valuri. Apa rece stropește în jurul ei și îi șuieră mânios printre genunchi. Presiunea sporește. Marea se opune încercând să respingă asaltul și își încordează trupul în strânsoarea puternică a apei și, înotând voinicește, se îndreaptă spre stânca ce răsare abrupt din valuri, ispitind la sărituri spectaculoase. Se cațără până în vârf, la 2-3 metri deasupra lingușitoarei tălăzuiri înspumate, se îndreaptă din șale, trupul frumos, bine făcut, se înalță zvelt în spațiul albastru strălucitor, o bătaie sprintenă și, înscriind în aer o curbă aproape perfectă, mlăbiosul trup cade în apă. Câteva clipe se mai scufundă cu ochii deschiși în adâncul cu sclipire de smarald, apoi o zvâgnire bruscă a picioarelor, mâinile țâșnesc în sus și Martina răsare la suprafață în bătaia soarelui. Trage adânc în piept aerul proaspăt și în clipa următoare, înotând cu mișcări puternice, își croiește drum spre larg. Se îndepărtează. Oamenii și corturile de pe plajă nu mai sunt acum decât niște puncte micuțe, iar țărmul pare o panglicuță galbenă tivită de albul spumei. Departe, în jurul ei, nimic decât jocul sprințar cu pâlpâiri sclipitoare al valurilor. O lume tainică, trăind în felul ei aparte. Strecurându-se înainte prin apa călduță, se simte parcă plămădită din aluatul încrederii în sine. Și deodată își amintește. În tren a cunoscut un inginer francez, numele nu-l mai știe. Se întorcea din vacanță în niște ținuturi pustite de război din provincia Champagne, a căror refacere o dirija. Îi vede și acum ochii strălucind de bucurie și orgoliu și aude vocea puternică plină de încredere în sine. Construim poduri, șosele, case, sate, orașe, ameliorăm terenuri agricole, refacem viile, sădim pomi, construim, madame, construim. Martina se întoarce pe spate și își spune în sinea ei, în timp ce valurile o leagănă ușor. Opera înnoirii, sigur că da. Inginerul acela nici n-a bănuit cât de bine l-a înțeles. Sigur că da, renașterea din ruine la o viață nouă. Și ea a înfăptuit o asemenea operă măreață de înnoire, în ea. În ea, repetă mereu Martina, spintecând din nou apa. Acum profită de flux și se lasă purtată de valuri înapoi spre țărm. În culmea veseliei duce o luptă aprigă cu valurile ce se rostogolesc de pe plajă, de parcă marea n-ar vrea să o lase să iasă. De 2 ori e azvârlită înapoi, dar nu se lasă. Prinde cu iscusință ritmul valurilor, alunecă pe ele la momentul potrivit. Ajunge într-un loc mai puțin adânc și se proptește în nisip, împotrivindu-se unui nou asalt. Și pornește spre mal, strălucind toată de bucurie.
Apa în jurul ei scade și o dezgolește drăgăstos. Nisipul încălzit îi se lipește de piele și îi se prelinge prelung printre degete. Nu, niciodată n-a fost atât de mulțumită și nu s-a simțit atât de fericită ca acum, când, peste frumusețea acestei zile însorite, răsună în întâmpinarea ei râsul micuței Martina, râs ce se revarsă în cascade din trăsurica trasă de doi măgăruși. Pășește spre ea cu brațele desfăcute, plină de încredere și însuflețită de o dragoste nețărmurită, față de copil și față de viață. Stă îngândurată pe balconul ce dă spre camera ei. Ziua se apropie de sfârșit. Marea se întunecă, mângâind țărmul cu valuri blânde, ce se retrag alunecând domol pe nisipul neted. În stânga și în dreapta, la Pornișe și Croazii, farurile au început să pâlpâie. Doar cerul mai sclipește încă, asemenea unui transparent uriaș, străpuns de departe de o lumină calmă și umedă. Nu multă vreme însă, căci lampa magică a nopții se aprinde încet peste pământul mirosind încă a soare de iulie. Dinspre cazinou răzbate acordurile orchestrei, un freamăt nedefinit de sunete ce se contopește cu muzica monotonă a mării. Martina suspină îndelung, farmecul neobișnuit al clar-obscurului violaceu, marcând hotarul dinspre ziua și noapte, îi se revarsă în suflet ca un torent binefăcător. Pe cer, stelele țâșnesc una câte una, presărând bolta cu pulbere de diamant. În depărtare, farurile prind puteri și împroașcă luciul apelor, cu săgeți din ce în ce mai lungi și mai ascuțite. Timpul trece, destinul se schimbă. Vine noaptea, împlinind spațiul imens cu jocul vrăjit al minunilor sale luminoase, și Martina, față în față cu splendoarea de vis a cerului nocturn și a mării, simte deodată că a ajuns din nou la începutul lucrurilor, aici, în acest loc unde păcatul a fost început și unde, după toate aparențele, e împăcată cu soarta ei. A fost totuși bună presimțirea care a adus-o aici. Are 26 de ani și viața nu se poate sfârși la această vârstă. Nu, ar fi o pedeapsă nedreaptă și nemeritată, acum când în rădăcinile ființei sale circulă o sevă nouă, proaspătă, dornică de viață. Și în acest ceas, cel mai liniștit al vieții în care inima ei își pune pentru întâia oară la încercare aripile însănătoșite și setea lor nestăvilită de a-și lua din nou zborul, ceva, ca o stea lucitoare, se desprinde de pe cer și coboară spre ea, strălucind din ce în ce mai puternic, până când lumina pătrunde în fântâna adâncă a sufletului ei, stâlnind pe fundul apei licărul unei speranțe nou-născute și indestructibile. Și pe neașteptate Martina se aprinde toată ca o torță și arde în flacăra unui singur gând acaparator. Dacă acum m-ar îndrăgi cineva, m-ar iubi numai pentru mine și pentru nimeni alta. Pe mine cu adevărat, pe mine, căci de acum încolo numele sau altceva n-ar mai avea nicio importanță. Pe Martina o va iubi, pe adevărata Martina. Și pe aceea care s-a născut din nou în copilul meu, și pe aceea care a înviat în mine. Gândul acesta răsună în jurul ei și în ea ca un vuiet de orgă, ca un început de marș spre o țintă nouă. Se ghemuiește toată în ea, iar inima, înăbușindu-și bătăile, se concentrează într-o atentă ascultare, înconjurată de căderea imaterială a timpului, prin adâncurile albastre ale nopții. Muzica îndepărtată a amuțit. Opera reînnoirii? Da, da. Pași ușori pe nisip. Supunându-se unei porunci lăuntrice, Martina se ridică de pe scaun și se apleacă peste balustrada balconului. O umbră nedefinită se mișcă pe hotarul dintre uscat și mare, ceva asemănător unei siluete cunoscute. Își înalță brațul și, fără voie, îi flutură din mână. Și iată, umbra aceea înaltă și zveltă, umbra aceea nedefinită, îi răspunde. Apoi dispare în apa mării. O mare certitudine ușurătoare îi cuprinde inima. Unde a plecat? Știe, acolo de unde a apărut de data asta pentru ultima oară, ca să-i dea de veste că vinovăția ei a fost răscumpărată cu atâta suferință. Sfârșit.